După moartea bruscă a soțului ei iubit, Tatiana a simțit că lumea ei s-a prăbușit. Cum va putea să trăiască fără Serghei? 15 ani au fost nedespărțiți, au devenit un întreg, s-au iubit profund. Și acum, ea a rămas singură. De fapt, nu chiar singură. Lângă ea era fiica, Daria, care avea 12 ani și care semăna foarte mult cu tatăl ei. Totuși, viața fără Serghei părea acum gri și lipsită de bucurie. Tatiana simțea că, odată cu moartea soțului, a pierdut o parte din ea însăși. Dar, cu toate acestea, viața continua, fiica creștea, trebuia să aibă grijă de ea, iar Tatiana a fost nevoită să se adune. Deoarece soțul a fost întotdeauna principalul susținător financiar, după moartea lui, situația materială a familiei s-a deteriorat brusc. Tatiana câștiga puțin, iar acum o mare parte din venituri se ducea pe facturile de utilități. Trebuia să o crească pe Daria. Tatiana nu dorea ca fetița să se simtă defavorizată după moartea tatălui. Toate prietenele Daria proveneau din familii destul de înstărite. De asemenea, ea și Serghei nu au fost niciodată săraci, așa că fetița era obișnuită cu confortul. Era obișnuită cu lucruri bune, produse de calitate. Tatiana nu a economisit niciodată la mâncare, cumpărând întotdeauna cele mai bune produse. Dar acum a realizat cu groază că multe dintre lucrurile la care erau obișnuiți erau acum inaccesibile pentru ea și fiica ei. Nu aveau economii. De fapt, aveau, dar cu puțin timp înainte de moarte, soțul împrumutase bani unui verișor. Acesta a cerut insistent ajutor financiar pentru a-și deschide o afacere, promițând că va returna totul în termen de 1 an. Serghei nu a putut să refuze. Era o persoană bâlândă, care nu știa să spună nu. Așa că Artiom a profitat de bunătatea fratelui. Când Serghei a murit și Tatiana a menționat datoria, Artiom a ridicat din umeri, spunând că nu are bani acum, dar că va returna totul când va avea ocazia. Când va fi aceasta, nu a precizat. Curând, Tatiana a descoperit că Artiom îi blocase numărul de telefon și că soția lui, Larisa, a făcut la fel, rupând toate legăturile cu Tatiana. În trecut, femeile erau, dacă nu prietene, măcar cunoscute. Se comunicau, se sunau, împărtășeau bucuriile și tristețile. Desigur, Serghei nu a luat nicio promisiune scrisă de la frate, nici măcar nu i-a trecut prin minte, fiindcă avea încredere în cei apropiați, neputând să-și imagineze că viața lui se va sfârși curând și că Artiom va profita de asta, lăsând-o pe Tatiana și pe Daria fără nimic. Tatiana a fost nevoită să se îndatoreze pentru a-i oferi soțului o înmormântare demnă. A realizat că nu mai putea face nimic, că nu va vedea niciodată aci bani și că nu avea puterea sau dorința de a se certa și de a-și face nervii răi. Acum, putea să se bazeze doar pe ea însăși. Părinții soțului, cu care a avut întotdeauna o relație bună, au murit cu 3 ani în urmă, iar Serghei a fost singurul și tardivul lor copil. Cu mama ei, Tatiana nu se înțelegea prea bine. Femeia trăia de câțiva ani în alt oraș, împreună cu familia fiicei sale mai mari. Inga, mama și sora ei practic nu comunicau cu Tatiana, limitându-se la urări formale de sărbători. Anna Lvovna, mama Tatianei, avea un caracter greu. Era o femeie autoritară, care dorea ca totul să fie așa cum decide ea. A preferat să-și găsească singură soți pentru fiicele sale. Dacă Inga a ascultat-o și s-a căsătorit cu omul pe care mama ei l-a prezentat, Tatiana a refuzat categoric această idee. A respins-o pe Leonid, fiul unei prietene a Annei Lvovna, spunându-i mamei că își va construi singură viața personală. Anna Lvovna s-a supărat foarte tare, iar de atunci relația cu fiica ei a fost tensionată, deși au trecut mulți ani. Când Serghei a murit și Tatiana a anunțat-o pe mama și pe sora ei, mama, în loc de sprijin și cuvinte de consolare, a spus că totul se datorează faptului că Tatiana a ascultat-o cândva. Dacă te-ai fi căsătorit cu Leonid, acum totul ar fi fost bine. El s-a descurcat excelent. Dar tu ai decis că ești mai deșteaptă decât mine. Așa că acum culegi roadele prostiei tale. Cine te va mai vrea acum la 37 de ani, cu o fiică adolescentă? Niciodată nu mi-a plăcut acest Serghei al tău. Am simțit că nu vei avea o viață lungă și fericită cu el. De fapt, mama, am fost foarte fericită cu el. Cum poți spune așa ceva? L-am pierdut pe soțul meu. Ai putea să-mi arăți măcar un pic de compasiune, să mă susții, dar tu mă aduci aminte de vechile supărări. De asemenea, nu era nimic de supărat. Aveam dreptul să-mi leg viața de omul pe care îl iubesc,
nu de cel pe care tu voiai să mi-l alegi. Cuvintele mamei au rănit-o profund pe Tatiana. Nu se aștepta ca aceasta să fie atât de crudă. Ei bine, spune-mi acum cum ai fost fericită. Ai găsit un bolnav? Cei sănătoși nu mor la 42 de ani. Tatiana nu a vrut să continue această conversație neplăcută și lipsită de sens. I-a spus pa și a închis, hotărând că nu o va mai suna niciodată pe mama ei. Se părea că, odată cu vârsta, caracterul Annei Lvovna devenea din ce în ce mai insuportabil. De unde atâta ură și cruzime în ea? Înțelegând că nu poate aștepta sprijin de la nimeni, Tatiana s-a gândit cum va trăi ea și fiica ei mai departe. Singura soluție pe care o vedea era să găsească o altă sursă de venit. Și pentru asta trebuia să-și găsească un al doilea loc de muncă. Atunci, colega ei, Liudmila, i-a povestit despre o cunoscută de-a ei care se ocupa cu curățenia apartamentelor pentru oameni înstăriți. Și câștiga foarte bine, spunea Liudmila. Clienții erau adesea generoși, plătind chiar mai mult decât se convenise inițial. Valia a reușit să strângă bani pentru o vacanță în străinătate și s-a îmbrăcat mai bine și-a cumpărat o haină din nurcă. Tatiana s-a arătat interesată. De ce nu ar încerca și ea? Oricum, știa să facă ordine și îi plăcea. Apartamentul ei era întotdeauna strălucitor de curat. Nu putea suporta dezordinea. În plus, știa multe trucuri despre cum să scape de cele mai dificile pete, fără a folosi produse chimice agresive. Toate aceste trucuri i le-a învățat cândva soacra ei. Femeia era o gospodină desăvârșită. Și pentru curățenie prefera să folosească produse naturale. Soțul ei era alergic. La sfârșitul zilei de lucru, Tatiana s-a dus la Liudmila și a întrebat-o cum își găsesc cunoscuții clienți. Valia se ocupa de asta de mult timp. Oamenii o cunosc, o recomandă prietenilor lor. Așa se face publicitate. De ce întrebi? După moartea lui Serghei, ne descurcăm greu eu și Daria. Știi bine ce salariu am. Fata crește, nu apucă să poarte hainele, că deja devin mici. La fel și cu încălțămintea. Și noi ne-am obișnuit cu confortul. Acum trebuie să economisim la tot. Ascultă, hai să-ți dau numărul Valiei. Ea a spus recent că are multe doritoare să o ajute, dar nu se descurcă. A început să refuze. Așa că cred că te va ajuta. E o persoană foarte prietenoasă și bună. Și eu voi spune câteva cuvinte despre tine. Am fost la tine acasă. Am văzut cum strălucește totul. Oh, Liudmila, îți mulțumesc. Îți voi fi foarte recunoscătoare. Nu pentru ce, Tatiana. Mă bucur să ajut. Notează numărul. Întorcându-se de la muncă seara și pregătind cina, Tatiana a sunat-o pe Valentina. Aceasta era deja la curent și aștepta apelul ei. Liudmila mi-a vorbit despre tine. Îmi pare rău pentru durerea ta. Eu sunt văduvă de 6 ani. De fapt, copiii mei erau deja mari când soțul a murit. Dar tu trebuie să-ți crești și să-ți educi fiica. Desigur, te voi ajuta. Îți voi da numărul unei femei care caută o ajutoare pentru gospodărie. E doar curățenie de făcut câteva zile pe săptămână. Exact ce ai nevoie, Tatiana. Nu te gândești să renunți la locul tău de muncă principal? Deocamdată nu plănuiesc. Da, mi-ar fi convenabil să fac curățenie în apartamente în weekenduri și seara, dacă clienții sunt de acord. Cred că vă veți înțelege. Scrie numărul. Hărțuitoarea se numește Oxana Valerievna. Poți să-i suni chiar acum. Spune-i că ești de la mine. Tatiana a procedat așa. S-au înțeles că sâmbătă va merge la Oxana Valerievna să se cunoască, iar dacă amândouă vor fi de acord, poate începe și munca. Tatiana spera foarte mult că totul va merge bine. Astăzi, Daria i-a spus că în vacanța de toamnă clasa ei va merge într-o excursie. Și ea ar vrea să meargă, dar înțelege că acum le este greu cu banii, așa că va renunța la excursie. Având în vedere autobuzul, excursia, prânzul la restaurant, suma era destul de mare. Voi găsi eu o soluție, a promis mama, înțelegând cât de mult își dorește fiica să meargă. Sâmbătă, Tatiana i-a pregătit Daria un mic dejun și i-a spus că acum va pleca în treabă. A fiert o supă, să o reîncălzească singură, dacă nu se întoarce la prânz. Desigur, m-am obișnuit. Dar unde pleci? Poate că acum voi avea un alt loc de muncă. Cel puțin, așa sper. Oh,
Ce fel de muncă? Ajutoare pentru gospodărie. Adică, să fac curățenie în apartament altora? Da, Daria, exact așa. Mama, faci asta din cauza mea, nu-i așa? Din cauza excursiei mele? Ei bine, ți-am spus că pot să nu merg. Înțeleg totul. Tata a murit. Acum suntem săraci. Dar nu vreau să lucrezi ca menajeră din cauza mea. Daria, nu voi fi menajeră. Este o muncă ca oricare alta. Cineva trebuie să facă ordine pe stradă, nu-i așa? Pentru asta există un îngrijitor. Cineva face curățenie în birouri, în magazine. Este o muncă care este plătită. Iar eu voi ajuta alți oameni să facă ordine în casele lor. Ei îmi vor plăti pentru asta. Dacă nu-mi va plăcea ceva, pur și simplu voi renunța la această muncă. Bine, mama, am înțeles. Nu te îngrijora, te voi ajuta acasă. Mulțumesc, draga mea, și așa mi ești de ajutor. Dar acum voi ajuta și mai mult. Vei fi obosită cu 2 locuri de muncă. Mulțumesc, fetița mea. Ce m-aș face fără tine? Tatiana a îmbrățișat-o pe fiica ei. Mă voi pregăti. Dacă e ceva, sună-mă. După o oră, Tatiana se ocupa de curățenia apartamentului Oxanei Valerievna. Stăpâna s-a dovedit a fi o femeie plăcută și binevoitoare. Părea că avea în jur de 46 de ani. A spus că înainte se descurca singură cu gospodăria, deoarece nu a mai lucrat de mulți ani și avea suficient timp liber. Când soțul meu a început să aibă succes, m-am angajat. Dar a fost dorința lui. Eu nu am contestat. Atunci, cel mic a început clasa 1, iar școala era departe, așa că îl duceam și l-aduceam de la școală. Apoi am cumpărat acest apartament mare. În trecut, ne înghesuim cu 2 copii într-un apartament cu o cameră. Acum sunt deja mari. Fiecare are familia lui. Eu sunt deja bunică de 2 ori. Serios? S-a mirat Tatiana. Arătați atât de tânără. Ei bine, câți ani credeți că am? Vorbiți sincer. Dacă e ceva, nu mă supăr. La 45. Nu-i așa? Eu am 52. N-aș fi crezut niciodată. Mulțumesc. Am grijă de mine. Și genetica e bună. Mama mea arăta întotdeauna mult mai tânără. Așa că, înainte, mă descurcam singură cu totul. Dar recent am căzut prost pe stradă. Nu părea nimic grav. M-am consultat. Doar o contuzie. Dar acum genunchii au început să mă doară. Soțul mi-a spus să-mi găsesc o ajutoare. Cu gătitul mă descurc perfect, dar cu curățenia e mai greu. Așa că, Tatiana, îți voi fi recunoscătoare pentru ajutor. Nu te voi dezamăgi cu banii, nu-ți face griți. Suma pe care Oxana Valerievna a numit-o a fost mult mai mare decât se aștepta Tatiana. Asta a bucurat-o foarte mult. Și a început curățenia cu mult entuziasm. Când a terminat, stăpâna a invitat-o la masă. Tatiana a vrut să refuze, dar invitația a fost atât de sinceră, încât nu a vrut să o supere. Tatiana, povestește-mi mai multe despre tine, a cerut Oxana, turnând ceai în cești de porțelan simpatice. Am înțeles că aveți nevoie de bani suplimentari. Da, după moartea bruscă a soțului, eu și fiica mea ne descurcăm greu. Salariul meu este mic, așa că a trebuit să caut un al 2-lea loc de muncă. Tatiana i-a povestit totul Oxanei, cât de greu i-a fost să accepte plecarea soțului iubit și să învețe să trăiască fără el. Oxana a ascultat cu mare atenție, iar în ochii ei se citea compasiune. Tatiana însăși a fost surprinsă că s-a deschis atât de mult în fața unei persoane pe care o vedea pentru prima dată. Dar, dintr-un motiv oarecare, Oxana a reușit să o facă să se simtă confortabil și binevenită. Avea senzația că se cunosc de mulți ani. Tatiana a reflectat cu tristețe că nu a avut niciodată astfel de conversații sufletești cu mama sau cu sora ei. Se înțelegea bine cu Larisa, soția verișorului lui Serghei. Dar după povestea cu banii pe care Artiom nu avea de gând să-i returneze, comunicarea lor s-a încheiat. Îți mulțumesc că m-ai ascultat. Și eu, Tatiana, îți mulțumesc pentru curățenie și pentru companie. Îmi ești foarte simpatică. Deși ne-am cunoscut doar astăzi, am realizat deja că ești o persoană bună și onestă. Mă bucur că tu mă vei ajuta. Și dacă nu te deranjează, te voi recomanda prietenilor mei. Nu mă deranjează. Îți voi fi foarte recunoscătoare.
Am nevoie de bani. Ieșind pe ușă, Tatiana s-a întâlnit cu un bărbat înalt și atrăgător, care s-a dovedit a fi soțul Oxanei. Grigore, aceasta este Tatiana, ți-am vorbit despre ea dimineață. Tatiana, acesta este Grigore Andrivici, soțul meu. Foarte plăcut. La fel. Și Tatiana, după ce s-a despărțit de gazde, a plecat acasă. Se întorcea acasă într-o stare de spirit excelentă. I se părea că viața ei și a Daria începe să se îmbunătățească treptat. Miercuri seara va merge din nou la Oxana Valerievna, iar atunci va avea suma necesară pentru a plăti excursia fiicei sale. Dacă vor apărea și alți clienți, va fi și mai bine. Poate că va reuși chiar să pună deoparte pentru o vacanță. Tatiana nu dorea deloc ca fiica ei să petreacă toate vacanțele de vară acasă. Dorea măcar să scape la mare pentru câteva săptămâni. Iată că aproape 2 luni Tatiana s-a ocupat de curățenia apartamentelor, iar situația lor materială s-a îmbunătățit vizibil. Oxana Valerievna, așa cum promisese, i-a recomandat-o pe Tatiana 2 prietene de ale ei, care, la fel ca ea, au fost mulțumite de munca Tatianei. Cu Oxana a avut o relație excelentă, chiar, se poate spune, prietenoasă. Se comunicau cald, iar Tatiana rămânea adesea la gazda ei pentru o ceașcă de ceai. Cu soțul Oxanei, Grigore, Tatiana se întâlnea rar. Oxana încerca să o invite pe ajutoare în momentele în care el nu era acasă. Soțul muncea mult și adesea întârziase. Tatiana știa că Oxana îl iubește foarte mult. Întotdeauna vorbea despre el cu multă dragoste și admirație. Grigore era foarte frumos. Ne-am cunoscut când eu aveam 20 de ani, iar el 21. Tocmai se întorsese din armată. Era foarte frumos. Ei bine, desigur, și acum este un bărbat atrăgător. Dar în tinerețe era pur și simplu splendid. Multe femei erau îndrăgostite de el. Dar el m-a ales pe mine. Ne-am căsătorit după 1 an. Așa că suntem împreună de mai bine de 30 de ani. Lasă-mă să-ți arăt fotografiile noastre. Sunteți un cuplu foarte frumos. Tatiana a privit fotografiile de nuntă ale Oxanei și Grigore. Atunci erau frumoși. Și acum sunt. Îți mulțumesc, Tatiana. Am încercat întotdeauna să fiu nu doar o soție bună, ci și un prieten și un sprijin pentru soțul meu. Poate că acesta este secretul vieții noastre lungi și fericite împreună. Știi, noi nu ne-am certat niciodată serios. Sigur, au fost unele neînțelegeri, dar nu am avut niciodată o ceartă serioasă. Și noi am trăit foarte bine împreună. Tatiana a simțit cum lacrimile îi vin în ochi. Își amintea din nou de Serghei și de viața lor fericită împreună. Tatiana, îmi pare rău. Cred că sunt o egoistă groaznică. Îți povestesc despre fericirea mea de familie, fără să mă gândesc că te-ar putea răni. Te rog să mă ierți. E în regulă, Oxana Valerievna, nu ai de ce să te scuzi. Așa, pur și simplu, am fost copăleșită de amintiri. Dar eu sunt foarte fericită pentru tine. Sunteți un cuplu minunat. Sper să aveți parte de tot binele în continuare. Odată, după muncă, Tatiana s-a dus la un centru comercial. Se apropia anul nou și voia să găsească un cadou pentru fiica ei. În centrul comercial era aglomerat, iar brusc, în mulțimea care se grăbea, Tatiana l-a observat pe soțul Oxanei. Bărbatul nu era singur, ci cu o brunetă frumoasă, care părea că are cel mult 30 de ani. Ea îl ținea de braț și îi povestea ceva cu entuziasm. Văzând această pereche, Tatiana a rămas șocată, nevenindu-i să creadă. Nu cumva soțul Oxanei are o altă femeie. Părea așa, deoarece cei doi arătau ca o pereche îndrăgostită. Deși nu era în stilul ei, Tatiana a decis să-l urmărească pe soțul clientei sale și pe frumoasa sa însoțitoare. De ce face asta? Nici ea nu știa, dar se prindea că și-ar dori foarte mult să greșească. Poate că această tânără femeie este o rudă pentru Grigore Andrivici? Poate o nepoată? Sau poate o noră? Au un fiu, care are deja o familie, copii. Cine știe, poate Grigore s-a întâlnit cu nora lui. Și se pregătesc împreună pentru o surpriză pentru cineva drag. Ar fi vrut să creadă asta, deoarece în fața ochilor îi stătea fața Oxanei, care vorbea cu multă dragoste despre soțul ei și despre viața lor fericită împreună. Ce lovitură ar fi fost pentru ea să afle că soțul o înșală! Dar cu cât Tatiana îi urmărea mai mult, cu atât mai mult își dădea seama că lângă el nu era o rudă. La această femeie,
El simțea cu siguranță sentimente care nu erau deloc prietenești sau de rudenie. Urmărind-i, Tatiana a văzut cum bărbatul și tânăra au intrat într-un butic de bijuterii, iar acolo s-a îndreptat imediat spre ei o vânzătoare. Totul a devenit clar. Grigore Andrivici a decis să-și răsfețe amanta cu un cadou scump. Tatiana s-a simțit dezgustată. Ce îi lipsește? O așteaptă o soție fidelă și grijulie, care arată foarte bine și este cu mult mai tânără decât vârsta ei. Dar nu, s-a lăsat atras de o tânără. Oare toți bărbații sunt așa? La un moment dat încep să înșele. Tatiana nu s-a gândit niciodată la asta înainte, iar în dragostea și fidelitatea lui Serghei nu a avut niciodată îndoieri. Dar nici Oxana nu are îndoieri în privința lui, iar el face așa ceva. Tatiana s-a simțit jignită pentru clienta ei, cu care a avut o relație caldă. Și câte femei, s-a gândit ea, așteaptă cu devotament soții lor de la muncă, se îngrijesc de ei, le pregătesc cine delicioase. Și în acest timp, soțul iubit își petrece timpul cu o altă femeie. Mizerabil! Stând un timp în fața ușii buticului de bijuterii, Tatiana s-a dus la treburile ei. Dar starea de spirit îi era stricat. Nici nu se aștepta că ceea ce a văzut o va întrista atât de mult. Și totuși, trebuia să cumpere un cadou pentru Daria. Femeia nu avea prea mult timp liber. Pe lângă locul de muncă principal, acum lucra și ca ajutoare în gospodărie în 3 familii. Și, cum a ajuns astăzi în centrul comercial, nu putea pleca fără un cadou. A intrat într-un magazin de îmbrăcăminte și a ales pentru Daria un cardigan strălucitor. Era sigură că fiicei ei va plăcea. Și, îndreptându-se spre casă, a auzit o voce masculină care i s-a părut familiară. Tatiana s-a întors și l-a văzut pe Grigore Andrivici în compania aceleași brunete. S-a întors imediat și a făcut că se uită la pantofi pe rafturi, dar asculta conversația dintre Grigore și însoțitoarea sa. Îți sunt atât de recunoscător pentru fiica noastră. Vera, soția mi-a născut băieți minunați, dar eu am visat întotdeauna la o fetiță. Este atât de frumoasă. Seamănă foarte mult cu mama mea. Dar e păcat că Vera nu te vede atât de des pe cât ne-am dori, a răspuns bruneta. Natalia, nu începe din nou. Am discutat deja asta de multe ori. Ai fost de acord. Nu pot să plec de la Oxana. Ne leagă prea multe. Iar băieții nu vor înțelege. Am fost mereu un exemplu pentru ei. Dar noi, cu Vera, nu suntem familia ta? A întrebat însoțitoarea lui cu supărare. Și voi sunteți familia mea. O familie secretă. Te iubesc foarte mult. Și pe Vera, încerc să vin la voi de fiecare dată când pot. Îi mulțumesc Oxanei care are încredere în mine și nu se îndoiește niciodată. Dar uneori mi se pare că o iubești mai mult pe ea decât pe mine. Vorbești mereu atât de frumos despre ea, cu atâta entuziasm. Natalia, suntem împreună de mai bine de 30 de ani. A fost alături de mine în acele vremuri când nu eram nimic. M-a susținut mereu. M-a ajutat. Îi datorez multe. A crezut în mine și m-a sprijinit. De aceea am reușit să am succes. A o părăsi pe Oxana ar fi o mare trădare. Așa s-a întâmplat că te-am întâlnit pe tine și avem o fetiță, soarele nostru. Mă simt rupt între datoria mea și dorința de a fi cu voi. Mereu. Dar deocamdată nu pot schimba nimic. Iartă-mă. Bine, hai să lăsăm asta. Înțeleg totul. Doar că mi-e din nou trist. Se apropie anul nou, iar tu nu vei fi din nou cu noi. Vera te va întreba, iar eu voi minți din nou că ești în delegație. Ea speră foarte mult că vei petrece anul nou cu noi. Îți pregătește un cadou. Natalia, nu-mi rupe inima. Dacă în alte zile mai pot să o mint pe Oxana, să găsesc un pretext pentru a ieși din casă, de anul nou este sacru. Ne adunăm întotdeauna ca o familie, băieții cu soțiile lor, nepoții. Nu pot să vin la voi, înțelege. Dar pe 2 ianuarie voi veni cu siguranță. Am deja un plan pentru ce voi spune. Sper să reușesc. Bine, Grigore, hai să mergem acasă. Voiam să cumpăr pentru Vera haine. În altă zi. Mă voi duce singură să cumpăr. Acum vreau să merg acasă. I-am promis că mă voi întoarce repede. Îți mulțumesc încă o dată pentru cadou. Cerceii sunt pur și simplu incredibili. Oh, Natalia, Natalia, de ce am eu, la bătrânețe, o asemenea fericire, o asemenea dragoste? Nu, Grigorie, nu exagera.
Nu ești deloc bătrân. Arăți minunat. Bine, hai să plecăm. Asigurându-se că Grigorie și Natalia au părăsit magazinul, iar ea a rămas neobservată, Tatiana s-a dus la casă, a plătit pentru cardigan și a ieșit din centrul comercial. Era și mai șocată. Se pare că Grigorie are o a doua familie, iar în ea crește o fiică. Mă întreb, câți ani are Vera? Dar, care e diferența? Oricum, se pare că Grigorie nu are doar o aventură cu această Natalia, ci că trăiește cu ea de mulți ani și se ascunde cu succes de soția sa. Tatiana s-a gândit la asta și imediat s-a miustrat. Gândea prea mult despre oamenii ale căror vieți nu o privesc deloc. Ce are ea? Are puține probleme ale ei. Câți oameni trăiesc în pânza minciunii? Unii conștient, ca Grigorie și Natalia, iar alții nici nu bănuiesc înșelăciunea. Și acum, iată, și ea, Tatiana, s-a trezit prinsă în această pânză. Și nu poate face nimic, nu are dreptul să se amestece în viața altora și să-i deschidă ochii Oxanei. Și ce va aduce asta? Oxana își iubește atât de mult soțul, o admiră atât de mult. Adevărul o poate distruge tot ce este atât de scump și sacru pentru ea. Nu, desigur. Tatiana nu va îndrăzni niciodată să-i spună clientei sale ceea ce a aflat din întâmplare. Dar cât de neplăcut este să porți în tine acest secret străin. Mami, salut! A exclamat vesel Daria când Tatiana a intrat în apartament. Salut, draga mea! Am îmbrățișat-o pe fiică. Am pregătit cina. Ești atât de deșteaptă. Eu sunt atât de flămândă. Atunci hai să te schimbi repede, să-ți speri mâinile și să ne așezăm la masă, iar eu voi pune masa. Eu nu am mâncat încă. Te-am așteptat. Ce m-aș face fără tine, comoara mea? A zâmbit Tatiana. Mami, vom pune bradul anul acesta? Desigur. De ce nu? Ei bine, doar că acesta este primul nostru an nou fără tata. M-am gândit că nu vom avea sărbătoare. Vom avea brad și o mică sărbătoare modestă. Cred că tata ar vrea să ne vadă fericite. Și eu cred la fel. Mami, și ți-am pregătit deja un cadou. L-am cumpărat cu banii pe care i-am câștigat eu. Dar unde ai reușit să câștigi? Tatiana s-a mirat și s-a alarmat în același timp, neputând să-și imagineze unde ar putea câștiga o fetiță de 12 ani. O ajut pe mătușa Ira. Pe vecina noastră? Tatiana se referea la Irina Vladimirovna, o femeie în vârstă care locuia cu ei pe aceeași platformă de etaj. Da, m-a rugat odată să merg la magazin. Și-a întors glezna. Nu mi-a fost greu. Am mers. Și mi-a dat niște bani. Desigur, am refuzat, dar mătușa Ira a spus că are bani, că copiii îi trimit. Așa că, dacă o voi ajuta din când în când, îmi va plăti. A spus că înțelege cât de greu ne este fără tata. Și că va fi ca o muncă pentru mine. Așa că, mama, acum sunt și eu cumva o ajutoare în gospodărie, ca și tine. Voi spăla vasele eu, tu odihnește-te, probabil ești obosită. Mulțumesc. Tatiana a sărutat-o pe fiică. Dar astăzi nu sunt foarte obosită, așa că eu voi spăla vasele. Și tu mai ai teme de făcut. Dar eu le-am terminat deja. Ce fată deșteaptă ai! Atunci hai să facem curățenie în bucătărie împreună, iar apoi să ne jucăm ceva. Tatiana era fericită că are o relație atât de bună și de încredere cu fiica ei. Daria creștea să fie o fetiță bună și empatică. Întotdeauna își împărtășea gândurile și grijile cu mama ei. Acest lucru era deosebit de valoros pentru Tatiana. Se străduia să fie nu doar o mamă bună pentru fiica ei, ci și o prietenă apropiată. Întotdeauna îi spunea lui Daria că poate să se adreseze ei pentru orice întrebare, cu orice problemă. Tatiana știa cât de dificili pot fi copiii în perioada adolescenței. Se temea foarte mult că ea și fiica ei se vor îndepărta una de cealaltă. Dar până acum nu se întâmplase acest lucru, fetița rămânea în continuare bună, calmă și prietenoasă. În ziua următoare, după muncă, Tatiana a mers la Oxana. Curățenia era puțină, iar când gazda i-a întins Tatianei banii, aceasta s-a mirat și a spus că suma este prea mare. Oxana Valerievna a obiectat că nu, Tatiana, nu te certa, mai ales că ai nevoie de bani. Consideră că este un mic bonus pentru munca ta diligentă. Sărbătorile se apropie, răsfață-te și pe tine și pe fiică cu ceva, iar mie îmi va face plăcere. Mulțumesc,
Oksana Valerievna, îți sunt foarte recunoscătoare. Tatiana, numește-mă doar pe nume, fără patronim. Chiar dacă sunt mai în vârstă decât tine, totuși, după vârstă, mai bine mă potrivesc ca soră mai mare, nu ca mamă. Desigur. Oksana. Bine. Arăți minunat. Mult mai tânără decât anii tăi. Îți spun sincer că aș fi fericită să am o soră ca tine. Chiar dacă am o soră mai mare, relațiile noastre, din păcate, nu se dezvoltă. Este foarte trist, Tatiana, iar eu nu am pe nimeni. Părinții au plecat de vreme din viață, nu am surori și frați. Dar am familia mea, soțul meu, de încredere și puternic. Și, desigur, feii mei, mândria mea. Și nepoții, pe care iubesc foarte mult, nu-mi pot imagina viața fără familie. Auzi, când a auzit despre soțul de încredere, Tatiana s-a gândit din nou cu tristețe la faptul că Grigorie își înșală soția, această femeie minunată și bună. Tatiana, s-a întâmplat ceva? Poate că am spus din nou ceva greșit? Ai devenit tristă? Nu, eu sunt bine. Nu putea să-i spun Oksanei că l-a văzut pe soțul ei cu amanta. Și nu doar cu amanta, ci cu mama copilului lui Grigorie. Asta, desigur, o va distruge pe Oksana și, cine știe, poate că în cazul ei este mai bine să trăiască în ignoranță. Probabil că ești obosită. Oksana a zâmbit. Poate să bem un ceai. Am preparat unul proaspăt, cu ierburi. Am cumpărat ieri un ceai nou. Hai să încercăm împreună. Mirosul este pur și simplu minunat. Nu voi refuza o ceașcă. A fost de acord Tatiana. Cu atât mai mult cu cât astăzi s-a eliberat mai devreme. Iată, minunat. Atunci hai să mergem în bucătărie. Astăzi am copt și chifle cu scorțișoară. Dacă îți plac, le poți lua cu tine, pentru fiica ta. Natalia și mama ei, Galina Antonovna, stăteau în bucătărie și vorbeau. Vera a adormit. Da, mama, doarme. Îngerașul nostru s-a obosit în timpul zilei. Mulțumesc, mama, că mă ajuți. Ce să faci, fiică? A exclamat Galina. Tu, Vera, ești cea mai scumpă comoară pe care o am. Te iubesc atât de mult, încât sunt gata să fac orice pentru voi. Știu, mami, fără tine nu aș fi reușit. Știi, când mă gândesc că nu am vrut nașterea ei, mă simt atât de rău. Mulțumesc că m-ai convins să păstrez copilul. Copiii sunt întotdeauna o fericire. Da, dar eu nu am vrut să fie așa. Am vrut o familie adevărată, iar în realitate ce am? Un copil de la un bărbat căsătorit, care nu va fi niciodată cu noi, nu se va căsători niciodată cu mine. Desigur, el ne asigură, a cumpărat un apartament, ne dă bani, are grijă de mine și de fiică, dar nu este asta. El nu va pleca niciodată de la soție. Și trebuie să mă împac cu asta. Iar Vera îl iubește atât de mult pe tată. Tot timpul întreabă de ce nu locuiește cu noi. Trebuie să inventez ceva, să-i spun că tatăl are un loc de muncă care îl obligă să doarmă undeva și că este în delegație. Ce mă mai enervează asta? Mama, vreau o viață de familie normală. Oh, Natalia, dacă ai ști cât de mult mă doare sufletul pentru tine. Vreau să fii fericită. Poate ar trebui să te desparți de Grigorie. Ești încă tânără, atât de frumoasă. Vei întâlni un bărbat care te va iubi și o va accepta pe Vera și vei avea o familie adevărată. Vei mai naște un copil. Mama, eu îl iubesc pe Grigorie, înțelegi? Nu sunt cu el din cauza banilor. Este inteligent, interesant, știe atât de multe. Este atât de bine lângă el, simți un număr puternic. Această diferență de 20 de ani nu mă deranjează deloc. Amintește-ți de romanele mele cu cei de aceeași vârstă. Iar Grigorie, el este minunat. Nu pot trăi fără el. De aceea suport această poziție umilitoare de amantă. Oh, draga mea, cât de greu mi este să văd suferințele tale. Și de ce Grigorie se ține atât de mult de soția lui? Au crescut deja copiii, ar fi putut să divorțeze. Nu știu, mama. Spune că o respectă, că îi datorează multe, pentru că nu era nimic când s-au cunoscut, a obținut totul datorită sprijinului ei. Spune că ar fi josnic să-și părăsească soția, iar copiii nu ar înțelege. Dar în ceea ce te privește pe tine, nu este josnic,
Și nici pentru Vera feii lui au crescut deja și au creat chiar și familiile lor, iar Vera crește fără tată. Și tu te mulțumești cu rolul de amantă. Ei bine, este corect? Nu, dar ce pot face? Grigorie a spus de la început că nu-și va părăsi soția. Familia pentru el este sacrosanctă. Sacrosanct. A strâmbat din nas Galina Antonovna. Dacă ar fi fost așa, nu ar căuta iubire în altă parte. Știu eu astfel de sfinți. Se comportă ca niște soți exemplari, iar ei umblă fără milă. Deci se poate ghici de ce Grigorie a început să înșele. Soția lui, Vadia, a început să aibă probleme, menopauză și toate celelalte, iar el este un bărbat puternic și sănătos, așa că și-a găsit o ieșire. Vrei să spui că Grigorie nu mă iubește și că este cu mine doar pentru că nu poate cu soția? Nu știu, fiică. Nu vreau să te supăr, dar dacă te-ar iubi cu adevărat, nu ar pleca? Ei bine, este ciudat totul. Nu știu, mama. Grigorie spune că mă iubește. Îi cred. Bine, bine. Ei bine, dacă te iubește, atunci ce să facem? Cum să-l împingem să plece din familie? Poate ar trebui să te întâlnești singură cu soția și să-i spui totul? Atunci ea îl va da afară pe ușă, iar el va fi cu voi. Nu, mama. Grigorie nu mi-ar ierta niciodată asta. Am vorbit despre acest subiect. Atunci aș distruge și familia lui și l-aș pierde și pe el. Așa că ce folos ar fi? În plus, nu este sigur că soția lui îl va da afară. Îl iubește foarte mult. De unde să știi? Pentru că este imposibil să nu-l iubești. Ah, Natalia, a clătinat din cap mama. Se pare că te-ai îndrăgostit cu adevărat. Dar nu-ți face gris, draga mea. Voi găsi o modalitate să te ajut. Voi inventa ceva. Nu vreau ca tu și Vera, micile mele sânge, să suferiți. Ultimele zile înainte de anul nou au fost foarte aglomerate și au trecut în grabă. Tatiana a muncit mult. Pe lângă curățenia apartamentelor, clienții ei i-au cerut ajutorul pentru a pregăti mâncăruri pentru masa de anul nou. Tatiana nu a refuzat. Dimpotrivă, s-a bucurat de ocazia de a câștiga și mai mult. Începuse deja să pună deoparte pentru vacanța de vară, deoarece promisese lui Daria că vara vor merge neapărat la mare. Oksana Valerievna nu a cerut ajutor cu gătitul, iar când Tatiana a venit la ea pe 30 decembrie, pentru a face ultima curățenie din anul care se încheia, i-a mânat un pachet mare cu cuvintele: Tatiana, permite-mi să fiu astăzi Moș Crăciun, sau Sneguroca, deci pentru aceasta din urmă nu mai sunt bună. Ei bine, ia aceste cadouri, iată pentru tine și fiica ta. Oksana, ai plătit deja mult mai mult data trecută, ai spus că este un bonus, iar acum mai sunt și cadouri. De ce? Mă simt atât de jenată. Tatiana, nu refuza, este din toată inima. De ce nu pot să bucur o persoană care mi este simpatică, dacă am această oportunitate? Și cel mai important, dorința. Aici sunt dulciuri, un set de cosmetice pentru îngrijire pentru tine, ceva pentru Daria. Sper că îi va plăcea. Îți mulțumesc. Tatiana a acceptat cadourile și s-a simțit frustrată că nu s-a gândit să cumpere ceva pentru Oksana. Trebuia să facă asta. Desigur, clienta ei înstărită avea tot ce îi trebuia, dar nu este vorba despre cadou, ci despre atenție. Vei fi tu și fiica ta de anul nou acasă sau veți merge în vizită? Da, vom fi acasă doar noi două. Nu avem unde să mergem. Te-aș invita cu drag la mine, Tatiana, dar înțelegi și tu. Da, desigur, înțeleg. Oksana, anul nou este o sărbătoare de familie. Vor veni copiii la tine, ca de obicei. Anul acesta doar fiul cel mic cu familia. Fiul cel mare cu soția și fiul a plecat în vacanță în străinătate. Știi, Tatiana, tu și Daria veniți la mine pe 2 ianuarie. Voi fi singură. Voi pregăti ceva gustos. Vom viziona un film bun. Vom socializa. Pe 2 ianuarie. Tatiana și-a amintit imediat cuvintele lui Grigorie Andrivic. Exact pe 2 ianuarie, el promisese amantei sale că va petrece ziua cu ele. Asta înseamnă că deja a inventat un pretext pentru a scăpa de acasă. Ei bine, da, pe 2. Grigorie are un nou partener de afaceri, l-a invitat la el în cabana de la țară, așa că voi fi singură toată ziua. Iar tu și soțul tău nu veți merge. Nu, ce spui?
Nu am ce căuta acolo. Va fi o companie pur masculină. Saună, bere, table, discuții de bărbați. Grigorie, desigur, m-a invitat să merg cu el, dar eu aș mur de plictiseală acolo. Știe și el foarte bine asta. M-a invitat pentru că de mult timp suntem un întreg. Ai așa multă încredere în soțul tău, Oxana, nu orice soție ar lăsa. Ei bine, desigur, am încredere, a zâmbit Oxana. Altfel cum? De ce să-mi leg viața de o persoană și apoi să-l torturez cu gelozia? Nici în tinerețe nu am fost gelos pe Grigorie, i-am avut încredere, iar acum cu atât mai mult. Și dacă te referi la firea lui, atunci asta nu se aplică soțului meu. El își iubește familia, nu s-ar cobor niciodată la o aventură. Așa că, Tatiana, veniți la mine în vizită? Voi coace prăjituri. Voi veni, a promis Tatiana, iar în sufletul ei s-a făcut din nou rău la gândul că Oxana nu bănuiește despre escapadele soțului ei iubit Grigorie. Între timp, în timp ce Oxana Valerievna trăia în ignoranță fericită, iar soțul ei continua să se întâlnească cu amanta, Galina Antonovna se gândea cum să-și ajute fiica. Era foarte îngrijorată atât pentru ea, cât și pentru nepoata Vera. Soțul Galinei a murit când Natalia avea doar 5 ani. De atunci, femeia și-a dedicat întreaga viață îngrijirii fiicei sale. Galina Antonovna nu avea ochi decât pentru ea. Și, desigur, ca orice mamă, dorea doar un singur lucru, ca Natalia să fie sănătoasă și fericită. Când în viața ei a apărut Grigorie, Galina a intrat în panică. Nu doar că era cu 20 de ani mai în vârstă, dar s-a dovedit a fi și căsătorit. Diferența de vârstă Galina Antonovna ar fi putut să o suporte cumva, având în vedere că Grigorie arăta foarte bine, era înalt, bine făcut, cu un chip foarte plăcut și tineresc. Arăta chiar mai bine decât unii de 35 de ani, care au reușit să-și crească burtile de bere și nu se îngrijesc de ei înșiși. Dar faptul că bărbatul avea o familie, o soție și copii adulți părea un obstacol serios în calea fericirii pe care Galina o dorea pentru fiica ei. A încercat să o descurajeze pe Natalia de la o relație cu un bărbat căsătorit, spunându-i că, dacă el nu intenționează să plece din familie, va trebui să fie mereu pe locul 2, să se mulțumească cu rolul de amantă. Dar Natalia nu voia să asculte nimic. Îi spunea că îl iubește pe Grigorie și că nu are nevoie de altcineva. Și mai bine să fie lângă el în rolul de amantă, decât să rămână complet fără el. Galina Antonovna a fost nevoită să se împace cu asta. A ghicit despre sarcina fiicei sale. Natalia nu voia să păstreze copilul și se înscrisese deja la medic pentru a întrerupe sarcina. Nu i-a spus nimic mamei, știind că aceasta va începe să o descurajeze. Natalia nu se simțea pregătită pentru maternitate. Înțelegea că chiar și faptul că ar avea un copil de la Grigorie nu l-ar determina să plece din familie. Într-o dimineață, Natalia a refuzat micul ei dejun preferat, apoi a fugit din bucătărie și s-a închis în baie. Mama a început să bănuiască că ceva nu este în regulă. A lipit urechea de ușă și a realizat că Natalia vomită. Femeia a ghicit imediat despre sarcină, iar când fiica a ieșit din baie, a întrebat-o direct despre asta. Natalia a încercat să nege, spunând că s-a îmbolnăvit de la ceva. De la ce ai putea să te îmbolnăvești? Crezi că nu știu ce înseamnă toxicoza? Și eu am trecut prin asta. Am fost însărcinată, nu? Am înțeles imediat. Cum te-a apucat greața? Natalia, nu mă ascunde, te rog. Eu sunt mama ta. Cea mai apropiată persoană. Bine, da, sunt însărcinată. Aștept un copil de la Grigorie. Numai că el nu știe despre asta. Și nu am vrut să-ți spun, pentru că am decis să nu nasc. Dar ai înnebunit? Cum adică să nu naști? Ai deja 26 de ani. E momentul să devii mamă. Dacă acum te decizi, poți rămâne fără copii pentru totdeauna. Ei bine. Și ce? Cum adică și ce? Nu fi nebună, fiică. Copiii sunt cel mai important lucru pentru o femeie. Bărbații vin și pleacă, dar copilul este cea mai apropiată ființă, sensul vieții. Mama, nu vreau ca Grigorie să creadă că vreau să-l leagă de copil. În plus, el oricum nu va pleca de la soție. Dar asta se va vedea. Poate că va pleca. Feii lui sunt deja mari. Chiar dacă nu va pleca, ce dacă? Vei avea un copil, iar eu voi avea un nepot sau o nepoată. Natalia, nu-ți lua păcat pe suflet, te voi ajuta în tot.
Galina Antonovna a reușit să o convingă pe fiică să păstreze copilul. Iar când s-a născut fetița, iar Natalia a ținut-o prima dată în brațe, a fost recunoscătoare mamei sale de 1000 de ori pentru că nu a lăsat-o să facă o greșeală irevocabilă. Sentimentele materne, care până atunci dormeau, au izbucnit în tânăra mamă cu o forță imensă. Acum nu-și mai putea imagina viața fără fetița pe care a numit-o Vera Grigorie. Aflând că Natalia așteaptă un copil, a fost inițial perplex. O aventură cu o femeie este un lucru, o poți încheia în orice moment. Cu totul altceva este un copil comun. Dar nu a îndrăznit să-i ceară amantei să facă avort. Numai că a avertizat-o imediat că nu va pleca de la soție și că nu-i va spune niciodată adevărul. Dar, desigur, o va ajuta pe Natalia să crească copilul. Când Natalia a născut o fetiță, Grigorie i-a cumpărat amantei un apartament. Era fericit că s-a născut tocmai o fetiță. Avea deja fii adulți și a vrut întotdeauna și o fiică. El și Oxana visau la un al treilea copil. Chiar au decis că dacă se va naște o fetiță, o vor numi Veraț, dar a treia sarcină Oxanei s-a încheiat cu un avort spontan, iar ea nu a mai putut rămâne însărcinată, iar apoi sănătatea și vârsta nu i-au mai permis. Când Natalia a anunțat-o pe Grigorie, după o ecografie, că vor avea o fetiță și că pot să se gândească la un nume, bărbatul a spus imediat că ar dori să o numească Veraț. Natalia nu s-a opus. Așa că tatăl a ales numele pentru Verai, el o iubea foarte mult și se străduia să vină la Natalia de câte ori avea ocazia. Bărbatul se simțea vinovat că trebuie să o înșele pe Oxana, această femeie minunată și bună, dar nu putea face nimic în privința asta. Știa că nu va avea niciodată curajul să plece de la soție, așa că nu avea altă opțiune decât să ducă o viață dublă. Galina Antonovna a realizat într-un moment că, dacă nu se va implica, totul va rămâne așa cum este acum. Natalia nu va deveni niciodată soția legală, iar Vera va avea un tată care vine să o vadă doar de câteva ori pe lună. Gândindu-se la asta, Galina Antonovna a decis că trebuie să se apropie de Oxana, soția lui Grigorie, și astfel să afle mai multe despre viața lor de familie, dar nu numai, să găsească slăbiciuni sau să obțină informații care ar putea fi utile. În general, trebuie să facă ceva, și cât mai repede. Nu mai avea puterea să privească suferințele Nataliei. Îi devenea din ce în ce mai greu să se împace cu faptul că bărbatul pe care îl iubea nu va fi niciodată lângă ea în sensul deplin al cuvântului. Anul nou Tatiana și Daria l-au întâmpinat împreună. Au împodobit bradul, au pus masa, s-au schimbat cadouri. Dar amândouă erau incredibil de triste că nu era lângă ele soțul și tatăl iubit. Grigorie, te îngrijorează ceva? A întrebat Oxana pe soțul ei când se pregăteau să se culce după întâmpinarea anului nou. Nu, Oxana, de unde ai luat asta? Mi s-a părut că ai fost toată seara cam gânditor, ca și cum nu ai fi bucuros de sărbătoare. Ți s-a părut, draga mea. Probabil că sunt doar obosit. Știi cât de mult am muncit înainte de sărbători? Știu, Grigorie, mi se pare că ar trebui să mai reduci din ritm. Ai substituți, dar îți place atât de mult să controlezi totul singur. Ei bine, cum altfel, draga mea, nu pot altfel. Mi se pare că, dacă reduc puțin controlul, totul se va destrăma. Ce să-ți spun? Tu știi foarte bine. Dacă nu ai fi tu și familia noastră, probabil că nu aș fi realizat nimic. Grigorie, ai realizat totul pentru că ești inteligent, determinat și puternic. Am avut mereu încredere în tine. Dar acum vreau să te odihnești mai mult. Anul a trecut și deja. Nu mai ești un băiat. Mă îngrijorez pentru sănătatea ta. Eu sunt bine. Îți amintești ce a spus doctorul? Analizele și tensiunea sunt perfecte. Așa că, Oxana, vom mai zbura. E prea devreme să îmbătrânim. Hai să dormim acum. Soțul a sărutat-o și s-a întors cu fața la perete, gândindu-se că îi devine din ce în ce mai greu să-și ascundă soției adevărata stare de spirit. Desigur, după mai bine de 30 de ani, Oxana l-a studiat bine. Ciudat că nu a bănuit până acum înșelăciunea din partea lui. Se pare că are prea multă încredere și îl iubește foarte mult. Iar el? Cum se simte el față de Oxana? Uneori îi se părea că o iubește atât pe ea, cât și pe Natalia, dar cu o dragoste diferită. Oxanei îi era infinit recunoscător pentru tot ce a făcut pentru el, recunoscător pentru viața lor de familie liniștită, pentru cei doi fii minunați, pe care îi creștea în principal ea. El a muncit tot timpul. Pentru casa confortabilă, răbdarea, grija. Oxana era o soție ideală. Și,
În plus, arăta întotdeauna minunat și avea grijă de ea însăși. Era o interlocutoare interesantă. Astăzi, când Grigorie sărbătorea anul nou în mijlocul familiei, s-a simțit trist. Se uita la nepoata sa, Nastia, de 5 ani, și se gândea la Vera, care tocmai împlinise 5 ani. Vera și Nastia se asemănau foarte mult, ceea ce nu era surprinzător, având în vedere că erau rude destul de apropiate. Grigorie se simțea trist că fiica lui nu se va întâlni niciodată cu frații ei mai mari și cu copiii lor. Cu Nastia ar fi putut deveni prietene, dar asta era imposibil, și din cauza asta se simțea amar. Chiar dacă le-ar spune în secret fiilor săi că are o fiică cu altcineva, Alexandru și Igor nu l-ar înțelege. Cel mai probabil, ar înceta să-l respecte. Iar în această noapte de an nou, bărbatul se gândea la cum se simt acum Natalia și Vera, care ar fi vrut și ele să petreacă sărbătoarea împreună cu el. El a așteptat cu nerăbdare a doua zi, când va putea petrece întreaga zi cu fiica sa. A pregătit pentru Vera câteva cadouri, o parte dintre ele fiind deja oferite. Celelalte erau la birou, iar mâine trebuia mai întâi să se ducă acolo și abia apoi la a doua sa familie. Cum a ajuns el, Grigorie, în această situație? Dar a ajuns. Și nu poate scăpa din această pânză de păianjen. Numai dacă ar răni oameni foarte apropiați lui. Și tocmai asta își dorea cel mai puțin. Galina Antonovna și Natalia au întâmpinat anul nou împreună. Vera a dormit înainte de miezul nopții, deși își dorea foarte mult să aștepte anul nou, dar în timpul zilei s-a jucat atât de mult cu noile jucării, încât mamei nu i-a reușit să o culce pentru somnul de după amiază. În cele din urmă, fetița a dormit la 9 seara, în timp ce mama și bunica se ocupau de salate în bucătărie. Grigorie vine la tine pe 2 ianuarie. A întrebat Galina pe fiica ei, în timp ce strângea vasele murdare de pe masă. Da, mama. Vera îl așteaptă cu nerăbdare. Visează să mergem cu toții într-un centru de distracții pentru copii. Nu știu dacă Grigorie va fi de acord. Există întotdeauna riscul să întâlnești pe cineva cunoscut. Ce oboseală să te ascunzi mereu. Vera crește. În curând va înțelege că tata nu locuiește cu noi nu pentru că are un loc de muncă ciudat, ci pentru că are o altă familie. Desigur, va înțelege. La un copil de 5 ani poți să-i spui orice. Dar când Vera va crește, va înțelege totul singură. Știi, mama, simt că încep să o urăsc pe această Oxana, a spus Natalia brusc. În trecut, chiar simțeam o oarecare milă pentru ea. A luat de pe masă o sticlă cu șampanie neconsumată, a turnat în pahar și a băut dintr-o dată. M-am gândit mereu la această Oxana, că este o femeie nefericită și îmbătrânită, care trăiește fără să bănuiască că soțul ei o înșală. Dar eu ce avantaj am în fața ei? Tinerețea mea? Chiar dacă ea, în ciuda tuturor acestor proceduri de salon, nu va arăta niciodată la fel de proaspătă ca mine. Și acum înțeleg că o urăsc și îi invidiez. Invidiez? Da, mama. Natalia a izbucnit. Invidiez că Grigorie se întoarce la ea. Ea este soția lui legitimă, iar eu, nimeni. Cu ea își petrece toate sărbătorile, iar pe mine niciodată nu mă prezintă prietenilor lui. Ne ascunde pe mine și pe fiica noastră, ca și cum am fi o rușine pentru el. Și chiar suntem o rușine. Se teme pentru reputația lui, îi este frică că cineva va afla că el, un soț exemplu, are o amantă și o fiică din această relație. Vera are un tată, dar poartă numele meu, iar în acte sunt mamă singură. Așa a vrut Grigorie. Laș. Mama, el este pur și simplu laș. Îi este frică pentru pielea lui și reputația lui. Asta este mai important pentru el decât sentimentele mele și fiica noastră. Natalia a început să plângă. Săraca mea fetiță. A îmbrățișat-o mama și a plâns împreună cu ea. Nimănui nu te voi lăsa să-ți facă rău. Voi face tot posibilul ca Grigorie să plece de la soția lui la tine. Cum, mama? Am deja un plan. Liniștește-te, draga mea. Nu-mi rupe inima. Hai să te culc. Eu voi strânge totul aici. Trebuie să te odihnești. Galina Antonovna a dus-o pe fiica ei în cameră și a ajutat-o să se așeze. Tânăra femeie deja adormea în picioare. Mama a acoperit-o cu o pătură și s-a întors în bucătărie să spele vasele. Se gândea intens cum să o ajute pe Natalia și, deodată, a avut o idee. În timp ce făcea curățenie, și-a amintit că fiica ei a menționat odată că soția lui Grigorie are o menajeră.
Aceasta vine la Oxana de câteva ori pe săptămână și face curățenie în apartament. Se pare că sănătatea soției lui Grigorie nu este prea bună, s-a gândit Galina Antonovna. Poate că acesta este unul dintre motivele pentru care Grigorie nu o poate părăsi. Îi este milă de soția bolnavă? Galina Antonovna s-a gândit că ar fi bine să se cunoască cu această menajeră, să se facă plăcută și prin ea să obțină informațiile necesare. Poate chiar să-i plătească pentru ajutor. Ce idee grozavă! Galina Antonovna avea economii. Era obișnuită să trăiască modest și întotdeauna încerca să pună deoparte o parte din venituri. Iar când fiica ei s-a întâlnit cu Grigorie și a născut un copil de la el, situația materială a Galinei s-a îmbunătățit considerabil. Grigorie Andrivici era un bărbat generos. Îi umplea cardul Nataliei cu sume frumoase de 2 ori pe lună, iar dacă avea nevoie de fonduri suplimentare, trebuia doar să menționeze, Grigorie trimitea imediat banii. Se simțea vinovat atât față de Natalia, condamnată să fie amanta veșnică, cât și față de Vera, care rareori își vedea tatăl, așa că nu se zgârcea și îndeplinea orice capriciu al Nataliei. Iar ea, la sfatul aceleași Galina Antonovna, profita de asta. Ce contează cum se va desfășura viața? Fiica, nu ești soție, iar dacă se întâmplă ceva cu Grigorie, nu vei putea pretinde nimic. Mama, să-ți fie rușine. Viața este scumpă. Orice se poate întâmpla. Grigorie nu mai este tânăr. Va trebui să dovedesc în instanță că Vera este fiica lui. Este o nervozitate teribilă. Așa că profită de moment, cât timp nu-ți refuză nimic. Economisește bani. Natalia a început să economisească. Și îi ajută pe mama, gândindu-se că ei este greu cu salariul ei mic. Iar Galina punea deoparte toți banii pe care îi dădea fiica, iar acum le-ar fi fost foarte utile. Și nu-i părea rău să renunțe la acești bani, dacă de asta depinde fericirea singurei ei fiice și a nepoatei ei iubite. Terminând cu curățenia, Galina Antonovna s-a prăbușit pe canapea și a adormit imediat, de îndată ce capul ei a atins perna. Dar nu a reușit să se odihnească bine. Vera s-a trezit la 7 dimineața. Așa că bunica a trebuit să se ridice și să o hrănească pe nepoată cu micul dejun. Natalia dormea atât de profund, încât nu a reacționat deloc la vocea stridentă a fiicei și la pașii ei mici. Vera, hai mai încet, să poată mama să doarmă. A obosit foarte mult ieri. Bine, de ce nu mi-ați trezit ieri? Voiam să întâmpin anul nou cu voi. Ai dormit atât de dulce, draga mea. Ne-a fost milă. Ei bine, s-a supărat fetița. Voiam să-mi fac o dorință. Mama a spus că dacă îți faci o dorință noaptea de anul nou, atunci totul se împlinește, pentru că această noapte este magică. Deci, acum nu mai pot? Bineînțeles că poți. Femeia a îmbrățișat nepoata, care era pe cale să plângă. Anul nou abia a început, așa că și pe 1 ianuarie poți face dorințe, așa că fă-ți dorința, ce vrei. Vreau cel mai mult ca tata să-și găsească o altă muncă și să locuiască cu noi. Inima Galinei Antonovna s-a strâns. Trebuie să facă tot posibilul și imposibilul pentru ca fiica și nepoata ei să fie fericite. Cine, dacă nu ea? Va trebui să joace rolul zânei care va îndeplini dorința Verei. Aproape de prânz, Natalia s-a trezit. Mama, mă doare capul. A intrat în bucătărie, unde Galina Antonovna se ocupa de aragaz. Păi, bineînțeles. Ieri ai băut destul de mult șampanie. Dar nu știu ce m-a apucat. Nu am o stare prea bună. Îmi pare rău. Probabil că am spus multe lucruri în plus ieri. Nu ai spus nimic în plus, fiică. Totul este așa cum este. Dar îți promit că totul va fi bine. Am fiert o supă de pui. Să te așezi. Trebuie să mănânci. Nu vreau să mănânc. Dă-mi mai bine o pastilă pentru cap și apă. Totuși trebuie să mănânci. Și mai este ceva, Natalia. Mă voi întoarce acasă în curând, dar înainte vreau să te rog ceva. Îți amintești că ai spus că la soția lui Grigorie vine o menajeră? Da, îmi amintesc. De ce? Așa că mâine, când vine Grigorie la tine, întreabă-l cât mai multe despre această femeie. Cum o cheamă? Cine este? Dacă este căsătorită, ce vârstă are? Poate că ar trebui să întreb și de înălțime și greutate. De ce ai nevoie de asta? Dar te rog, fă ce te rog. Crede-mă, este pentru binele tău. Nu mai întreabă cu grijă, ca lui Grigorie să nu-i se pară suspect. Ei bine, ești o minte,
Te descurci. Nu știu, mama, ce ai în minte. Dar bine, voi afla ce pot. Galina Antonovna a hrănit-o pe fiica ei, pe nepoată, a făcut curățenie, știind că Natalia nu se simte bine astăzi, și s-a dus acasă. Apropiindu-se de casa Oxanei Valerievna, Tatiana a văzut că soțul ei iese din bloc și se urcă în taxi. A plecat la amantă, s-a gândit Tatiana, și avea perfectă dreptate. Tocmai mi-am dus soțul, a exclamat Oxana, deschizând ușa pentru Tatiana și Daria. Probabil v-ați întâlnit în curte. Da, l-am văzut. Iată, cunoașteți-o. Aceasta este Daria, fiica mea. Daria a mulțumit-o pe Oxana Valerievna pentru cadou și i-a oferit o cutie cu prăjituri pe care le-au copt și decorat cu glazură împreună cu mama. Femeia a fost foarte emoționată și a invitat oaspeții la masă. Au petrecut timp plăcut, au vizionat câteva filme interesante, au râs mult. Tatiana se simțea bine și confortabil în compania Oxanei. Numai că gândul la soțul ei, care își petrecea timpul cu Natalia Hever, înșelându-și soția, nu-i dădea pace. Și nu avea cu cine discuta pe această temă. Ei bine, nu cu fiica. Era încă un copil. Și Tatiana nu avea dreptul să împărtășească această taină cu altcineva. Numai că ar fi fost mai bine să nu știe nimic despre asta. Și acum trebuia să trăiască cu această povară pe suflet. Vera era fericită să-l vadă pe tata. Bărbatul i-a oferit fiicei cadouri și a îmbrățișat-o. Fetița i-a dăruit o felicitare pe care a făcut-o pentru el împreună cu mama. Mulțumesc, draga mea, te iubesc foarte mult. Te iubesc, tati. Vera l-a îmbrățișat pe tatăl ei cu brațele ei subțiri și s-a lipit de el. Vei lua prânzul. Nu refuz. Vera, joacă-te puțin în cameră. Tata va mânca și vine la tine, a cerut Natalia fiicei. Se pregătea să-l întrebe pe Grigorie despre menajeră, așa cum promisese mamei. Nu va mai avea altă ocazie. Vera se validi de tată. Îi era foarte dor de el. Tati, putem merge în centrul de distracții? A întrebat fetița, când Grigorie a mâncat și a venit la ea. Probabil că astăzi este închis. Grigorie nu avea prea mult chef să meargă cu Natalia și fiica lui acolo, unde va fi o mulțime de oameni. De ce ar fi închis? A spus Natalia. A fost închis doar pe primul. Astăzi este deschis. Tati, hai, te rog. Natalia, de obicei, intervenea în astfel de situații pentru a-l ajuta pe Grigorie, dar acum a înțeles că era extrem de obosită să se pună mereu în locul amantei căsătorite. Acum, dorința fiicei era pe primul loc, așa că femeia nu a încercat să o descurajeze pe Vera. Tati, de ce taci? Vreau atât de mult. Ochii fetiței s-au umplut de lacrimi. Grigorie a înțeles că nu poate să-i refuze fiicei. Oricum, îi refuza în multe privințe. Și a decis că nu va fi o mare nenorocire dacă va merge odată în acest centru de distracții. În acest cartier nu avea cunoștințe. Bărbatul a cumpărat apartamentul Nataliei aici, departe de locul unde locuia și lucra el. În centrul de distracții, Natalia a întâlnit o cunoscută și a început să discute cu ea. Vera se distra pe trambuline, iar Grigorie se plictisea singur, observându-și fiica. Tati, ce faci aici? A întrebat cu uimire fiul său mai mic. Igor, văzându-le, Grigorie s-a înghețat de spaimă. Nu se aștepta să-l vadă aici. Desigur, nu era nimic ciudat, având în vedere că fiul său avea și el o fiică de 5 ani. Dar ei locuiau atât de departe de aici și, în plus, Grigorie își amintea bine că pe 2 ianuarie Igor și familia lui plănuiau să meargă în vizită la prieteni. Tati, ce ai? Grigorie se uita la fiul său și nu știa ce să răspundă și, înțelegând că tăcerea lui se prelungește, a spus primul lucru care i-a venit în minte. Mă plimbam pe aici. Văd că au deschis noi centre pentru copii. Am decis să intru să văd, ca să-ți povestesc ție și lui Alexandru. Înțeleg. Dar tu păreai că aveai de gând să mergi undeva în afara orașului astăzi. Sau confund? Nu confunzi. Chiar acum plec. Grigorie era foarte nervos. Dar ai spus că mergeți la prieteni. Da, voiam, dar copilul lor s-a îmbolnăvit și totul s-a anulat. O prietenă mi-a povestit despre acest centru, așa că am decis să venim să vedem. E grozav aici. Îi place Nastiei. Hai, salut-o pe nepoata ta. Grigorie nu a fost niciodată atât de speriat.
Se gândea că trebuie să părăsească cât mai repede acest centru comercial, să sune imediat Nataliei de pe stradă și să explice totul. Dar în acel moment a văzut cum Vera se îndrepta spre el. Totul s-a terminat. A înțeles bărbatul. Tati, pot să mai sar puțin pe trambuline, iar apoi să mergem să mâncăm înghețată? Tati. Igor se uita alternativ la tatăl său și la fetiță, neînțelegând nimic. Bună, a spus Vera, observând bărbatul care stătea lângă tatăl ei. Bună, prințesă, a zâmbit acesta, observând că fetița seamănă foarte mult cu Nastia lui. Cum te cheamă? Vera. Eu sunt unchiul Igor. Și voi cine sunteți? A întrebat fetița. Cunoștința tatălui tău. Ei bine, se poate spune și așa. Vera, du-te la trambuline, trebuie să vorbesc cu unchiul Igor. Fetița a fugit. Și cum se înțelege asta? A întrebat fiul. Ai o fiică? Da, fiule. Vera este fiica mea. Nu mai avea sens să se ascundă. El a văzut totul. Și mama, desigur, nu știe. Nu, Igor, nu mă așteptam la asta de la tine. Și unde, permite-mi să întreb, este mama acestei fetițe? Uite, vezi, bruneta în pulover galben? Asta este Natalia, mama Verei. Te rog, fiule, nu spune nimănui, mai ales mamei. O va întrista foarte mult. O va întrista. Asta o va omor. Mama te iubește atât de mult, crede atât de mult în tine, iar tu, tati, pur și simplu nu am cuvinte. Sunt pur și simplu șocat. Desigur, copilul nu este vinovat, iar Vera este o fetiță minunată. Apropo, seamănă foarte mult cu Nastia. Dar cum ai putut? De câțiva ani înșeri mama, trăiești o viață dublă, iar nouă ne repeți mereu că familia este sfântă. Fiule, uneori mă disprețuiesc pe mine însumi. Nu m-am gândit niciodată că așa ceva mi se va întâmpla. Dar nu am putut să-mi controlez sentimentele când am întâlnit-o pe Natalia. A fost mai puternic decât mine. Pur și simplu am pierdut capul. Am crezut că va fi o aventură de scurtă durată, dar s-a născut Verai, nu pot să-mi părăsesc copilul. De aceea mă întâlnesc cu ei și îmi vizitez fiica. Da, tata, nu mă așteptam la asta de la tine. Igor, te rog din nou, te rog foarte mult, nu mă trăda. Chiar și Cristinei nu-i spune nimic și nici fratelui. Acum va trebui să trăiesc în minciună. Ție îți place o astfel de viață? Nu, dar nu-mi voi părăsi niciodată mama. O respect și o iubesc foarte mult. Ea este o persoană dragă și apropiată pentru mine. Dragă și apropiată. Dar, cu toate acestea, ai trădat-o. Fiule, îmi pare rău. Grigorie se simțea groaznic, ca un criminal prins în flagrant. Se simțea incredibil de rușinat în fața fiului său și era scârbă de propria minciună. Iertarea trebuie să o cer nu de la mine, ci de la mama, dacă află adevărul. Dar nu de la mine, nu voi spune nimic. Mama nu merită asta. Mulțumesc, fiule. Da, tata, m-ai dezamăgit. Bine, mă voi duce la familie. Familia este sfântă. Ultima frază Igor a spus-o cu sarcasm, ceea ce l-a făcut pe Grigorie să se simtă și mai rău. S-a întâmplat ceea ce nu dorea și se temea atât de mult. Își dezamăgea copiii. Mai exact, deocamdată doar pe Igor Alexandru nu era la curent. Dar asta nu-l făcea să se simtă mai bine. Fără să se despartă de tată, Igor a plecat, iar Grigorie a rămas singur cu gândurile sale triste. Ai vorbit cu cineva? A întrebat Natalia, apropiindu-se. Este Igor, fiul meu mai mic. Acum știe despre tine și Vera. Așa. Îmi pare rău, Grigorie, nu am vrut să iasă așa. Și ce se va întâmpla acum? Le vieil spion mamei. Sper că nu. A promis că nu va spune. Ar fi mai bine să-i spună. A scăpat Natalia. De ce spui asta? Pentru că sunt obosită de toate acestea. Bine, hai să mergem la o cafenea. Vera vrea înghețată. Natalia, pot să mă duc acasă? În ce sens acasă? La noi sau la soție? La mine acasă. Nu mă simt prea bine. Dar ai promis că vei petrece toată ziua cu noi. Vera se va supăra. Natalia, te rog, sunt complet distrus după întâlnirea cu fiul. Trebuie să mă gândesc. Iată, ia. Asta e pentru cafenea.
Grigorie i-a întins Nataliei bancnotele. Te răscumperi din nou de noi. A suspinat ea, dar totuși a luat banii. Nu spune așa. Vă iubesc. Ai iubi, ai fi fost cu noi, nu cu soția. Bine, pleacă. Voi spune Verei că ai fost chemat urgent la muncă. M-am obișnuit să-mi mint propria fiică. Grigorie a ieșit din centrul pentru copii și a chemat un taxi. Acum voia foarte mult să fie singur, așa că se îndrepta nu spre casă, ci spre muncă. Oricum, Oxana era convinsă că își petrece timpul la cabana de la țara partenerului său de afaceri și nu va apărea mai devreme de 8 seara. Așa că avea timp. Igor, Cristina și fiica lor Nastia stăteau la o masă în cafenea, când Natalia și Vera au intrat acolo. Au ocupat o masă alăturată și au făcut comanda. Igor a observat că fetița are ochii strălucitori. Părea că plânsese recent. Bărbatul a realizat că motivul era tatăl său. Acesta, se pare, plecase, iar fetița se supărase. Igor a simțit că este milă de ea. Pe cine nu putea să se supere era pe ea. Vera nu era vinovată că mama ei s-a amestecat cu un bărbat căsătorit, iar tatăl ei s-a dovedit a fi un trădător față de soția sa. Natalia l-a recunoscut pe Igor și se uita curioasă la el, dar și la soția și fiica lui. A observat asemănarea nepoatei lui Grigorie cu fiica lor. Și cu tristețe se gândea că acelei fetițe îi merge mult mai bine decât Verei. Tatăl ei este mereu aproape și nu înșală pe nimeni, așa cum face Grigorie. De câteva ori Natalia a întâlnit privirea lui Igor și nu putea înțelege ce era scris pe fața acestui tânăr. Dispreț, interes sau milă, sau toate la un loc. Unde te uiți tot timpul? A întrebat Cristina, întorcându-se și văzând-o pe Natalia și Vera în acel moment. Fetița l-a observat pe Igor și a făcut cu mâna. O presupunere neașteptată și neplăcută l-a străbătut pe Cristina. Cine sunt ei? Despre cine? Această brunetă și fiica ei. Nu am idee. Dar tu nu le iei ochii de pe ele. Și fetița aceasta seamănă atât de mult cu Nastia noastră. Și ți-a făcut cu mâna. Igor, ce se întâmplă? Este iubita ta și fiica ei? Ce prostie! A exclamat Igor. Cum îți vine să gândești așa? Hai să nu discutăm astfel de lucruri în fața copilului. Bine, vom vorbi acasă. Cristina a încercat să se controleze, dar pe fața ei era clar că discuția va fi complicată. De fapt, soția lui Igor nu era o persoană gelos și suspicioasă, dar acum se afla în așteptarea celui de-al doilea copil. În această perioadă, femeia își schimbă echilibrul hormonal, ceea ce se reflectă adesea asupra caracterului. Mama viitoare se simte mai vulnerabilă, devine neliniștită și plângăreață. Nastia, termină prăjitura și hai să mergem acasă. Dar, mamă, vreau să mai stau aici. Vom veni din nou altă dată. Acum mergem acasă. Pe tot drumul spre casă, Igor și Cristina au tăcut. Deși ambii voiau să înceapă discuția cât mai repede, prezența fiicei le stânjenea. De îndată ce soții au ajuns acasă și fetița a mers în camera ei, Cristina s-a năpustit asupra soțului. Așadar, cine erau acea fetiță și mama ei? Vei susține că l-ai văzut pentru prima dată? Bine, le cunosc. Aceasta este soția și fiica unui cunoscut de-al meu. Ce cunoscut? Nu contează, nu-l știi. Atunci, prezintă-le. De ce, Cristina? Pentru că nu te cred. Această fetiță seamănă cu fiica noastră și mi se pare ciudat. Nu seamănă deloc. Pur și simplu sunt și ele blonde cu ochi albaștri. Nu, seamănă. Le poți considera surori de sânge. Și te-ai uitat la ele cu un interes atât de mare. Igor asculta indignarea soției și se gândea în ce situație neplăcută s-a aflat din cauza tatălui său. Și ce ar trebui să facă acum? Să se certe cu soția însărcinată sau să-i spună Cristinei adevărul? Dar el a promis tatălui să păstreze secretul. Totuși, nu s-a gândit că va suferi din cauza minciunii tatălui. Între timp, Cristina aproape că a crezut că Natalia și Vera nu sunt deloc străine pentru soțul ei. Igor a realizat că nu avea altă alegere decât să-i dezvăluie soției secretul tatălui. Cel mai puțin își dorea să-și facă soția însărcinată să fie nervoasă. Ei bine, a spus Cristina, șocată, auzind povestea soțului. Grigorie Andrivici are o a doua familie. Exact așa. Crede-mă, și eu sunt șocat. Așa că Nastia și Vera seamănă atât de mult. Deci,
Vera este mătușa noastră, Nastia. Nimic mai puțin. Am acum o soră de 5 ani. Cristina, te rog, asta rămâne între noi. I-am promis tatălui că nu voi spune nimănui, nici ție. El se teme foarte mult că mama va afla. Ar fi o lovitură pentru ea. Îmi imaginez. Nu-mi vine să cred. Grigorie Andrivici, acest bărbat practic ideal, iar o relație de mulți ani pe lângă, groaznic. Dacă ai spune cuiva, nu te-ar crede. Cristina, nu trebuie să spui nimănui. Te rog foarte mult. Desigur, Igor, voi tăcea. Dar mi-ar plăcea atât de mult să o cunosc pe Nastia cu Vera, ele ar putea deveni prietene. Despre asta nu poate fi vorba, a clătinat din cap Igor, deși mi-a plăcut Vera, o fetiță drăguță. Mie sincer milă de ea. Mamă, am vești uimitoare, a strigat Cristina, sunând-o pe mama ei, Lilia Petrovna. Abia am așteptat să plece Igor la duș ca să-ți spun. Dacă stai acum, așează-te, îți voi spune ceva. Dacă există oameni care pot păstra secretele altora, atunci Cristina cu siguranță nu era dintre ei. Povestind mamei despre escapadele socrului, nu a simțit nicio remușcare pentru că nu a respectat promisiunea făcută soțului. În plus, plănuia să împărtășească această informație și cu prietenele ei. Între timp, Grigorie Andrivici nu bănuia că viața lui secretă era deja cunoscută de câțiva oameni. Tot mai mulți oameni se implicau în această pânză de minciuni. Ajungând la muncă, a scos din dulap o sticlă de coniac, dar deodată a realizat că nu vrea să bea deloc. Este aceasta o soluție? Alcoolul cu siguranță nu va ajuta. Bărbatului a fost atât de amar încât și-a cuprins capul cu mâinile și a început să plângă. În ultima vreme, el a plâns la înmormântarea mamei, deși, mai corect ar fi să spunem, a lăcrimat. Acum, el plângea din cauza propriei neputințe și a repulsiei față de sine. Pentru că nu știa cum să rezolve această situație. Ar fi plecat de mult de lângă Natalia, dacă nu ar fi fost Vera față de Natalia, dacă mai existau sentimente, acestea nu mai erau la fel de intense ca la început. Dar Vera era adorată de el. Și, probabil, tocmai din acest motiv a păstrat legătura cu Natalia. Se temea că, dacă îi va propune să pună capăt relației, ea îi va interzice să vină la fiică. Căci, în acte, el nu era nimeni pentru fetiță. Am reușit să aflu puțin despre această menajeră, despre care Natalia i-a povestit mamei când aceasta a venit a doua zi. O cheamă Tatiana, are aproape 40 de ani, își crește fiica, iar soțul nu este. Se pare că acesta a murit nu cu mult timp în urmă, așa că trebuie să facă curățenie în apartament altora. Excelent! A dat din cap Galina Antonovna. Ce e excelent, mamă? Că soțul a murit? Eu mă refeream la altceva. Că are nevoie de bani. E bine. Ce e bun în asta? Nouă nu ne pasă deloc. E grija mea, fiică, nu-ți mai aglomera mintea. Ce altceva ai aflat? Păi, cam atât. Grigorie nu putea înțelege de ce mă interesează menajera lui. A trebuit să mint că prietena mea caută o ajutoare în gospodărie. A spus că poate întreba soția pentru numărul acestei Tatiana. Cică, ea nu va fi împotrivă să mai ia clienți. Are nevoie de bani. Natalia a aplaudat fericită. Wow! Norocul vine singur la noi. Mamă, nu înțeleg de ce te bucuri atât. Ia de la Grigorie numărul Tatianei. O voi suna. Îți trebuie menajeră? Tu nu poți suporta străinii în casă. Dar, știi, fiică, uneori, pentru un scop, poți să-ți compromiți principiile. Când îl vei vedea din nou pe Grigorie? Nu știu. Nu ne-am înțeles. Oh, mamă, am uitat să-ți spun ce s-a întâmplat ieri. Natalia i-a povestit mamei despre cum Grigorie s-a întâlnit în centru cu fiul, iar acesta a aflat despre Vera. Ce surpriză! A exclamat Galina Antonovna. Nu degeaba se spune că tot ce este ascuns devine evident. Și ce se va întâmpla acum? Fiul își va denunța tatăl? A promis că va tăcea, dar Grigorie a fost foarte supărat. Păi, bineînțeles. Deși el este de vină. Și știi, nici măcar nu-mi pare rău pentru el. Dar află numărul acestei Tatiana. Trebuie să mă întâlnesc cu ea. Oxana punea din ce în ce mai multe întrebări soțului despre ce se întâmplă cu el. Asta îl ducea pe Grigorie într-un impas. Nu știa ce să răspundă. Încerca cumva să se descurce, se acoperea cu oboseala,
cu problemele de la muncă, care de fapt nu existau. Dacă viața lui personală se complica tot mai mult și se umplea de minciuni, în afaceri lucrurile mergeau excelent. Grigorie, totuși mi se pare că ascunzi ceva de mine. A reluat discuția cu soțul Oxana. Suntem împreună de mai bine de 30 de ani. Te cunosc. Ce se întâmplă? Numai să nu-mi spui despre problemele de afaceri. În acești ani s-au întâmplat multe, dar niciodată nu ai fost atât de trist și îngrijorat. Mereu spuneai că cel mai important este să fie bine în familie, să fim sănătoși. Ce ascunzi de mine? Ai probleme de sănătate? Te temi să mă întristez? Nu te teme, e mult mai rău să trăiești în ignoranță. Oxana, totul este în regulă cu sănătatea mea. Nu ascund nimic. Doar că sunt obosit. Lucrezi prea mult. Nu ai grijă de tine. Ascultă, acum sunt vacanțele de anul nou. Poate ar trebui să mergem undeva doar noi doi? Nu am mai ieșit așa de mult timp. Hai să mergem măcar o săptămână la sanatoriu, acolo unde am fost anul trecut. E un loc frumos, cu aer curat. Iarna nu e sezon, sunt puțini turiști, cu siguranță vor fi camere libere. Hai să mergem. Afacerea ta nu va avea de suferit. Ai de mult o echipă întreagă de ajutoare. Poate ai dreptate. A fost de acord Grigorie. S-a gândit că îi acordă prea puțin timp. Nu, desigur, îi face complimente, cuvinte calde, îi aduce flori fără motiv. Dar așa, să plece undeva doar ei doi și să petreacă câteva zile împreună, nu s-a mai întâmplat de mult. În ultimii ani, Oxana, dacă pleca undeva, de obicei mergea fie singură, fie cu familia unuia dintre fii, dar mai des singură, deoarece nu-i plăcea să-i deranjeze pe copiii mari. Iar el tot timpul refuza călătoriile, invocând munca. De fapt, folosea acel timp pentru a fi cu Natalia și Vera. Deci ești de acord? S-a bucurat soția. Atunci voi suna astăzi și voi rezerva o cameră. Îți va plăcea acolo. Au piscină, sală de sport și poți alege procedurile pe care le dorești. Aflând că Grigorie intenționează să petreacă o săptămână întreagă cu soția, ceea ce înseamnă că nu va veni la ei, Natalia s-a supărat și s-a înfuriat. Ea a mers întotdeauna singură, iar pentru tine aceasta era o oportunitate de a fi cu noi, a declarat ea indignată. Dar eu simt o vină față de Oxana. Nu pot să-i refuz. Dar față de noi nu simți vină. Față de Vera? Simt eu sunt vinovat peste tot. Natalia. Crede-mă, îmi este foarte greu din cauza asta. Nu prea cred. Acum sunt sărbători, iar tu ai petrecut doar o dată timp cu fiica și atunci ai fugit din centrul de distracții. Cât de obosită sunt de asta. Cândva erai de acord cu asta și nu-mi puneai nicio condiție. Știi, totul are un termen și răbdarea mea la fel. Atunci, în centrul de copii, l-am văzut pe fiul tău cu soția și fiica. O adevărată idilă familială. Și eu vreau o familie normală. Vreau ca Vera noastră, la fel ca nepoata ta, să poată ieși la plimbare cu mama și tata. Spune-mi, cu ce este ea mai prejos decât nepoata ta? Nu este mai prejos, Natalia. Dar tu știi cum stau lucrurile. Nu e simplu. Natalia simțea că începe să-și piardă răbdarea. Da, tu ai complicat totul. Mii de bărbați divorțează de soții, își formează alte familii. Nimeni nu moare. Iar tu te ții de bătrâna ta, tot timpul vorbești despre Oxana, că nu poți să o părăsești, că ți-a făcut atât de multe. Dar nu mai am putere. Vrei să fii un soț bun pentru toată lumea, un om decent. Dar te-ai gândit la mine. Ce simt eu? Dar despre Vera? Ce propui? A întrebat Grigorie, iar în acel moment a simțit o durere în piept, ceea ce l-a făcut să se strâmbe și să se apuce de inimă. Ce ai? S-a speriat Natalia. Nu știu. Mă înțeapă neplăcut. Dă-mi apă. Femeia s-a agitat și s-a întors din bucătărie cu un pahar cu apă. Cum ești? Poate ar trebui să chemăm o ambulanță? Nu e nevoie. Deja mă simt mai bine. Și cât de des ți se întâmplă asta? Nu, astăzi este prima dată. Nu înțeleg. A trecut. Totul e bine. Probabil, sunt nervii. Grigorie, îmi pare rău dacă cuvintele mele au fost cauza pentru care te-ai simțit rău. Nu am făcut-o intenționat. Pur și simplu te iubesc și vreau să fii cu noi. Iar tu vei fi o săptămână întreagă cu soția. Sunt gelos.
Natalia, iartă-mă. M-am încurcat. Dar nu mă presa. Te rog. Bine, nu o voi face, a suspinat Natalia. Apropo, ai aflat numărul menajerei voastre? I-am promis prietenei. Da, desigur. Noteză. Grigorie i-a mințit Nataliei. În ultima vreme, el simțea din ce în ce mai des senzații neplăcute în zona inimii. Își dădea seama că ar trebui să meargă la doctor și să se consulte. Părinții lui, atât mama, cât și tata, au murit din cauza problemelor cu inima. Întorcându-se de la Natalia, a decis că după călătoria cu soția la sanatoriu, se va ocupa serios de sănătatea lui, ar trebui să-și restabilească echilibrul sufletesc. Dar asta părea o sarcină aproape imposibilă. Când Tatiana a fost sunată de o femeie care s-a prezentat ca Galina și a spus că caută o ajutoare în gospodărie, aceasta s-a bucurat. Oxana a avertizat că pleacă pentru o săptămână, așa că, în această perioadă, ajutorul Tatianei nu va fi necesar. Dar ea nu era deloc împotrivă să aibă clienți noi. Își propusese să strângă până în august suma necesară pentru o călătorie la mare. Și cine v-a dat numărul? Oh, nu mă amintesc. Cineva de la muncă, cât mai puțin forțat, a răspuns Galina. Așa că veți putea veni mâine la mine? Bine, dictați-mi adresa. Arătați-mi frontul de lucru, a spus prietenoasă Tatiana, ajungând acasă la Galina Antonovna. Deși, dacă trebuie să fiu sinceră, la prima vedere aveți o curățenie ideală. Nici nu-mi imaginez cu ce aș putea să vă fiu de folos. Puteți să-mi fiți incredibil de utile. Tatiana. Galina a decis să ia taurul de coarne. Nu era vorba de curățenie. Aici, de fapt, nu am nevoie de ajutoare. Mă descurc. Și-mi place pur și simplu să fac ordine în casă. Mă liniștește. Mie și mie, a recunoscut Tatiana și a întrebat cu uimire. Dar de ce mi-ați invitat atunci? Trebuie să ajut cu gătitul? Nu, îmi place să gătesc și eu. Îmi pare rău, nu ofer alte servicii, în afară de curățenie și ajutor în bucătărie. Tatiana, nu te supăra, am o afacere pentru tine. Pot plăti bine pentru ea. Știu că ai nevoie de bani. Și ce ai nevoie? Tatiana nu avea nicio idee despre ce ar putea dori de la ea această femeie ciudată. Hai să mergem în bucătărie, pun ceainicul pe foc și vom vorbi liniștit, a propus Galina. Astăzi, în timp ce aștepta pe Tatiana, a decis că cel mai bine ar fi să o cheme imediat la discuție și să-i propună o colaborare, promițând o recompensă generoasă. De ce să mai aștepte? Toată această situație deja îi plictisise pe toți. Natalia devenea din ce în ce mai nervoasă, se îngrijora, plângea. Vera punea din ce în ce mai multe întrebări, la care era greu să dai un răspuns sincer. Trebuia să mintă constant și să se răsfețe. Era timpul să pună capăt acestui lucru și să-l împingă pe Grigorie către acțiuni decisive. Tatiana a rămas în indecizie, neștiind ce să facă. Să se despardă de Galina Antonovna și să plece acasă, sau să rămână și să asculte. Femeia îi părea rău de timpul pe care l-a pierdut pe drum. Lucrezi pentru Oxana Valerievna Mihailova, nu? A început discuția Galina Antonovna. Da, ea ți-a dat numărul meu? Nu, nu ea. Nu ne cunoaștem. Dar eu sunt bine cunoscută cu soțul ei, Grigorie. L-ai văzut? Desigur, ne-am întâlnit de câteva ori. Dar de ce? Tatiana, nu voi umbla în jurul subiectului. Înțeleg că ești o persoană ocupată. Nici eu nu-mi place să pierd timpul cu discuții inutile. Să trecem direct la subiect. Înțelegi, s-a întâmplat că fiica mea s-a îndrăgostit de un bărbat căsătorit. Acest bărbat este Grigorie Andrivic Mihailov. Deci ești mama Nataliei? A rămas surprinsă Tatiana. Te cunoști cu ea? S-a mirat. La rândul ei. Galina. Nu o cunosc, dar s-a întâmplat că sunt la curent cu relațiile ei cu soțul clientei mele. Foarte interesant. Îmi poți spune cum ai aflat despre asta? Tatiana i-a povestit cum l-a întâlnit pe Grigorie și Natalia în centrul comercial și a devenit un ascultător involuntar al conversației lor. Wow! Galina a fost uimită. Deci, tu știi totul și taci? Nu ai spus nimic Oxanei Valerievna. Nu am spus și nu m-am gândit la asta. Dar de ce? Pentru că nu este treaba mea. Nu am dreptul să mă bag în viața altora. Ascultă, Tatiana, mă uimești.
Deși crești singură o fiică după moartea soțului, ai nevoie de bani. Și de unde știi asta? De la același Grigorie. Fiica mea a aflat informații despre tine. Te rog să mă ierți, dar trebuia să mă întâlnesc cu tine. Păi, ai fi putut să te îmbogățești din asta, știi, din ceea ce ai aflat despre viața secretă a lui Grigorie. Îmi pare rău. Cum? Păi, simplu. Ai fi putut să-l șantajezi, iar el ți-ar fi plătit pentru tăcere. Nu te-ai gândit la asta. Șantaj? Tatiana s-a simțit inconfortabil. Niciodată nu s-ar fi coborât la așa ceva. E dezgustător și josnic. Dar cum se comportă Grigorie? Nu e oare el josnic? Știi cât suferă fiica mea? Și nepoata mea. De asemenea. Fetița vrea ca tata să fie aproape, dar îl vede de 3 ori pe lună. Mi se pare că în acest caz, Grigorie Andrivic se comportă josnic față de soția lui. Ea este cea pe care o înșală. Iar fiica ta, probabil, știa la ce se înamă când a intrat în relația cu un bărbat căsătorit. Galina Antonovna nu i-a plăcut deloc cuvintele Tatianei, dar s-a abținut. Nu-i convenea să se certe cu ea. Dimpotrivă, sarcina ei era să o facă pe menajera Mihailovilor, aliata ei. Ascultă, Tatiana, și-a stăpânit emoțiile Galina. Înțeleg că toată lumea judecă femeia care este amanta. O numesc cu tot felul de cuvinte urâte. Nu voi repeta, sunt bine cunoscute. Dar e ușor să judeci când nu te-ai confruntat cu asta. Nu o justific, fiică, nu te gândi. Știi cât am încercat să o descurajez? Dar ea îl iubește atât de mult. Cu adevărat, înțelegi? Apoi s-a născut fiica. Natalia nu a vrut să lase copilul, dar eu am convins-o. Tatiana, tu ești mamă. Înțelegi, pentru o femeie, copiii sunt totul. Ești de acord? Sunt de acord cu asta. Și totuși, Galina Antonovna, ce vrei de la mine? Tatiana, vreau să mă ajuți. Mai precis, pe fetele mele. Natalia și Vera, uite, aceasta este nepoata mea. Galina Antonovna i-a arătat Tatianei fotografiile. E adevărat. O fetiță drăguță? Da, o fetiță foarte drăguță. Dar oare această micuță, această fetiță minunată nu merită o familie normală? Grigorie a crescut băieți, iar acum are o fetiță care crește. Tatiana, ajută-mi nepoata să aibă un tată adevărat, nu unul care vine de 3-4 ori pe lună, ci unul care este mereu aproape. Galina Antonovna, tot nu înțeleg cum pot ajuta nepoata fiicei tale. Trebuie să facem în așa fel încât Grigorie să plece de lângă soție. Înțelegi, el îi spune Nataliei că nu poate să-și părăsească soția, deoarece este recunoscător pentru ceea ce face pentru el. Și se teme că cei apropiați și copiii lui vor începe să-l judece. Așa că singura soluție este să facem în așa fel încât Grigorie să creadă că soția lui are un amant. Asta Tatiana și-a rotuneit ochii. Era gata să audă orice, doar nu o asemenea nebunie. Amant? La Oxana Valerievna. De ce nu? Ce? Ea este sfântă. Trebuie să o compromiți în ochii soțului, iar atunci îi va fi mult mai ușor să ia decizia corectă. Și cum intenționezi să faci asta? Cu ajutorul tău. Tatiana, tu ești binevenită în casa Mihailovilor. Și eu îți voi plăti bine. Am bani. Nu te îngrijora. Îți voi da un avans imediat, restul mai târziu, când va fi rezultatul. Să spun că Tatiana a fost șocată. Nu ar fi spus nimic. Pentru un moment, a rămas fără cuvinte. Dar Galina a interpretat tăcerea ei în felul ei. Eram sigură că ne vom înțelege. Mi-ai plăcut imediat. În plus, tu, mamă, înțelegi că fac totul pentru fericirea fiicei mele și a nepoatei mele. Știi ce a dorit Vera de anul nou? Ca tata să trăiască mereu cu ei. Îți poți imagina ce simte fetița. Cât de mult îi este dor de tata. Inima îmi plânge. În general, Tatiana, planul meu este acesta. Dar Galina Antonovna nu a reușit să-și exprime planul, pentru că Tatiana a întrerupt-o. Îmi pare rău, dar nu vreau să particip la asta. E dezgustător. Oxana Valerievna este o persoană minunată. Este foarte bună cu mine și cu fiica mea. Nu voi înfinge un cuțit în spatele ei. La revedere. Nu mai avem ce discuta. Așteaptă. Tatiana, îți voi plăti. Bine, îți voi plăti bine. Nu este vorba de bani.
Galina Antonovna. Nu aș accepta pentru toate comorile din lume. Pur și simplu pentru că nu sunt capabilă de josnicie. Îmi pare rău pentru nepoata ta, care aproape nu-și vede tatăl. Dar nu voi participa la acest spectacol mizerabil. La revedere! Tatiana, ești singura mea speranță, s-a rugat Galina Antonovna. Ce să mai fac? Vrei să mă pun pe genunchi în fața ta? Mă voi pune. Sunt gata să fac orice pentru Vera și Natalia. Doamne ferește! Te rog, oprește-te! Tatiana s-a îmbrăcat repede și a părăsit apartamentul acestei femei neplăcute pentru ea. O făcea să tremure de indignare și de josnicea care uneori nu cunoaște limite. Oare chiar în această viață fiecare este pentru sine? Și pentru fericirea și bunăstarea lor, oamenii sunt capabili să distrugă bunăstarea altora, să-i arunce în noroi, dacă este necesar, așa cum intenționa să facă Galina Antonovna. Tatiana a alergat pe scările de la primul etaj și nu a reușit să se oprească la timp, nimerind într-un bărbat care urca pe scări. Acesta avea în mâini pungi cu fructe, iar una dintre ele a căzut din cauza surprizei. Merele și mandarinele au început să se rostogolească pe trepte. Tatiana s-a grăbit imediat să le adune. Îmi pare rău, te rog, spunea ea, adunând fructele înapoi în pungă. Unde te grăbești așa, fată? La un incendiu sau la întâlnirea cu iubitul? Nici una, nici alta. Îmi pare foarte rău. Eu sunt Victor. Și tu cum te cheamă? Tatiana. Tatiana. Deci, un nume frumos. Și tu ești frumoasă. Dar eu te văd aici pentru prima dată. Ai venit la cineva în vizită? Se poate spune și așa. Tatiana nu înțelegea de ce, în loc să plece, stă în hol și vorbește cu un necunoscut. Da, a greșit. A fost aproape să lovească pe Victor, dar s-a scuzat și l-a ajutat să adune fructele, așa că e timpul să plece. Dar ceva o ținea. Tatiana, vrei să te duc? A propus brusc bărbatul. Am mașină. Doar trebuie să aștept 5 minute. Îi duc fructele Veronicăi Stepanovna. Este soacra mea. Nu, mulțumesc. Auziți despre soacră. Tatiana a înțeles totul. Victor este căsătorit. Dar, se pare, asta nu îi împiedică să-și facă cunoștințe cu altele. Asta îi mai lipsea. E suficient că știe despre înșelăciune care domnește în familia Mihailov. A ieșit din clădire și a respirat adânc aerul proaspăt și rece. De la influxul de oxigen, i s-a învârtit capul. Ce zi ciudată este astăzi? Ha? Mai întâi a petrecut o oră întreagă pe drum către Galina Antonovna, doar pentru ca aceasta să încerce să o implice în afacerile ei josnice. Acum, acest căsătorit s-a agățat de ea. Tatiana mergea încet spre stația de autobuz, bucurându-se de această minunată zi de iarnă. Vremea era pur și simplu uimitoare, era o ușoară îngheț, ningea, iar vântul nu bătea deloc. A prins-o pe gândul că nu și-a mai permis de mult să se plimbe așa liniștit, fără grabă. Ultimele luni de viață au fost incredibil de aglomerate, aproape că nu a avut timp liber. Femeia a decis să meargă pe jos câteva stații de autobuz, căci nu știe când va mai avea ocazia să se bucure de o plimbare atât de plăcută. Mergând, a simțit brusc o foame puternică, s-a mirat de asta. S-a uitat în jur, a văzut un cafe și a decis să intre. De ce nu? A intrat în clădire și-a dat jos hainele de exterior și a ocupat o masă lângă fereastră. La ea s-a apropiat o chelneriță, pe ecusonul căreia era scris un nume frumos, Liubava. Fata a salutat-o călduros și i-a întins meniul. Sunt aici pentru prima dată, așa că nu știu ce este cel mai gustos, special. Ce îmi recomanzi? La noi totul este gustos, a răspuns cu încredere Liubava. Dar personal, îmi place foarte mult somonul copt cu legume. Pur și simplu iubesc peștele mai mult decât carnea. Știți, și eu iubesc peștele, așa că voi urma cu plăcere recomandarea dumneavoastră. Iar pentru desert, vă rog, orice prăjitură după gustul dumneavoastră. O chelneriță a notat totul. Atunci, dacă aveți încredere în gustul meu, luați un coș cu fructe de pădure. Acolo este o cremă de brânză foarte delicată. Este foarte gustoasă. Liubava nu a mințit. Somonul copt cu legume a fost pur și simplu delicios. De mult timp Tatiana nu a mai simțit o asemenea plăcere de la mâncare. Prăjitura s-a dovedit, de asemenea,
a fi excelentă. Tatiana s-a gândit că ar trebui să caute pe internet rețeta și să încerce să o prepare acasă. Daria cu siguranță i-ar plăcea. Îmi pare rău. Nu te vei supăra dacă mă alătur ție? A întrebat cineva. Tatiana s-a uitat la bărbatul care s-a apropiat de masă și s-a mirat văzându-le pe același Victor, cu care se ciocnise astăzi în hol. Ești din nou tu? Nu se putea spune că s-a bucurat să-l vadă pe acest căsătorit. Exact, din nou eu. Așa că pot să mă așez lângă tine. Nu cumva aici mai sunt mese libere? Văd cel puțin 3. Îți este atât de neplăcută compania mea. Între timp, ne întâlnim pentru a doua oară într-un timp atât de scurt. Nu găsesc asta. Cel puțin. Ciudat? Nu găsesc. Ascultă, Victor, nu înțeleg ce vrei? Ești obosit de viața de familie sau cauți aventuri și distracții? A pus Tatiana o întrebare directă. Și de unde ai dedus că sunt căsătorit? Păi, având o soacră, înseamnă că am și o soție. Logic, nu? Aha, așa stau lucrurile. La asta nu m-am gândit. Ei bine, permite-mi totuși să mă așez și să-ți explic totul. Bine, așează-te. Oricum plec în curând. Dar nu sunt sigură că ar trebui să ascult explicația ta. Pur și simplu nu vreau să crezi lucruri rele despre mine. Nici nu-mi pasă de tine. Tatiana a început să se enerveze pe insistența lui Victor. Și totuși, permite-mi să explic. Veronica Stepanovna este mama soției mele decedate, Tamara. Tamara a murit acum 3 ani. A avut un accident. Așa, îmi pare foarte rău pentru tine. Tatiana s-a simțit imediat inconfortabil față de Victor, cu care tocmai fusese destul de dură și neprietenoasă. Îmi pare rău pentru nepolitete. Ei bine, ce să faci? Nu te scuză, te înțeleg. Ai decis că sunt căsătorit, iar eu sunt văduv. Soția mea, Toma, a fost unica fiică a Veronicăi Stepanovna, așa că o vizitez, o ajut cum pot. Acum ea este puțin bolnavă, iar eu i-am adus medicamente și fructe. Apoi am decis să intru în cafe, ca să nu mai gătesc nimic acasă. Înțeleg. Ești un om bun, Victor, că nu-ți uiți soacra și o ajuți. Ei bine, altfel cum? Ea nu este o străină pentru mine. Și nu mai poate conta pe nimeni altcineva. Dar tu, Tatiana, sper că nu ești căsătorită. De ce speri? Pentru că mi-ai plăcut foarte mult. Tatiana nu a apucat să răspundă, pentru că la masa lor s-a apropiat Liubava și l-a salutat pe noul vizitator, întinzându-i meniul. Și eu vreau același lucru ca și această fată minunată, a zâmbit Victor chelneriței. Ei bine, eu nu mai sunt tânără, a spus Tatiana, când chelnerița s-a îndepărtat. Dar oricum, mulțumesc pentru compliment. Dar nu ai răspuns la întrebarea mea, Tatiana. Nu ești căsătorită? Nu, am pierdut și eu soțul. A trecut puțin mai puțin de 1 an. Așa. Ce ciudat. Mă bucur că ești liberă. Dar eu, în același timp, vă simt foarte mult. Mulțumesc. Timpul a trecut, dar nu atât de mult. Rănile nu s-au închis. Înțeleg. Nu am putut să-mi revin mult timp după moartea Tamarei. Dar apoi am realizat că trebuie să continui să trăiesc. Aveți copii? Nu, nu a fost să fie. Dar dumneavoastră? Am o fiică. Are 12 ani. Daria. Probabil că este minunat să ai o fiică. Aveți dreptate. Dacă nu ar fi fost Daria, nu îmi pot imagina cum aș fi făcut față durerii pierderii. Când bărbatul a primit comanda, Tatiana terminase deja de băut cafeaua și se pregătea să plece. Trebuie să plec. Tatiana, hai să te duc eu. Dacă te grăbești și nu vrei să aștepți, pot să nu mănânc. Plecăm chiar acum. Ce spui, Victor? Nu trebuie. Vreau să mai fac o plimbare. Astăzi este o vreme minunată. Apoi voi folosi transportul public. Tatiana, pot să te sun cumva? Te rog, nu mi-aș ierta niciodată dacă ai pleca așa, fără să ne mai vedem. Nu te voi mai vedea niciodată. Victor, nu sunt sigură că trebuie să continuăm comunicarea. A trecut prea puțin timp. Nu sunt pregătită pentru o nouă relație. Tatiana, înțeleg totul. Nu intenționez să te forțez la nimic, cu atât mai puțin să te presez. Vom comunica doar ca niște cunoscuți sau prieteni buni.
Până la urmă, poți să mă blochezi oricând, dar te asigur că nu mă voi impune. Bine, Tatiana a fost de acord și a dictat lui Victor numărul ei. A ieșit din cafenea și a simțit brusc că sufletul ei s-a mai ușurat puțin. Nu mai era atât de dureros să se gândească la Serghei. Ce se întâmplă cu ea? Oare comunicarea cu Victor a avut un astfel de efect? Dar ea i-a spus adevărul. Nu este pregătită pentru o nouă relație. Și Daria, probabil, nu va înțelege. Când lui Grigorie i s-a făcut din nou rău, soția a fost lângă el. Bărbatul a fost nevoit să recunoască că uneori are probleme cu inima. Ei bine, și tu îmi spui că totul este în regulă. Grigorie, nu poți să faci asta. Te-ai epuizat complet, aproape că nu te odihnești. Nu mai ești un băiat. Este vina mea. Dar tu ce ai făcut, Oxana? Pentru că ar fi trebuit să insisti de mult să lucrezi mai puțin și să te odihnești mai mult. Tu nici măcar duminica nu stai acasă. Parcă munca ar fi a doua ta familie. Ultima frază a soției l-a făcut pe Grigorie să tresară. A doua familie. Dacă Oxana ar fi știut cât de aproape este de adevăr. Nu era vorba despre muncă, ci despre amanta lui și fiica lor comună. Exact la ele mergea bărbatul duminica, când îi spunea soției că merge la muncă, dar, se pare, a ajuns la capăt. Iată că și inima a început să-i facă probleme. Nu e de mirare, a trăit câțiva ani în această tensiune. La întoarcerea din sanatoriu, Grigorie s-a dus la clinică pentru un control complet. Disconfortul în zona inimii apărea din ce în ce mai des. Bărbatul s-a speriat serios. Și într-o zi s-a gândit la ce se va întâmpla cu Vera dacă el nu va mai fi. În trecut, astfel de gânduri nu-l vizitaseră deloc. Grigorie se simțea excelent și era sigur că va trăi mult timp. Dar acum nu mai era atât de sigur. Și a început să se gândească tot mai des la asta. La faptul că viața poate să se oprească în orice moment, iar minciuna lui va muri odată cu el sau, totuși, va ieși la iveală. Și, din păcate, a doua variantă era mult mai probabilă. Fiul cel mic era deja la curent. Și mai era Natalia, care putea să-și revendice drepturile asupra moștenirii, căci prin instanță ar putea dovedi că Vera nu este străină. Așa că, după moartea soțului, Oxana va afla totuși ce fel de om a fost el. Și cu cât se gândea mai mult la asta, cu atât mai clar înțelegea că ar fi mult mai cinstit să-i spună soției adevărul el însuși. Și ar fi bine să facă un testament, având în vedere că are o fiică cu o altă femeie. Deja de 2 săptămâni, Tatiana vorbea la telefon cu Victor și se surprindea gândindu-se că acest bărbat devine din ce în ce mai interesant pentru ea. Și, în același timp, simțea remușcări, căci de la moartea lui Serghei nu trecuse nici măcar un an. După ce și-a îngropat soțul iubit, era complet sigură că va rămâne singură până la sfârșitul zilelor. Părea că nimeni și nimic nu va putea ocupa locul din inima ei, care îi aparținea lui Serghei. Acolo era un gol, iar Tatiana s-a împăcat cu gândul că așa va fi mereu. Și iată-le pe Victor. Desigur, deocamdată nu era vorba de vreo romantism. Se comunicau doar ca niște cunoscuți buni, care se simt bine împreună. Dar cu cât Tatiana îl cunoștea mai bine pe acest bărbat, cu atât mai mult înțelegea că au mult în comun. Odată, când Tatiana a rămas din nou la Oxana pentru ceai, a primit un mesaj de la Victor. Era sâmbătă, iar bărbatul îi dorea Tatianei o zi bună, spunând că va suna seara. Tatiana a citit mesajul și a zâmbit. Oxana a observat. Tatiana, nu este treaba mea, dar, judecând după zâmbetul tău fericit, ai primit niște vești bune. Da, pur și simplu un om bun mi-a dorit o zi bună. Așa, un bărbat? Ei bine, nu vrei să-mi spui? Nu, pot să-ți spun. Tatiana a vrut să împărtășească cu Oxana îndoielile ei. Ne-am întâlnit întâmplător, dar deocamdată comunicăm doar la telefon. Îți place? Îmi place. Dar, în același timp, mi se pare că nu este corect. În februarie se va împlini 1 an de când soțul meu nu mai este. Este încă o perioadă scurtă. Ah, asta te îngrijorează. Crezi că nu ai dreptul să fii fericită și să iubești din nou? Da, Oxana, ai dreptate. Exact astfel de gânduri îmi vin în minte. De aceea vreau și mă tem de o nouă întâlnire cu Victor. Tatiana, ascultă, sunt puțin mai în vârstă decât tine, adică am trăit mai mult. Ești demnă de fericire. Dacă destinul îți trimite o nouă iubire, nu o alunga, nu refuza.
Ei bine, este prea devreme să vorbim despre iubire. Dar există simpatie. Am văzut cum ți s-au luminat ochii când ai citit mesajele. Și, în general, în ultima vreme ai devenit diferită. Am înțeles că în viața ta se întâmplă ceva bun. Sincer, nu mă recunosc. De mult timp nu m-am simțit atât de bine și ușor în suflet. Așa că ai încredere în destin, ascultă-ți inima. Credeam că, după ce mi-am pierdut soțul, nu voi mai putea găsi fericirea feminină. Așa pare întotdeauna când în viață au loc pierderi și vine durerea. Dar asta nu înseamnă că fericirea nu va mai bate la ușa ta. Îți mulțumesc, Oksana. Ai devenit pentru mine nu doar o clientă, ci o persoană apropiată. O prietenă, dacă îmi permiți. Îți sunt foarte recunoscătoare pentru căldură și implicare. La fel, Tatiana. M-am atașat foarte mult de tine. Dar mi se pare că ai fost puțin tristă în ultima vreme. Te îngrijorează ceva? Mă îngrijorez pentru soțul meu. Are probleme de sănătate. Grigorie nu s-a plâns niciodată de nimic, iar acum inima a început să-i facă probleme. Lucrează atât de mult, nu se îngrijește deloc. Desigur, mă îngrijorez. Pur și simplu nu îmi pot imagina viața fără Grigorie. Acum trece printr-un control. Să vedem ce vor spune doctorii. Sper foarte mult că nu este nimic grav. Timpul a trecut, iar Grigorie tot amâna discuția, se certa cu el însuși pentru asta și continua să tacă. Oksana era acum, mai mult ca niciodată, foarte grijulie, se îngrijea de el ca de o vază de cristal, se asigura că nu se supra-solicită. A sunat de câteva ori în timpul zilei și s-a interesat de starea lui. Grigorie se simțea chiar jenat și neobișnuit. Era un bărbat atât de puternic și robust, iar acum începea să se simtă bolnav și îmbătrânit. Deși avea doar 53 de ani, era încă prea devreme să se considere bătrân. Grigorie nu se văzuse cu Natalia și Vera de aproape 3 săptămâni. Nu reușise deloc. Dar, dintr-un motiv oarecare, nu dorea să o vadă pe Natalia. Îi era dor de fiica lui, dar de amanta lui se răcise brusc. Acum îi se părea chiar că nu a iubit-o niciodată. A fost o pasiune aproape insuportabilă, iar singura femeie pe care a iubit-o cu adevărat a fost Oksana. Partenera lui de viață, mama fiilor lui minunați, sprijinul și suportul lui, pe care a trădat-o, neputând să-și stăpânească dorințele. Tatiana se ocupa de treburile casnice când a sunat cineva la ușă. Crezând că este vecina Irina Vladimirovna, Tatiana s-a grăbit să deschidă. Dar pe prag stătea Larisa, soția acelui Artiom, care cu puțin timp înainte de moartea lui Serghei ceruse de la el o sumă mare de bani cu împrumut, iar apoi a decis să nu-i mai returneze, gândindu-se că, odată ce fratele nu mai este, poate uita de datorie. Larisa? Pe ea nu o aștepta. Bună, Tatiana, pot să intru? A întrebat timid fosta rudenie. Intră. În lumina bună, Tatiana a observat că Larisa arată rău. Părea palidă, cu cearcăne sub ochi. Se părea că a plâns mult. Ce? Arăt groaznic. S-a întâmplat ceva. S-a întâmplat. Altfel nu aș fi venit. Ei bine, hai la bucătărie, să punem apa la fiert. Ești flămândă? Nu, nu vreau să mănânc. Ceaiul este suficient. Ei bine, spune-mi, ce s-a întâmplat? Mă mir că m-ai primit, după ce eu și Artiom am acționat așa cu tine. Ai fost întotdeauna bună și receptivă, la fel ca și Serghei, Dumnezeu să-i dea odihnă. Dar nu ai venit aici doar ca să-mi spui asta. Nu, Larisa a început să plângă. Artiom este în spital, în stare gravă. Dumnezeule, ce s-a întâmplat? A fost bătut foarte rău. Cine a făcut asta? Nu știu, a plâns Larisa și, după ce s-a liniștit puțin, a continuat. A trecut pe calea cuiva. Sau concurenți. Artiom în ultima vreme nu era el însuși, era tot timpul nervos. Nu-mi spunea nimic. Niciodată nu m-a implicat în afacerile lui, iar dacă întrebam, se supăra, îmi spunea să nu mă bag unde nu-mi fierbe oala. Îmi dădeam seama că are probleme la muncă. Cineva îl suna, se închidea în baie ca să nu aud. Chiar am început să cred că și-a găsit pe cineva. Dar mai bine așa, ar fi fost sănătos. Iar acum, Larisa a început din nou să plângă. Tatiana i-a dat apă. Bea, Lar, poate să-ți dau un calmant? Am niște picături bune, dar eu le iau cu duiumul.
Ai vedea, Tatiana, cum arată. Niciun loc sănătos. A fost noroc că cineva din trecători a speriat și a chemat ambulanța, altfel ar fi fost totul. Doctorul a spus că dacă mai dura puțin, nu l-ar fi salvat. Dar cum este acum? Deocamdată este în terapie intensivă, starea este stabilă. Trăiește, asta e cel mai important. Tânăr și puternic. Se va recupera. Trebuie să credem. Tatiana, iartă-ne. Nu am crezut niciodată în bumeranguri, iar acum înțeleg că am greșit. Am acționat atât de josnic, am profitat de faptul că Serghei nu mai este și nu a fost nicio promisiune. Știam că nu vei dovedi nimic și nici nu ai fi putut. Iartă-mă. Întotdeauna te-am invidiat pe tine și pe Serghei. Ce ai invidiat? Larisa? Mi s-a părut că suntem prietene. Ne-am înțeles bine. Serghei a fost bun și grijuliu cu tine, iar Artiom era impulsiv, dur, putea să mă țipeș. Te-a bătut? Nu. Dar își descărca starea proastă pe mine. Se întâmpla des. Și mereu mă compara cu tine. Cu mine. Tatiana nu a crezut. Spunea că ești o gospodină bună, gătești delicios, iar la noi acasă e haos și doar produse semifinite. Mă numea fără de mână. Și, de asemenea, nu am reușit să avem copii, deci trăim împreună de 10 ani. La voi, Daria crește, o fetiță frumoasă. Invidiam că ai o fiică. Mi s-a părut că trăiești ca untul în ulei. Soț bun, copil, totul este bine pentru tine. Chiar m-am bucurat când ai rămas singură și fără bani. Tatiana asculta mărturisirile fostei rude și cu greu credea în toate aceste cuvinte. Nu avea idee că Larisa o invidiază și îi dorește răul. Și în ceea ce privește copii, Larisa a spus întotdeauna că ea și Artiom nu vor copii și că se descurcă bine doar ei doi. Tatiana, iartă-mă, iartă-ne. Promit că, imediat ce Artiom se va face bine, vom returna banii. Treptat, dar îi vom da înapoi pe toți. Până la ultimul leu. Dacă vrei, cu dobândă. Aș da și acum ceva, dar nu știu cât va fi nevoie pentru medicamente și pentru reabilitarea lui Artiom. Doctorul a spus că ar putea rămâne invalid. Asta depinde de noroc. Dumnezeule, cât de rău îmi pare pentru Tatiana. Nu am nevoie de dobândă, nu sunt o instituție de credit, a răspuns Tatiana. Ei bine, Larisa, îți mulțumesc că ai găsit puterea să recunoști totul și să ceri iertare. Invidia este un sentiment rău, distrugător. Nu trebuie să invidiezi pe nimeni, trebuie să-ți îmbunătățești viața, să schimbi ceva în ea dacă nu ești mulțumită. Vei putea să ne ierți pe mine și pe Artiom. Mă căiesc sincer. Larisa, nu păstrez ranchiună, iar lui Artiom îi doresc să se facă bine cât mai repede. În acel moment, Daria a intrat în bucătărie. Oh, bună, mătușa Larisa. Bună, Daria. Tatiana, mă voi duce. Îți mulțumesc pentru ceai și pentru că m-ai ascultat. Tatiana a condus-o pe Larisa și a dorit din nou lui Artiom însănătoșire grabnică. Nu știa cât de sincere erau căințele Larisei, dar îi părea rău atât pentru ea, cât și pentru soțul ei. Spre deosebire de Larisa, Tatiana nu se bucura de răul altora și nu dorea rău nimănui. Mamă, ce s-a întâmplat cu mătușa Larisa? A plâns. Unchiul Artiom a ajuns în spital. A fost atacat pe stradă și bătut rău. Wow! De ce nu mai vin la noi în vizită? Fata nu era la curent cu cât de josnic au acționat rudele tatălui ei, hotărând, după moartea lui, să nu returneze datoria. Tatiana nu a vrut să o inițieze pe fiica ei în aceste lucruri, gândindu-se că nu este necesar să știe acum cât de josnici pot fi oamenii. Artiom și Larisa, venind în vizită, îi aduceau întotdeauna Daria câte un cadou. Iar când fetița era mai mică, Artiom o punea pe genunchii lui și îi povestea ceva. O făcea să râdă. Tatiana era sigură că fratele soțului ei și soția lui o iubesc sincer pe Daria. Se pare că totul era doar o mascaradă. De ce nu mai vin? Ei bine, tatăl nu mai este, așa că am încetat să mai adun oaspeți. Dar unchiul Artiom se va face bine? Poate ar trebui să-l vizităm în spital? Vom vedea. Să se facă mai bine întâi. Tatiana a fost impresionată toată ziua de vizita Larisei și de ceea ce s-a întâmplat cu verișorul lui Serghei. Înțelegea că Larisa nu ar fi venit niciodată și nu s-ar fi gândit să-și ceară iertare pentru răutatea ei,
dacă Artiom nu ar fi ajuns în spital și nu ar fi fost atât de aproape de moarte. Ei bine, viața a dovedit din nou că, mai devreme sau mai târziu, oamenii primesc ceea ce merită. Seara, Tatiana a vorbit din nou mult timp la telefon cu Victor. La sfârșitul conversației, bărbatul a spus cu prudență: Tatiana, îmi amintesc că am promis să nu te presez, dar totuși voi încerca să te invit undeva. Promit, nu-mi voi permite nimic în plus. Și unde ai de gând să mă inviți? A întrebat Tatiana, simțind o mare neliniște. Și ea însă și dorea foarte mult să se întâlnească cu Victor, dar în același timp se temea de asta. Se temea de un nou sentiment, care ar putea apărea, având în vedere cât de interesant devenise deja acest bărbat pentru ea. Și se îngrijora, de asemenea, cum va reacționa fiica ei la faptul că mama ei nu va mai fi singură. Desigur, ea și Daria aveau o relație minunată, bazată pe încredere, dar asta nu înseamnă că ea va reacționa bine la Victor. Fata își iubea foarte mult tatăl. Unde ți-ar plăcea să mergi? A întrebat Victor. M-am gândit la teatru. Pot să cumpăr bilete pentru orice spectacol. Ce părere ai? Cu plăcere. Nu am mai fost la teatru de 100 de ani. Excelent! S-a bucurat bărbatul. Când îți va fi convenabil să mergi? Vineri seara sau sâmbătă? Hai sâmbătă. Bine, atunci voi cumpăra biletele. Sunt fericit că ai fost de acord. Ne vedem. Ne vedem. Examinarea pe care o făcea Grigorie a confirmat temerile Oxanei Valerievna, dar și pe ale lui. I s-a descoperit aceeași boală pe care o avea tatăl său decedat. Dar, din fericire, nu într-o etapă atât de avansată. În plus, a spus doctorul, acum problema dumneavoastră poate fi rezolvată cu succes printr-o operație. Așa că, se poate spune, ați avut noroc. Dar fără operație nu se poate. Grigorie se temea foarte mult de orice intervenție chirurgicală. Dar dacă vrei ca boala să progreseze și, într-o zi, să ducă la oprirea inimii, poți, desigur, să nu faci nimic. Dar dacă vrei să trăiești mult, atunci nu poți evita operația. Ce riscuri există? Aș putea muri în timpul operației. Grigorie Andrivici, riscurile există întotdeauna, dar înțelegi că nu este vorba despre îndepărtarea unei negii, este o operație pe inimă. Dar șansele ca totul să decurgă bine sunt mari. Dar dacă refuzi, pregătește-te că starea ta se va agrava. Alegerea este a ta. Poți, desigur, să te adresezi și la o altă clinică, dacă ai îndoieri cu privire la competența noastră. Dar mă îndoiesc că colegii mei îți vor spune ceva diferit. Este un caz în care nu există alternative, doar operație. Am înțeles. Mâine voi da un răspuns clar. Grigorie s-a despărțit de doctor și a ieșit din birou în coridor, unde soția îl aștepta. Ei bine, ce ți-au spus? Fără operație nu se poate. Te-ai hotărât? Am spus că mă voi gândi până mâine. Ce să mai gândești? Grigorie, întoarce-te în birou și spune că ești de acord. De ce să mai pierdem timpul? Știi că mă tem de operații. Și unde este garanția că totul va decurge bine? Ce se întâmplă dacă mor chiar pe masa de operație? Așa, fără operație, voi trăi cât de cât. Grigorie, de ce te comporți ca un copil? De ce să te gândești la rău? Pregătește-te pentru bine. Și nu mai sunt tânăr. Dar ce se întâmplă dacă ceva nu merge bine? Nu mi s-a făcut niciodată anestezie. Mi-e rușine, Oxana, dar mi-e frică. Dragul meu, totul va fi bine. Oxana l-a mângâiat pe umăr. Tatăl tău nu a putut fi ajutat acum 20 de ani, dar ție îți vor oferi ajutor. E bine că medicina nu stă pe loc. Trebuie să accepti operația și să nu mai amâni. Timpul, în acest caz, lucrează împotriva ta. Bine, ai dreptate. Îți mulțumesc pentru sprijin și pentru că ești alături de mine. Suntem unul pentru celălalt. Asta e cel mai important. Oxana a zâmbit și l-a îmbrățișat pe soț. Iar lui Grigorie i-a fost din nou insuportabil de amar că, de câțiva ani, o înșală pe această femeie uimitoare, pe care o poate numi cu siguranță un dar al destinului. Va trebui să adune curajul și să-i mărturisească, dar cât de înfricoșător este. Nici măcar nu înțelege ce îl speria mai mult acum, operația sau faptul că trebuie să-i mărturisească soției infidelitatea. După ce Galina Antonovna nu a reușit să o convingă pe Tatiana de partea ei, femeia nu avea idee cum să-și ajute fiica.
Nu, desigur. Ar fi putut pur și simplu să meargă acasă la Grigorie și să-i spună soției totul. Să-i arate o fotografie cu Vera, să-i spună că fetița suferă foarte mult pentru că își vede rar tatăl. Dar atunci Grigorie s-ar supăra și o va urpe Natalia. Și Galina Antonovna nu dorea asta. Dorea ca bărbatul să plece de la soție, să divorțeze de ea, să se căsătorească cu Natalia și să o adopte pe Vera. Era atât de greșit că, în acte, fetița nu avea tată. Și se îngrijora foarte mult pentru fiica ei. Cu Natalia se întâmpla ceva ciudat. Începuse să devină din ce în ce mai nervoasă și iritabilă, iar, ceea ce era cel mai rău, tot mai des își descărca nervii pe Vera, deși înainte nu își permitea niciodată asta. Galina Antonovna a decis chiar să se mute temporar la fiica ei, pentru a fi sigură că nepoata ei este în siguranță. Asta s-a întâmplat după ce Natalia s-a supărat pe fiica ei pentru jucăriile împrăștiate și a lovit-o, numind-o neglijentă. Mamă, te pregătești să pleci? A întrebat Daria, văzând-o pe Tatiana cum se învârte în fața oglinzii, probând o rochie. Crezi că rochia asta îmi stă bine? Căci am slăbit câteva kilograme. Mi se pare că arată bine. Dar unde mergi? La teatru. Wow! Și cu cine? Cu o cunoscută. Lucrăm împreună. Tatiana nu era încă pregătită să-i spună fiicei despre Victor. Deocamdată nu avea o relație propriu-zisă, așa că era prea devreme să-i mărturisească Daria despre atracția ei față de un alt bărbat. Cu o cunoscută. Înțeleg, a suspinat fetița, iar Tatianei s-a părut că fiica ei a început să se îndoiască de cuvintele ei, dar pur și simplu nu a vrut să întrebe mai multe. Și ei însele îi era neplăcut să o mintă. Dar să-i spună că merge la o întâlnire cu un bărbat era, de asemenea, înfricoșător. Dacă relația lor cu Victor va evolua în ceva mai mult, atunci, desigur, se va putea discuta cu Daria. Când Tatiana a ieșit din bloc, Victor o aștepta deja. Venise cu taxiul, deoarece după vizita la teatru dorea să o invite pe Tatiana la restaurant și să bea un pahar de vin sau șampanie. Nu știa dacă va accepta sau nu, dar, pentru orice eventualitate, a decis să nu conducă. Ești foarte frumoasă, a spus Victor când au ajuns la teatru și au predat lucrurile la garderobă. Rochia îți stă foarte bine. Și cofura. Tatiana s-a rușinat, amintindu-și cum Serghei o văzuse prima dată în această rochie și spusese exact același lucru ca și Victor acum. Dar imediat s-a miustrat în sine, gândindu-se că nu trebuie să-i compare pe Serghei și Victor. Sunt diferiți, deși amândoi sunt buni. Dintr-un motiv oarecare, nu avea deloc îndoieri că Victor este un om bun. După spectacol, care a impresionat-o foarte mult pe Tatiana, s-au dus cu Victor la un restaurant situat aproape de teatru. Bărbatul era fericit că Tatiana a fost de acord să ia și cina cu el, iar ea simțea că nu vrea să meargă acasă. Vrea să prelungească această seară de iarnă minunată. A sunat-o pe fiica ei, a aflat că totul este bine și a avertizat-o că se va întoarce acasă cu câteva ore mai târziu. Mi-ar plăcea foarte mult să o cunosc pe fiica ta. Sunt sigur că este o fetiță minunată. Da, Daria este o fetiță minunată. Dar este prea devreme să vă cunoașteți. Când Tatiana s-a întors acasă, fiica ei se culcase deja. Și femeia era chiar fericită de asta. Se temea că fiica ei, atât de inteligentă, văzând zâmbetul fericit de pe fața mamei, va ghici că a fost la teatru nu cu o cunoscută. Daria părea că nu i-a crezut prea mult. Comportamentul Nataliei îi provoca tot mai multe îngrijorări mamei. Uneori, Galina Antonovna pur și simplu nu-și recunoștea fiica. Natalia a fost întotdeauna cu caracter și s-a distins prin încăpățânare, dar acum devenea pur și simplu insuportabilă. Chiar și Vera, așa cum părea pe bună dreptate Galinei Antonovna, a început să-și fie frică de mama ei. Desigur, a încercat să vorbească cu fiica ei pentru a înțelege cauza acestor schimbări, dar totul a fost fără rezultat. Ce se întâmplă cu tine, Natalia? Poți să-mi explici? A întrebat ea din nou fiica. Totul este în regulă, a răspuns aceasta, dând de înțeles că nu dorește să continue discuția. Da, unde este ordinea, Natalia? De data aceasta, Galina Antonovna a decis să-și manifeste insistența. Te-ai schimbat atât de mult, ai devenit atât de nervoasă. Strigi la Vera, chiar ai ridicat mâna asupra ei. Mamă, nu te băga, nu mă învăța cum să-mi cresc fiica. Vera este neglijentă, împrăștie jucăriile, nu vrea să facă curat. A trebuit să o învăț cum să se comporte.
dar are doar 5 ani și nu este neglijentă. Trebuie doar să fii bâlândă cu ea. Când îi cer cu bâlândețe, face totul, iar tu vrei să obții ascultare de la copil prin țipete. O sperii doar și o întorci împotriva ta. Mamă, lasă-mă! Și, în general, de ce trăiești la mine? Nu te-am invitat. Ei bine, am venit, s-a supărat Galina Antonovna. Îți alungi mama. Ai casa ta, acolo să locuiești. Și vino la mine când te rog să mă ajuți. Nu trebuie să stai aici peste noapte. Mă îngrijorez pentru Vera, ea te teme. Natalia. Mi se pare că trebuie să te adresezi unui specialist. Ce? La ce specialist? La doctor. Ai ceva în neregulă cu nervii. Tu ai nevoie de ajutor, a răspuns Natalia cu dispreț. Te bagi în treburile altora. Cum poți să spui asta? Mama era gata să plângă de neputință. Ești fiica mea. Mă îngrijorez. Vreau să te ajut. Ei bine, spune-mi ce ai pe suflet, ce te îngrijorează, ce te supără. Totul mă supără. Toată viața mea greșită. Mamă, mai încet, nu țipa, te rog. Vera se va speria. Vorbește calm. Ce este greșit? Totul este greșit. Îl urăsc pe Grigorie. Mi-a stricat viața. Cei mai buni ani ai mei. Te-am avertizat să nu te implici cu un bărbat căsătorit, dar nu m-ai ascultat. Spuneai că îl iubești și că nu poți trăi fără el. L-am iubit. Da. Dar acum, pe cât de mult îl iubesc, pe atât de mult îl urăsc. I-am dat cei mai buni ani și în toți acești ani am fost pe locul 2 pentru el, iar pe primul loc era soția lui. O urăsc. Și pe el. Pe toți îi urăsc. Natalia a început din nou să țipe, iar când s-a mai liniștit puțin, ea și Galina Antonovna au auzit-o pe Vera plângând. Ți-am spus că trebuie să fii mai liniștită. A suspinat mama și s-a grăbit în cameră să-și liniștească nepoata. S-a întors după aproximativ 10 minute. I-am spus Veruței că tu nu vei mai țipa, că ești doar obosită. I-am pus desene animate, i-am dat un album, ea desenează. Tu ești de vină pentru tot, a spus Natalia cu răutate în voce. Eu? Da, tu. Tu m-ai convins să-mi las copilul. Dacă nu aș fi născut, eu și Grigorie ne-am fi despărțit de mult, aș fi întâlnit un alt bărbat. Dar acum, cui îi pasă de mine? Eu nu-i pas, iar el nu-mi pasă. De o lună nu mai apare. Spune că face analize, dar eu cred că minte. Se pare că a decis să devină un soț devotat. Fiica lui nu mai este interesantă. Bine, măcar trimite bani. Natalia, gândește-te. Spui lucruri teribile. Regreți că ai născut-o pe Vera? Regret. Din cauza ei nu pot să-mi organizez viața personală. Ce prostii spui? Ești tânără, frumoasă. Știi, e bine că Grigorie a încetat să vină. Trebuie să te desparți complet de el. Atunci vei putea întâlni un bărbat bun, liber, care te va iubi, iar pentru Vera va deveni tată. Ce spui? Mamă? Cum pot să mă despart complet de Grigorie, dacă depind de el din punct de vedere financiar? Nu pot trăi din banii pe care îi câștig. Cel mai important, tu ai apartament, ai economii și eu am. Vom trăi, draga mea. Înțeleg cât de greu ți este. Ești obosită de toate acestea, ai răbdare și putere epuizate. Ei bine, trebuie să mergi la doctor. El îți va prescrie calmante. Nu am nevoie de niciun calmant. Natalia a început din nou să țipe. Nu mă duc nicăieri. Mamă, poți să o iei pe Vera la tine? A întrebat brusc Natalia. La mine? Da, vreau să rămân singură, fără tine și fără fiică. Trebuie să fiu singură și să mă gândesc cum să continui. Natalia, nu pot să te las în această stare. Mai bine voi rămâne aici. Ce? Crezi că voi face ceva? Nu. Da. Galina Antonovna a gândit exact așa, dar se temea să nu o supere pe fiică cu suspiciunile sale. Mamă, nu sunt nebună. Mă iubesc prea mult ca să-mi pun capăt zilelor, chiar și cu o viață atât de nefericită cum este a mea. Nu este o viață atât de rea, fiica mea. Nu trebuie să te vorbești așa. Așa că poți să o iei pe Vera? Să stea puțin la tine. Te rog. Sunt obosită.
Am nevoie de odihnă și de timp să mă gândesc. Natalia, promiți că nu vei face prostii? Mamă, promit. Ți-am spus deja. Mă iubesc prea mult. Nu voi face nimic cu mine. Ei bine, bine. Mă duc să o iau pe Veruța. Poate că într-adevăr îi va fi mai bine să stea puțin la mine. Dar totuși, gândește-te la cuvintele mele, la a te adresa unui specialist. Nervii îți vor fi de folos. Ești tânără și trebuie să-ți crești fiica. Promiți? Te gândești? Bine, bine, mă voi gândi. Natalia dorea foarte mult ca mama și fiica să plece cât mai repede și să o lase în pace. Grigorie era foarte nervos. Operația era deja programată, iar până atunci mai erau doar câteva zile. Cine știe, poate acestea sunt ultimele zile din viața lui. Gândul acesta îl făcea să se simtă rău. Oricât de mult încerca să se controleze și să gândească pozitiv, nu reușea. Oxana Valerievna a văzut cât de îngrijorat era soțul ei și l-a liniștit, susținându-le, încercând să-i însăfle că totul va fi bine. Deși ea însă și era la fel de îngrijorată ca Grigorie, în prezența lui se străduia să nu arate asta. Odată, a plecat la coafor, iar Grigorie a rămas acasă singur. A sunat telefonul, era Igor, a trecut pe acolo, a decis să vină să te vadă pentru un minut, a spus fiul, intrând în apartament. Mama nu este la coafor. Aha, bine, asta e chiar bine. Am nevoie să vorbesc cu tine, tată. Și eu cu tine. Tatăl a suspinat și s-a gândit că, având în vedere că Igor știa de existența Veruței, putea să discute cu el despre temerile sale. Cum te simți? Ce stare ai înainte de operație? Mama spune că ești îngrijorat. De fapt, am venit să te susțin, să te încurajez. Totul va fi bine. Pregătește-te pentru ce e mai bun. Te vor repara. Vei fi ca nou. Mulțumesc, fiule. Chiar mă îngrijorez. Când mă gândesc că, dacă ceva nu merge bine, s-ar putea să nu vă mai văd niciodată. Tată, hai să nu vorbim despre lucruri rele. Aici este o problemă. Trebuie să-ți mărturisesc că a trebuit să-i spun Cristinei că ai o a doua familie. Cum așa? Igor a povestit cum, după întâlnirea din centrul de distracții pentru copii, Cristina a făcut un scandal, suspectând că Natalia este amanta lui. Iar Vera este fiica. Ei bine, pur și simplu nu am avut de ales, tată. Sarcina a făcut-o pe Cristina suspicioasă, plângăcioasă. Nu voiam să o supăr din nou și să fac scandal. Iar Vera, într-adevăr, seamănă foarte mult cu Nastia, așa că nu e de mirare că Cristina a crezut că este fiica mea. Înțeleg. Fiule, îmi pare rău că din cauza minciunilor mele ai avut de suferit. Soția a promis că nu va spune nimănui, dar îți spun sincer, nu sunt sigur de asta. Ea este o vorbăreață. M-aș mira dacă nu ar spune cuiva. Cred că deja nu mai este atât de important, a suspinat tatăl. De ce? I-ai spus mamei? Încă nu. Despre asta voiam să vorbesc cu tine. Igor, nu știu ce mă așteaptă. Poate se va întâmpla ca, după operație, să nu mă mai trezesc. Bineînțeles, sper că totul se va termina bine. Înțeleg că trebuie să-i mărturisesc mamei că am o fiică. Am decis să închei relația cu Natalia. Până acum nu i-am spus despre asta. Mi-e frică că îmi va interzice să mă văd cu fiica, iar eu o iubesc foarte mult pe Vera dacă mi se întâmplă ceva. Tată, așteaptă, nu mă întrerupe. Așa că, dacă mi se întâmplă ceva, aș vrea să te implici și tu, și Alexandru, în viața surorii. Să participați la viața ei. Indiferent de cum mă vezi, Vera nu este vinovată de nimic. Nu vreau să rămână fără sprijin, dacă nu voi mai fi. Asta voiam să-ți spun. Tată, m-am gândit mult la toate acestea. La început am fost dezamăgit și chiar supărat pe tine, dar apoi supărarea a trecut. Pentru noi, ești un tată minunat și te iubesc. Cine sunt eu să judec? Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat. Da, sunt de acord cu tine. Mama trebuie să afle. Și nu pentru că te temi de moarte, ci pur și simplu pentru că a trăi în minciună este un coșmar. Această minciună va ieși oricum la iveală. Viața te împinge deja să te mărturisești. Ar fi greșit ca mama să afle nu de la tine, ci din altă parte. Ți-am spus deja, nu sunt sigur că Cristina nu va spune. Iar dacă ea îi va povesti mamei, atunci e gata. O cunoști pe soacra mea,
Are o limbă ca un măturoi. Mulțumesc, fiule. Cel mai mult mă temeam că tu și Alexandru vă veți dezamăgi și veți înceta să mai vorbiți cu mine. Dar cum va reacționa fratele? Nu știu. Am spus pentru mine. Nu am încetat să te iubesc pentru că ai o fiică dintr-o altă relație. Ești în continuare tatăl meu și o persoană apropiată. Iar Vera este un miracol. Visez să o prezint lui Nastia. Ce crezi? Mama mă va putea ierta. Aici nu pot să-ți spun nimic. Dar trebuie să-i spui. Iar mai departe, cum va fi? E timpul să încetăm să mințim. Îți va fi mai ușor. Grigorie nu putea să nu fie de acord cu fiul său. Viața lui dublă și minciuna îl apăsau din ce în ce mai mult. Dorea să scape de această povară. A decis că va vorbi cu soția sa chiar astăzi. Nu va amâna conversația grea. Iar mai departe, așa cum a spus Igor, fie ce fi. Oksana Valerievna, totul ca de obicei? Tuns, vopsit? A întrebat Dina, căreia Oksana îi încredința părul său de aproape 5 ani. Da, Dino, ca de obicei. Ce mai faci? Mi s-a părut că ești cam tristă. Scuză-mă. De obicei ești mereu atât de veselă, iar astăzi nu. Chiar și zâmbești trist. Da, Dino, ai dreptate. Există un motiv de tristețe. Soțul este bolnav. Va avea o operație la inimă. Mă îngrijorez foarte mult pentru el. Oh, este o problemă serioasă. Ce spune doctorul? Șansele sunt bune. Da, șansele sunt bune, dar soțul meu se teme panicat de orice intervenție chirurgicală, iar acum este vorba de inimă. El voia să renunțe la operație, dar eu am insistat. Fără operație, boala va progresa. Tatăl lui a murit la 58 de ani din cauza aceleași probleme. Medicii nu au mai putut ajuta, dar Grigorie poate. Ei bine, Dumnezeu să ajute, să meargă totul bine. În ce zi este programată operația? Joi și, recunosc, Dina, mie și mie frică. Nu-mi găsesc locul din cauza îngrijorării. Astăzi m-am forțat să ies, să-mi aranjez părul. Deja voiam să anulez vizita, dar apoi am decis că trebuie să vin. Măcar să mă mai distrag puțin. Și am deja multe fire albe. Trebuie să mă aranjez părul. E bine că ai venit, Oksana Valerievna. O să te facem acum o frumusețe. Deși ești deja foarte frumoasă, arăți bine. Iar firele albe le vom vopsi acum. În acel moment, ușa salonului s-a deschis, iar Svelana a intrat. Fata lucra aici ca specialist în servicii de unghii. Svelana, ai o clientă care te așteaptă, a anunțat Dina. Da, știu. Am avertizat-o că mă voi întârzi, a răspuns ea, dezbrăcându-se repede de geacă și de pălărie. După aceea, a trecut în spatele paravanului, unde se afla locul ei de muncă. S-a scuzat în fața clientei pentru că a trebuit să aștepte atât de mult. Nu-i nimic, Svelana. Am ascultat o carte audio. A răspuns femeia vesel și zglobiu. Așa că timpul l-am petrecut, să spunem, cu folos. Și nu mă grăbesc nicăieri. Mi-am crescut copiii. Acum sunt stăpână pe mine. Am mult timp liber. Oksana Valerievna a recunoscut vocea de după paravan. Nu putea să nu o recunoască. Era foarte memorabilă și aparținea soacrei ei, Lilia. În plus, Oksana știa că mama Cristinei venea aici pentru tuns și manicură. Oksana nu era prietenă cu Lilia, dar se sunau și se întâlneau uneori la petrecerile organizate de Igor și Cristina. Oksana se sătura de soacră, care avea, cum se spune, o limbă fără oase. Putea, probabil, să vorbească fără oprire timp de ore întregi. Vorbea întotdeauna mult și adesea fără rost. Ciudat că Lilia nu a ieșit de după paravan, auzind vocea mea, s-a gândit Oksana, dar și-a amintit că soacra a spus că asculta o carte audio și totul a devenit clar. Era cu căștile. Altfel, desigur, nu s-ar fi ascuns după paravan. Între timp, Dina a început să lucreze. Îi plăcea să lucreze în liniște. Oksana știa asta și, prin urmare, nu o deranja pe specialist cu conversații. Și ea însă și avea acum multe de gândit. Toate gândurile ei erau despre soț și despre operația care urma să aibă loc. Dar nu a reușit să se bucure de liniște. Spre deosebire de Dina și Oksana, Lilia nu-i plăcea să tacă și nu știa să tacă.
Așa că Oxana a fost nevoită să devină o ascultătoare nevolnică a conversației dintre soacră și specialistul în manicură. Oh, Svelana, am aflat recent niște știri. E groaznic. Pur și simplu groaznic. Sunt în șoc și acum. Ce s-a întâmplat? Lilia Petrovna. Îți imaginezi. Am rude. Ei bine. Sunt căsătoriți de mai bine de 30 de ani. O familie exemplară. Oameni înstăriți. Au 2 fii. Deja adulți. Au nepoți. Și recent. Știi ce s-a aflat? Că acest respectabil cap de familie are o fiică dintr-o relație extraconjugală. Se pare că de câțiva ani își înșală soția. Nu doar că o înșală, ci are o a doua familie. Dar soția, desigur, nu știe. Sunt în șoc. Svelana. Niciodată nu m-aș fi gândit. Și într-adevăr, un coșmar. A fost de acord cu clienta Svelana. Dar astfel de povești nu sunt atât de rare. Când un bărbat are o amantă, soția nu știe. Asta e clar. Dar o fiică dintr-o relație extraconjugală. Și el se dă drept un soț exemplu. Iar în realitate, uite ce ticălos. Oxana Valerievna asculta vorbele Lilei și încerca să înțeleagă despre ce rude vorbește. Lilia avea un frate vitreg, Vladislav, dar el avea un fiu și o fiică, iar aici erau 2 fii. Deci, nu este Vlad poate cineva din veri? Lilia spunea că are mulți veri. Ei bine, ei bine. Oxana a simțit sincer compasiune pentru această femeie înșelată, fără să bănuiască până acum că este vorba despre ea însăși. Nu-i putea veni în minte așa ceva, nici măcar pentru o secundă. Între timp, Lilia continua să savureze detaliile vieții personale a altcuiva. Îți imaginezi, Svelana, fiica cu soțul și nepoata au ieșit în centrul de distracții pentru copii de sărbătorile de anul nou și acolo, ginerele meu și-a întâlnit tatăl. Era cu această fetiță mică, fiica lui. Aici s-a aflat totul. Tatăl a trebuit să recunoască că de câțiva ani întreține o a doua familie. Iar soția nu știe nimic. Bietă femeie, trăiește cu un astfel de ticălos și nici nu bănuiește. Asta e, despre cine este vorba, s-a gândit Oxana. A fost vorba despre Anatolii, socrul Mariei, fiica cea mare a Lilei. Nimeni nu s-ar fi gândit că Anatolii este capabil de așa ceva. Între el și soția lui, Lena, sunt relații atât de calde. Oxana s-a întâlnit de câteva ori cu Tolic și soția lui Lena și le-a plăcut foarte mult acest cuplu. Era greu de crezut că Anatolii are o relație de lungă durată. Și a mai avut și o fiică. Nu, așteaptă, ceva nu se leagă. Lilia a spus că acest cuplu are 2 fii, iar Anatolii și Lena au un singur fiu. Între timp, Lilia continua să vorbească cu entuziasm. Oh, când Cristina m-a sunat și mi-a povestit despre aventurile socrului, încă nu-mi pot reveni. Îmi pare rău pentru soacră. Ea este îndrăgostită de Grigorie, aproape că nu lasă nicio fărâmă de praf deasupra lui. Și știi, Svelana, fiica nelegitimă a acestui Grigorie seamănă foarte mult cu Nastia, nepoata mea. Asta înseamnă gene. Oxana Valerievna, ce este cu tine? Ai devenit atât de palidă. Te simți rău? Poate vrei apă? Da, probabil. După câteva secunde, Oxana a răspuns, având o întunecare în ochi. Dacă nu ar fi stat acum, ce ar fi fost în picioare, ar fi căzut în leșin. Mă duc acum. Dina s-a agitat și a fugit, întorcându-se repede cu un pahar cu apă. Iată, ia! Cum te simți? Îți este mai bine. Între timp, în spatele paravanului s-a făcut liniște. Se pare că Lilia Petrovna a realizat că în salon se află acum soacra ei, despre viața de familie a căreia a discutat cu atâta fervoare cu specialistul în manicură. Svelana, un moment, a spus ea și a ieșit de după paravan pentru a se asigura că nu greșește. Oxana, ce întâlnire! Lilia s-a îndreptat spre soacră. Ce este cu tine? Lilia a făcut tot posibilul să pară că totul este în regulă și că nu înțelege de ce ruda ei este atât de palidă și supărată. Este adevărat? A întrebat Oxana. Ce este adevărat? Ceea ce tocmai ai povestit despre Grigorie al meu. Are o amantă și o fiică. Ai înțeles greșit. Nu am vorbit despre Grigorie tău. Soacra încă spera să se descurce. Coafeza Dina, care a auzit de asemenea conversația dintre Lilia și Svelana, a înțeles acum de ce clientei ei i s-a făcut brusc rău.
A ieșit tacticos din sală pentru a permite Oxanei și rudei ei să vorbească fără martori. Aud foarte bine, a răspuns Lilia Oxanei, care deja reușise să-și revină. Ai povestit despre Cristina și Igor, care s-au întâlnit în centrul de distracții cu Grigorie, iar el era cu fiica? Ce am înțeles greșit? Ai o altă fiică pe nume Cristina? Lilia se înjura în gând pentru vorbăria ei. Era o femeie aparte, cu propriile ei obsesii, dar nu era rea. Și acum îi părea sincer rău de Oxana, care a aflat astfel o adevăr neplăcut. Limba, dușmanul meu, gândea Lilia, dar era deja prea târziu să mai schimbe ceva. Îmi pare rău, Oxana, îmi pare rău că ai auzit totul. Și știi acum adevărul. Nu am vrut să afli de la mine. Și cu atât mai puțin așa. Și cine mai știe acest adevăr? Înțeleg că eu sunt singura care nu știe. Cristina mi-a spus, iar ea a aflat de la Igor. Ei bine, tu ai auzit totul. Cum a fost? Iar pe cine au mai inițiat în asta? Nu știu. Îmi pare rău. Înțeleg. Bine, Lilia, întoarce-te la specialist. Termină manichiura. Iar tu? Ce să fac? Ei bine, cum vei trăi mai departe? Se pare că voi trăi cumva, a răspuns Oxana și a strigat. Dina, putem continua. Totul este în regulă, s-a întors specialistul. Putem amâna vopsirea pentru o altă zi. Ați pregătit deja totul și nu vreau să mai merg cu părul crescut. Lucrați, Dina, lucrați. Totul este în regulă. Oxana s-a uitat în oglindă și s-a părut că a îmbătrânit brusc și a devenit mai puțin atrăgătoare. Și nu era vorba despre firele albe, aceasta era o problemă care putea fi rezolvată. Pur și simplu, ceea ce a aflat despre soțul ei a îmbătrânit-o cu câțiva ani. Ochii ei nu vor mai străluci niciodată de fericire. Sufletul ei era distrus, inima s-a sfărâmat în mii de cioburi. Pur și simplu pentru că nu va mai fi niciodată la fel. Oxana Valerievna i-a mulțumit Dinei pentru muncă, a plătit și a ieșit din salon. Nu înțelegea de unde a venit această putere care a ajutat-o să nu cadă în isterie, să nu-și piardă mințile și să nu leșine. În trecut, îi se părea că exact așa ar fi reacționat dacă ar fi aflat despre infidelitatea soțului. De-a lungul anilor petrecuți într-o căsnicie fericită cu Grigorie, Oxana a aflat de mai multe ori despre anumite cupluri cunoscute lor care s-au destrămat din cauza infidelității. Mai ales din partea bărbatului, dar au existat și cazuri de infidelitate din partea femeii. Desigur, în astfel de cazuri, Oxana uneori se punea în locul femeilor care aflau despre necredința soțului. Și se gândea cum ar reacționa și dacă ar putea ierta. Și se părea întotdeauna că o astfel de veste ar distruge, ar nimici-o pe loc. Și în același timp, era convinsă că în viața ei nu se va întâmpla așa ceva. Îi avea încredere lui Grigorie ca în sine. În toți acești peste 30 de ani, el nu i-a dat niciodată un motiv să se îndoiască de el. Dar acum a înțeles că nimeni în această viață nu este asigurat de nimic. Absolut de nimic. Orice ți se poate întâmpla oricând. Iată că Oxana Semira, care a reușit să se adune și acum, în ciuda șocului, era pe deplin capabilă nu doar să se miște, să respire, ci și să gândească. Era în viață. Nu a murit. Femeia mergea încet spre casă și se gândea cum să procedeze. Grigorie urma să aibă o operație. Deși medicul a spus că șansele ca aceasta să decurgă cu succes sunt mari, riscurile totuși există. Grigorie a spus și el că doctorul i-a spus asta. Acum este extrem de nedorit să se streseze. Încercați să faceți ca soțul vostru să petreacă toate aceste zile până la operație cât mai liniștit și confortabil, i-a spus medicul Oxanei când a decis să vorbească cu el. Să se ocupe de lucruri care îi aduc bucurie. Nici o activitate fizică serioasă. Trebuie să excludem totul. Să facă ceva pentru suflet. Să citească cărți bune, să se plimbe, să socializeze cu cei dragi. Niciun stres. Este strict interzis. Desigur, Vadim Sergivic, voi face tot ce depinde de mine. Șansele lui Grigorie sunt bune. Da, șansele sunt bune. Ei bine, există riscuri. Desigur, operația este serioasă, dar să nu ne gândim la rău. Ne pregătim pentru ce este mai bun și îți pregătești soțul. Am înțeles. Îți mulțumesc pentru tot. Și acum, amintindu-și conversația cu doctorul, Oxana nu știa cum să procedeze corect. Dacă acum se va întoarce acasă și îi va spune lui Grigorie că știe despre viața lui dublă,
el se va stresa inevitabil. Iar asta nu este permis. Apoi, după operație, când toate grijile vor fi în urmă, atunci ea va pleca de la el, îi va spune că știe despre infidelitatea lui de ani de zile. Dar cum să facă acum să pară că nimic nu s-a întâmplat? Va putea să joace un rol? Va putea să se prefacă că totul este la fel? Când în suflet se petrece ceva ce nu poți explica nimănui. Oxana s-a oprit și a respirat adânc aerul rece. Aproape că ajunsese acasă. Mai era doar puțin. Trebuie să se adune și să fie din nou primitoare cu soțul ei. El nu trebuie să bănuiască că ea știe tot. Doamne, dar despre viața lui dublă deja știu mulți. Igor, soția lui, soacra. Rămânând singură după plecarea mamei și a Veronicăii, Natalia a suspinat de ușurare. O senzație bruscă de libertate a cuprins-o. A simțit că nu poate sta acasă. I-a venit să meargă acolo unde va fi muzică și vor fi mulți oameni. Mulți bărbați. Și toți se vor uita la ea și o vor admira pentru frumusețea ei. Dar ea este în continuare incredibil de frumoasă. Natalia s-a ridicat în fața oglinzii și s-a uitat cu atenție la reflecția ei. Ei bine, ce frumoasă este! Și fața, și părul, și figura. Totul este la ea. Ea este pur și simplu născută pentru a înnebuni bărbații. Să te gândești, a cheltuit 6 ani din viața ei pe un bărbat în vârstă. Și a mai născut și un copil pentru el. De ce? Să lase acum mama să se ocupe de Vera, după ce a convins-o să lase copilul. Dacă nu ar fi fost fiica, relația lor cu Grigorie ar fi fost de mult în trecut. Totuși, el s-a așezat bine, trăiește cu bătrânica lui, se dă drept un soț exemplar, iar el fuge la amanta tânără, pentru că ea îi poate oferi ceea ce el nu va mai prinde la soția lui, tinerețe și frumusețe. Ticălosul a profitat pur și simplu de corpul ei tânăr în toți acești ani, iar sufletul ei l-a călcat în picioare, umilind-o cu faptul că este doar o amantă. Păcatul lui este de partea lui, iar Vera este rodul păcatului, și din acest motiv, nimeni din anturajul lui Grigorie nu trebuie să știe nimic despre fetiță sau despre mama ei. Iar ea tot spera la ceva și continua să-l iubească pe acest bărbat în vârstă. Natalia însăși nu înțelegea de ce și în ce moment s-a schimbat atât de mult. Ceva s-a rupt în sufletul ei. Din vechea dragoste pentru Grigorie nu a mai rămas nicio urmă. Toate sentimentele parcă au dispărut într-o clipă. Și împreună cu dispariția dragostei, dintr-o dată a apărut și o răceală față de fiică. Natalia se gândea tot mai des că Vera îi împiedică fericirea. Puțini bărbați vor dori să-și lege viața de o femeie care are un copil. Și, în plus, nu se știe de la cine a fost născut, căci în acte Vera nu are tată. Natalia era complet convinsă că din cauza fiicei sale, șansele de a-și construi o viață personală sunt aproape inexistente. Nu vrea să-și sacrifice fericirea personală pentru Vera, ea va crește, va avea propria ei viață, iar Natalia va rămâne singură. O mătușă inutilă, îmbătrânind și plină de amărăciune față de întreaga lume. Nu se va întâmpla asta, a exclamat Natalia și a luat telefonul în mână. A decis să sune prietena ei Liudmila, cu care nu s-a mai văzut de mult. Înainte de întâlnirea cu Grigorie, Natalia și Liuda petreceau mult timp împreună. Mergeau în cluburi de noapte, le plăcea să danseze până dimineața și se bucurau de viață din plin. Apoi în viața Nataliei a apărut Grigorie și ea s-a așezat, a iubit acest bărbat adult căsătorit și a renunțat la distracții. Și cu atât mai mult nu putea fi vorba despre asta după nașterea fiicei. Liudmila i-a spus atunci că a devenit o mamă plictisitoare, iar prietenele au încetat să mai comunice. Din cunoștințele comune, Natalia știa că Liuda încă duce același stil de viață obișnuit. Nu are de gând să se căsătorească, schimbă bărbații ca pe mănuși. Mătușă, salut! A spus Natalia când prietena a răspuns la telefon. Mă recunoști? Natalia, nu mă așteptam. De ce suni? Hai să ieșim undeva, să ne distrăm, ca înainte. Ce zici? Eu, da, fără probleme. Ce s-a întâmplat? Te-ai despărțit de tatăl tău? Da, m-a enervat. Mama a luat fetița la ea, așa că sunt complet liberă. Vreau să dansez, să beau cocktailuri și să înnebunesc bărbații. Wow, acum te recunosc pe vechea Natalia. Așa că, hai să mergem undeva. Am bani, tatăl încă mă întreține. Ne-am înțeles. Îți dau acum o adresă. Acolo este un club grozav.
Ne întâlnim la 9 seara. Excelent! Natalia s-a bucurat și s-a grăbit spre dulap pentru a alege o ținută potrivită. Acum avea o stare de spirit excelentă. Nu se îngrijora deloc pentru fiica ei, gândindu-se doar la faptul că, începând de astăzi, va începe din nou să ducă viața pe care o trăia înainte de întâlnirea cu Grigorie. Iată-le, cel mai bun medicament. Și nu are nevoie de niciun doctor și de niciun fel de pastile. Tot ce are nevoie acum este libertatea și atenția bărbaților, pentru a se simți din nou ca o frumusețe seducătoare. Ușoară, veselă, neîncărcată de copil sau de relații cu o persoană care nu a pus-o niciodată pe primul loc. Acum și el va fi pentru ea pe ultimul loc, să trăiască mai departe cu bătrânica lui. Iar ea, Natalia, este încă foarte tânără și nu va mai permite nimănui să se poarte cu ea așa cum a făcut Grigorie, rușinându-se de relația cu ea. Nu, acum va fi stăpână pe situație, iar el, dacă vrea să comunice cu fiica, să plătească. Să plătească pentru a avea ocazia să-și vadă fiica. Relația dintre Tatiana și Victor devenea din ce în ce mai caldă. După o ieșire la teatru și o cină la restaurant, Tatiana se prindea că se gândește tot timpul la el și așteaptă o nouă întâlnire. Odată, întorcându-se de la muncă, l-a văzut pe Victor, care o aștepta lângă intrare cu un buchet. Îmi pare rău, dar mi-a fost foarte dor de tine. Mulțumesc! Te-aș invita cu plăcere la o ceașcă de ceai, dar nu sunt singură, fiica este acasă și deocamdată nu sunt pregătită să vă prezint. Tatiana, nu mă grăbesc și nu mă impun, am vrut doar să te bucur. Dar acum va trebui să-i spun ceva fiicei despre buchet. Îmi pare rău, nu m-am gândit la asta. Victor a zâmbit vinovat. Bine, voi găsi ceva. Nu-mi place să mint, mai ales unei persoane atât de apropiate. Dar mi este frică să-i spun despre tine. Nu știu cum va reacționa. Daria l-a iubit foarte mult pe tată. Înțeleg, tatăl nu poate fi înlocuit de nimeni. Dar pot deveni un bun prieten pentru Daria. Așa s-a întâmplat, că eu și Tamara nu am avut copii. Din motive de sănătate nu a putut. Chiar am început să ne gândim la adopție, am fost la un orfelinat, am vorbit cu directorul, iar peste o săptămână Toma a murit. Așa e. Îmi pare foarte rău. Am fost singur timp de 3 ani și am crezut că nu voi mai întâlni niciodată pe cineva alături de care să vreau să fiu mereu. Dar, se pare, destinul are planuri diferite pentru fiecare dintre noi. De aceea ne-am întâlnit. Tu ai pierdut un soț, iar eu o soție. Și ai nevoie de mine, Tatiana. În acel moment, ușa de la intrare s-a deschis, iar Daria a ieșit. Tatiana a tresărit. De obicei, la acea oră, fetița nu ieșea nicăieri, mai ales singură. Mama? A exclamat ea, surprinsă, văzându-și mama cu un buchet frumos în mână. Salut, draga mea! Unde te duci? Mătușa Ira m-a rugat să cumpăr hrană pentru Leu, a răspuns fetița, uitându-se alternativ la mamă și la bărbatul de lângă ea. Daria, să te prezint. Acesta este cunoscutul meu Victor Alexivici. Tatiana a înțeles că nu are altă alegere decât să-și prezinte fiica și pe Victor unul altuia. Bună, Daria! Bună, a răspuns fetița, iar Tatianei s-a părut că pe fața fiicei s-a reflectat confuzie și nemulțumire. Mă duc la magazin, a spus ea și s-a îndreptat repede spre supermarket. Se pare că am stricat totul, nu? Am venit degeaba, și încă cu flori. Poate că nu degeaba, a ridicat din umeri Tatiana, eu încă nu înțeleg. Dar acum, da, ar fi mai bine să pleci acasă, iar eu voi aștepta fiica. Cum vrei, sună-mă neapărat. Voi aștepta cu nerăbdare. Înainte de a intra în clădire, Oxana a stat aproximativ 15 minute în fața casei, adunându-și curajul. Ce și-ar fi dorit să fie tot ce s-a întâmplat un vis? Un vis absurd. Dar, din păcate, aceasta era o realitate dură, de care era insuportabil de greu în suflet. Trebuia să se adune cumva și să se controleze. Femeia urca încet scările spre etajul 4. De obicei, din cauza genunchilor bolnavi, folosea liftul, dar astăzi nici nu s-a gândit la genunchi. Această durere era o nimica toată în comparație cu cât de tare o durea sufletul. Doamne, dă-mi putere, se ruga Oxana, fără să bănuiască că în acele momente soțul ei rostește aceleași cuvinte. Grigorie a văzut pe fereastră cum soția stătea în curte. A decis că pur și simplu a vrut să respire aerul proaspăt de iarnă.
S-a pregătit pentru o discuție, înțelegând că nu mai poate amâna. Înainte de a merge la clinică pentru operație, trebuie să rupă această minciună în care s-a încurcat atât de mult încât în curând nu va mai putea respira. Oxana a intrat în apartament, simțind cum inima îi bate nebunește, iar lacrimile îi vin în ochi. Trebuie să reziste până la operație. Oxana, ai întârziat astăzi, a spus Grigorie, ieșind în hol. Ai decis să te plimbi? Nu ți-e frig? Nu, astăzi este bine afară, a răspuns ea, ascunzându-și privirea. Deodată a realizat că este foarte greu să-l privească pe soțul ei în ochi, pe care l-a iubit atât de mult și care, așa cum i s-a părut, nu a putut minți de-a lungul anilor, cel puțin nu ei. Vrei să cinăm? Am prăjit cartofi. Asta e dăunător. Ți-a interzis doctorul să consumi mâncare prăjită și grasă. Știu, dar mi s-a făcut poftă. Mi-am amintit cum, în tinerețe, când nu aveam bani, prăjeam descartofi. Îți amintești? Desigur. Atunci, rudele mi-au adus un sac întreg din sat și noi îi mâncam aproape în fiecare zi. Era atât de bun. Și nu ne săturam. Iar dacă mai era și cu varză murată, atunci era cu adevărat. Vrei? Eu încă nu am mâncat. Te-am așteptat. Nu am poftă. Sunt puțin obosită. Vreau să mă întind. Hai să te ajut să-ți dai jos cizmele, s-a agitat Grigorie. Cum sunt genunchii tăi? Te ajută ungüentul? Nu prea, dar e suportabil. Oxana, ce ai? Ai ieșit din casă într-o stare bună, iar acum te-ai întors mai sumbră decât un nor. S-a întâmplat ceva. Înțelegea că nu este o actriță bună. Îi era greu să-și controleze emoțiile. Voia să plângă și să-i pună soțului o singură întrebare. De ce m-ai trădat și ai trădat dragostea noastră? Ceva și mie mi-a trecut pofta, a suspinat bărbatul. M-am gândit că vom cina împreună. Singur nu-mi vine să mănânc. Da, ai dreptate, nu pot mânca prăjit. Pe de altă parte, cine știe, poate că a mânca până la sațietate cartofi prăjiți este ultima mea dorință în viață. Ce spui, Grigorie? A exclamat Oxana, iar lacrimile au început să curgă din ochii ei. Nu mai putea să se abțină. Nu era un robot, era o ființă umană vie și acum îi era insuportabil de dureros. În același timp, îi era dureros că soțul ei a mințit-o atât de mulți ani și că ar putea să-l piardă. Căci dragostea nu moare instantaneu. Ea l-a iubit foarte mult pe Grigorie. Chiar și acum, știind tot adevărul, nu a încetat să-l iubească. Oxana, iartă-mă! Grigorie s-a speriat de reacția soției. Iartă-mă, nu trebuia să spun așa. Iar ea continua să plângă, neputând opri fluxul de lacrimi. El se uita la soția lui și nu înțelegea nimic. Oare cuvintele lui au avut un astfel de impact asupra ei? Ce să facă? Cum să înceapă o discuție când Oxana este într-o astfel de stare? Se pare că va trebui să amâne din nou, măcar până mâine. Și totuși, ce s-a întâmplat? Soția s-a întors de la coafor, evident supărată dintr-un motiv. A observat imediat cum a intrat în apartament. Nu avea față. Și se comporta de parcă era supărată pe el, nemulțumită de ceva. Ce s-ar fi putut întâmpla? Nu cumva. O idee bruscă l-a străpuns pe bărbat. Dar ce-ar fi dacă Oxana știe deja totul? Căci nu degeaba Igor a avertizat că Cristina este deja la curent, iar ea ar fi putut să-i spună și altcuiva. Între timp, Oxana a reușit, în sfârșit, să se adune și să se calmeze. A mers la baie să se spele, iar când s-a întors, l-a găsit pe Grigorie care se contorsiona și se ținea de inimă. Grigorie, ce ai? Din nou? Așteaptă. Acum vin. I-a adus repede soțului un pahar cu apă și pastilele prescrise de doctor în astfel de cazuri, după care l-a ajutat să se întindă pe pat. Cum te simți? E mai bine? Da, mulțumesc. A trecut. Iartă-mă, te-am speriat cu isteria mea bruscă. Nu trebuia să fac asta. Tu îmi ceri iertare, deși eu sunt cea care te-a trădat. În timpul unei noi crize de durere, el a realizat că nu mai trebuie să amâne discuția. Poate că nu va mai avea timp să ceară iertare. Grigorie, nu trebuie. Trebuie să te odihnești. Nu, Oxana, nu mai pot să ascund de tine. Sunt un ticălos. Spune-mi, știi tot, nu-i așa?
De aceea te-ai întors acasă atât de supărată. Știu, a răspuns Oxana, gândindu-se din nou că nu ar fi fost admisă la facultatea de teatru. De la cine? Nu contează. Hai să nu discutăm acum despre asta. Trebuie să te pregătești pentru operație. O agitație suplimentară nu este necesară. Iar apoi vom vorbi. Nu, poate că mai târziu nu va mai fi. Tu din nou? Oxana, dar tu înțelegi că urmează să am o operație serioasă. De aceea nu am dreptul să amân nimic. Te rog, ascultă-mă. Bine, spune-mi. Îmi pare foarte rău față de tine. Când m-am întâlnit cu Natalia, a fost acum 6 ani, chiar mai mult. Nu m-am gândit că totul va merge atât de departe. Atunci parcă m-a cuprins o vrajă. Am vrut să mă simt din nou tânăr. Iar cu mine te-ai simțit bătrân? Nu știu cum să explic. Atunci parcă nu mă aparțineam mie însumi. M-am lăsat dus, dar am crezut că va fi foarte repede, efemer, iar în cele din urmă am avut o fiică. Cum o cheamă? Vera. Tu ai decis să o numești așa? A întrebat soția, simțind un nod în gât. Asta era numele pe care voiam să-l dăm fiicei noastre când eram însărcinată. Băieții noștri își doreau foarte mult o surioară. Ce ironie cruntă sorții, pentru mine, desigur. Iartă-mă, mi-a plăcut întotdeauna numele Vera, așa o chema pe bunica mea. Dacă nu ar fi fost fiica, aș fi rupt de mult cu Natalia. Dar am iubit-o pe Vera, este foarte asemănătoare cu Nastia. Așa-i. Tu știi despre asta. Foarte asemănătoare. Pot să-ți arăt o fotografie cu ea. Am în telefon. Arată-mi. Oricât de dureros ar fi pentru Oxana, curiozitatea a învins. Iată, Grigorie a găsit o fotografie și i-a arătat-o soției. Știam că nu vei prinde niciodată telefonul meu. Este drăguță, a spus Oxana, uitându-se la fotografie. Chiar seamănă foarte mult cu fiica lui Igor. Dar ai și fotografii cu mama Verei în telefon? Nu, doar cu Vera. Oxana, poți să nu mă crezi, pentru că cum aș putea fi crezut după tot ce s-a întâmplat? Dar totuși, îți voi spune. Nu mai am niciun sentiment pentru Natalia. Ea este pur și simplu mama fiicei mele. Probabil că nu mă vei ierta, dar vreau să știi că ai fost și vei fi întotdeauna femeia principală din viața mea. Dar fără Vera nu voi putea. Dacă există măcar o mică șansă că mă poți ierta, voi fi fericit și foarte recunoscător. Nu știu ce să-ți spun, Grigorie, nu sunt pregătită să-ți dau un răspuns chiar acum. Nu-mi pot imagina viața noastră de familie după tot ce am aflat. Această veste este ca o lovitură de ciocan în cap. Înțeleg. Vrei să plec acum? Pot să stau la muncă. De ce vorbești? Ce muncă? Ai uitat? Urmează să ai operație. Voi dormi în sufragerie, iar tu rămâi aici. Iar cum ne vom descurca mai departe, vom discuta după operație. Acum este important ca totul să decurgă bine și să te faci bine. Natalia dansa cu entuziasm pe ringul de dans, schimbând priviri și zâmbete cu un blond tânăr și atrăgător, care evident îi plăcea. El îi făcea tot felul de aluzii că nu ar fi împotriva unei cunoașteri mai apropiate. După 3 cocktailuri, se simțea eliberată, nu-i venea să creadă că a fost lipsită de acest impuls timp de 6 ani. Căci, într-adevăr, așa cum a spus Liuda despre ea, s-a transformat într-o mamă plictisitoare, o găină de casă, ocupându-se doar de copil și petrecând cei mai buni ani așteptând un bărbat în vârstă. În timp ce Natalia dansa și flirta, telefonul ei suna în geantă. Mama o suna să-i spună că Verei i-a crescut temperatura. Dar Natalia nu a auzit apelul și nu voia să vorbească din nou cu mama ei în acea zi. Începuse o viață nouă. Va fi exact așa cum îi va plăcea Nataliei. Noaptea, Oxanei aproape că nu i-a fost somn. Se întorcea pe canapea și se gândea că astăzi a fost, probabil, una dintre cele mai groaznice zile din viața ei. În cei 52 de ani în care a trăit pe acest pământ, a avut parte de multe. Bune, rele, dar atât de greu și dureros cum a fost astăzi, probabil că nu a mai fost niciodată. O senzație, ca și cum cineva a murit. Deci ce să te miri? Astăzi a murit o parte din sufletul ei, împreună cu încrederea și fericirea. Nu s-a gândit niciodată că va ajunge în această situație, dar iată că s-a întâmplat. Va trebui să înceapă o viață nouă de la 0 la 52 de ani. Chiar dacă a cerut iertare, dar oare așa ceva se poate ierta?
Dacă ar fi fost o aventură întâmplătoare, dar aici este o minciună de ani de zile, un copil pe care l-a ascuns. Toate acele întârzieri la muncă și plecările în weekend, totul a fost o minciună. De fapt, Grigorie mergea acolo, la familia lui a doua. Până acum nu-i venea să creadă că totul este adevărat. Galina Antonovna nu își găsea locul de grijă. Vera s-a îmbolnăvit atât de brusc. Încă de dimineață era bine, cu excepția faptului că era mai mofturoasă decât de obicei. Dar Galina a decis că este din cauza comportamentului Nataliei, care se enerva tot timpul și țipa la fiică. Mica, ca de obicei, se juca cu păpușile, desena, iar deodată a devenit apatică și a spus bunicii că vrea să doarmă. Galina Antonovna, la început, nu a dat importanță acestui lucru. A așezat-o și a culcat-o. Apoi s-a plecat să o sărute pe nepoată și a simțit că fetița este foarte fierbinte. A adus un termometru și a aflat că Vera are febră mare. Speriată, a început imediat să sune fiicei să-i aducă urgent un antipiretic. Natalia locuia aproape de casa mamei. Dacă merge repede, poate ajunge în 10 minute. Dar Natalia nu răspundea. Mama nu știa ce să facă. Nu avea acasă medicamente pe care să le poată da copilului, iar Vera ardea. Și ce să facă? Poate să cheme ambulanța, dar ei vor cere acte, iar acestea au rămas în apartamentul Nataliei. Galina nu s-a gândit să le ia. Acum se certa cu ea însă și pentru asta și încerca în zadar să o sune pe fiică. I se părea că o să nebunească de grijă, dar dintr-un motiv oarecare nu răspundea. Nu cumva a mințit, spunând că nu va face nimic? Galina Antonovna a fost cuprinsă de o panică teribilă. Cu mare dificultate, s-a adunat, gândindu-se cum să procedeze. În primul rând, trebuia să-i dea copilului medicamentul. Galina Antonovna a decis să se adreseze vecinei. Avea 4 copii, cel mai mic avea doar 3 ani, așa că acolo cu siguranță există un antipiretic pentru copii. Iată, Zina i-a întins Galinei Antonovna o cutie cu medicamente. Citește doar instrucțiunea, să nu greșești cu dozajul. Mulțumesc, Zina, știu. Exact acest medicament îi dăm Verei pentru febră, pur și simplu astăzi nu l-am. Îți voi cumpăra mâine și ți-l voi returna. Nu te îngrijora. Da, totul este în regulă, chiar dacă nu-l returnați. Numai să se facă bine nepoata. Dacă este nevoie, sunați la ambulanță, iar mâine chemați medicul acasă. Galina Antonovna i-a dat nepoatei medicamentul și a așteptat până când temperatura a început să scadă. Tot acest timp a continuat să o sune pe fiica ei, iar în cele din urmă a primit un mesaj: sunt în club, te sun mai târziu, aici este zgomot. Galina Antonovna a simțit o ușurare. Natalia a ieșit la legătură, cu ea totul este în regulă, asta este cel mai important. Apoi s-a supărat pe fiică. A devenit clar de ce Natalia a vrut atât de mult ca mama să plece și să o ia cu ea pe Vera. Vera are febră mare, a scris Galina fiicei în speranța că aceasta va răspunde totuși. Ce se întâmplă? Nu putea înțelege mama. De ce Natalia a devenit brusc indiferentă față de Vera? Ea a iubit-o întotdeauna, iar acum se comportă de parcă ar fi străină. Și această ieșire în clubul de noapte. Galina Antonovna credea că viața veselă pe care o ducea Natalia înainte de a-l cunoaște pe Grigorie a rămas de mult în trecut. Are deja peste 30 de ani, o fiică în creștere. Ce cluburi pot fi? Acolo, probabil, se adună doar tineri fără gris. Nu-i plăcea deloc casta Galinei Antonovna. Foarte mult. Ei bine, ai cumpărat hrană pentru Barsic? A întrebat Tatiana pe fiica ei când aceasta s-a apropiat de casă. Am cumpărat. Ei bine, bine, hai să mergem, că Barsic probabil așteaptă. Daria nu a răspuns nimic. Au intrat în tăcere în clădire cu mama și au urcat la etajul lor. Ajunse acasă, fetița a întrebat. Și acest Victor Alexivici, cine este el de fapt? Un bun cunoscut al meu. Doar un cunoscut? Deocamdată da. Este cu el cu care ai fost la teatru? Cu el. Doar cunoscuții nu te invită la teatru și nu-ți aduc flori, a observat fiica, care în curând urma să împlinească 13 ani. Ai dreptate, probabil că el nu mai este doar un cunoscut, a răspuns Tatiana, hotărând că, având în vedere cum s-au desfășurat lucrurile astăzi, este mai bine să discute despre asta imediat cu fiica ei. Și de mult te vezi cu el. Recent. Ne-am cunoscut întâmplător.
Mă întorceam de la o clientă și m-am ciocnit de el în intrare. Am nimerit fructele pe el, l-am ajutat să le strângă și așa ne-am cunoscut. Apoi ne-am întâlnit din întâmplare din nou la o cafenea. A fost în ziua în care ai fost la ziua lui Liza, apoi am comunicat la telefon. Așa că am fost la film. Astăzi nu mă așteptam să-l văd. Și încă cu un buchet. Se pare că îi place de tine. Probabil. Și îmi place și mie. Dar a trecut atât de puțin timp. Chiar ai uitat de tată? Nu am uitat și nu voi uita niciodată. Dar, așa cum a spus Oxana Valerievna, nu trebuie să refuzi fericirea dacă aceasta bate la ușă. Dar tu ești împotrivă? Nu știu. A ridicat din numeri fiica. Dacă ești împotrivă, nu mă voi mai întâlni cu Victor, îți promit. Vrei să te căsătorești cu el? Nu, ce spui? Deocamdată nu este vorba despre asta. Ne cunoaștem prea puțin. Bine, mamă, mă duc să-mi fac temele. Fetița a plecat în camera ei, fără să-i răspundă mamei despre atitudinea ei față de schimbările survenite în viața ei personală. Tatiana a înțeles că fiicei ei trebuie timp să se gândească. Probabil că nu-i va fi ușor să accepte astfel de vești. Sau să nu le accepte. Ce va fi? Timpul va arăta. Dar Tatiana dorea foarte mult să creadă că fiica ei o va înțelege și nu va pune obstacole. Tatiana dorea foarte mult să fie din nou fericită. Cu Victor era ușor și interesant. Simțea cum golul din inimă se umple treptat. Mesajul mamei că Vera are febră mare. Natalia l-a citit abia când s-a întors acasă, iar asta s-a întâmplat deja spre dimineață. S-a întors nu singură, ci cu acel blond cu care s-a cunoscut în club. Natalia nu a mai sunat-o pe mama ei, hotărând că timpul pentru un apel nu mai este potrivit. Ce dacă, temperatura, toți copiii se îmbolnăvesc? Mama știe foarte bine ce trebuie făcut în astfel de cazuri. Oare este prima dată? Adormind în brațele unui bărbat aproape necunoscut, Natalia nu a observat că telefonul mobil s-a descărcat complet. Între timp, după câteva ore, trebuia să se trezească și să se pregătească pentru muncă. Unde a dormit dimineața, iar acum s-a trezit din strigătul mamei. Natalia, ce se întâmplă? Cine este acesta? Ce faci aici? Nu a înțeles Natalia, deschizând ochii și văzând fața indignată a mamei. Fetiță, cine este această femeie? Blondul s-a trezit și el. Este menajera ta? De ce intră în cameră fără să bată? Ce nepoliticos! Menajera? A exclamat Galina, supărată. Eu sunt mama Nataliei, iar tu cine ești? Pleacă imediat de aici. Ce întorsătură! Noi nu am convenit așa. Ai spus că locuiești singură, nu cu mama ta, și încă cu una atât de agresivă. Galina Antonovna i-a repetat blondului să plece și a ieșit din cameră, dându-le ocazia fiicei și oaspetelui ei să se îmbrace. Ea însă a mers în bucătărie și a turnat apă în pahar cu mâinile tremurânde și a băut dintr-o dată un pahar. O tremurau toate. Desigur, fiica ei era deja mare, liberă să facă ce vrea, și totuși a fost șocată că Natalia a adus acasă un bărbat cu care, din câte se pare, abia s-a cunoscut. Ușa de la intrare s-a închis cu zgomot. În bucătărie a intrat Natalia. Fața ei era umflată și foarte nemulțumită. Cheile, a spus ea cu un ton autoritar. Ce chei? Dăm cheile de la apartamentul meu și nu îndrăzni să vii fără să mă anunți. Natalia, cum vorbești cu mine? Eu am făcut totul pentru tine și continui să fac. Și eu am cerut. De ce ai venit acum? Și de ce l-ai dat afară pe bărbatul meu? Știi măcar cum îl cheamă, pe acest bărbat? Când a reușit să devină al tău? Și mi s-a părut că este mult mai tânăr decât tine. Asta nu te privește. Nu am 10 ani ca să mă justific. De ce ai venit? Pentru că din nou nu am putut să te sun. M-am îngrijorat. Și pentru că am nevoie de documentele Veronicăi și de câteva lucruri. Ia ce ai nevoie și pleacă. Mă doare capul. Nu întregi nici măcar de sănătatea fiicei tale și cu cine a rămas. Și cu cine a rămas. A cerut unei prietene să vină și să stea cu ea. Se simte mai bine, dar temperatura a crescut din nou dimineața. Am chemat doctorul. Ei, minunat. Acum adună lucrurile Veronicăi și pleacă. Eu nu m-am odihnit. Dar ce facem cu munca? Ai luat liber? Munca. Am uitat, a spus Natalia, strâmbând din nas. Și bine,
Oricum voiam să mă demit. De ce să mă mai chinui cu aceste mărunțișuri? Grigorie nu economisește bani pentru fiică. Acum îi voi pune condiții. Dacă vrea să o vadă pe Verca, să plătească de 2 ori mai mult. Va fi compensația mea pentru anii pe care i-am pierdut cu el. Natalia, cu tine se întâmplă ceva teribil. Te-ai schimbat atât de mult. Nu, din contră, m-am întors la mine însămi. Voi trăi viața pe care o iubesc. Totul, mama, eu mă duc să dorm. Adună tot ce ai nevoie și pleacă. Nu uita să lași cheile, altfel îți vei speria toți admiratorii. Fiica, ce faci? Uită-te în oglindă. Arăți groaznic. Viața de noapte dezordonată își va lăsa repede amprenta. Frumusețea va dispărea. Ce? Păi, pur și simplu nu m-am odihnit. Totul este în regulă cu mine. Nimeni nu-mi dă mai mult de 25 de ani. Hai, pleacă, lasă-mă în pace. M-am săturat de moralizările tale. Nu vreau să-mi repet soarta ta. Să trăiesc fără un bărbat toată viața pentru că fiica va crește și nu va aprecia. Plângând, Galina Antonovna a adunat în geantă câteva lucruri ale nepoatei, câteva jucării, documente și a părăsit apartamentul fiicei. Cheile le-a lăsat pe măsuța din hol. Nu înțelegea cum să continue și ce să facă. Cel mai important era ce să răspundă nepoatei când aceasta va întreba despre mama ei și va începe să-i fie dor de ea. Grigorie a dormit prost și el în noaptea aceea după conversația cu Oxana. Pe de o parte, i-a fost mai ușor că a pus capăt acestei minciuni. Pe de altă parte, totul a ieșit diferit de cum dorea. Oxana a aflat adevărul nu de la el. Era foarte deprimată și supărată, deși încerca să se țină bine, pentru că se gândea la sănătatea lui și se îngrijora. Bărbatul a realizat brusc cât de mult îi pasă soției sale și cât de mult îi pasă ea de el. De ce nu s-a gândit la asta acum 6 ani, când și-a permis să-și piardă capul? Acum, el stătea singur pe un pat dublu cu o inimă bolnavă și înțelegea că Oxana, în ciuda tuturor durerilor pe care i le-a cauzat, îi pare rău de el și îl protejează. Ea nici măcar nu a vrut să-i mărturisească că a aflat adevărul. Oxana, draga mea, cum a putut? Cum a îndrăznit să o trădeze? Grigorie s-a gândit la încă o persoană, la Veronica. Îi era atât de dor de ea. Nu o mai văzuse de o lună și nu auzise vocea ei cristalină. Dar ce se va întâmpla dacă nu o va mai auzi niciodată? Bărbatul a realizat că înainte de a merge la clinică pentru operație, va merge la Natalia și se va întâlni cu fiica sa. O va îmbrățișa și va spune că o iubește foarte, foarte mult. Poate că această fetiță minunată poate justifica trădarea lui? Probabil că nu ar trebui să gândească așa. Și totuși Grigorie înțelegea că dacă nu s-ar fi întâlnit cu Natalia, acum nu ar fi existat Veronica. Și el nu își putea imagina lumea sa fără fiica iubită. Și conștiința îl chinuia și pentru că, conform documentelor, nu era tatăl ei, nu a avut curajul să recunoască copilul și să-i ofere numele său de familie. Se temea atât de mult pentru reputația sa și imaginea de soț exemplar. Grigorie acum era dezgustat de sine. Dimineața, Oxana, ca de obicei, a pregătit micul dejun și l-a chemat pe soț la masă. Acum nu ești obligată să gătești pentru mine și să ai grijă de mine. Nu-mi este greu, iar tu trebuie să te hrănești bine, așa că să nu discutăm despre ce trebuie să fac și ce nu. Pur și simplu așează-te la masă și mănâncă. Eu deja am luat micul dejun. Oxana a ieșit din bucătărie, lăsându-le pe Grigorie singur. Pentru prima dată după mulți ani. Știa că nu-i place să mănânce singur, așa că, chiar dacă nu era foame, întotdeauna se așeza la masă cu el, turnându-i un pahar cu suc sau ceai și ținându-i companie. Grigorie a mâncat fără poftă, a spălat vasele și a mers în sufragerie, unde l-a găsit pe Oxana sortând documentele din sertarul comodei. Astăzi seara voi pleca pentru puțin timp. Unde? A întrebat ea și a adăugat imediat. Deci nu trebuie să-mi dai explicații. Doar până nu ai fost operat, trebuie să ai grijă de tine. Știu, Oxana, vreau să o văd pe Vera. Nu am văzut-o de o lună. Trebuie să o văd înainte de operație. Nu te gândi, mă duc la fiica mea, nu la mama ei. Grigorie, nu-mi pasă dacă te duci la fiica ta sau nu doar la ea, este treaba ta. Mulțumesc că m-ai avertizat. Te rog, ia-ți pastilele cu tine și mergi cu taxiul. Sau cere cuiva dintre fii să te ducă. Nu te urca la volan, sper că înțelegi asta. Desigur, înțeleg, Oxana,
Nu te îngrijora. Voi suna la Igor. Îl voi întreba. Oksana. Ce mai este? Aș da totul pentru a fi iertat. Și te iubesc. Grigorie, nu trebuie. În ceea ce privește iubirea, se pare că te înșeli. Iubiții nu trădează. Grigorie nu avea nimic de spus pentru a-i răspunde soției. A plecat în dormitor și, luând telefonul, a sunat-o pe Natalia. Dar numărul era inaccesibil. Atunci a sunat-o pe Galina Antonovna. Nu o sunase niciodată până acum, dar într-o zi totuși își notase numărul ei. Cine știe, până la urmă, ea este bunica fiicei sale. Bună ziua, Galina Antonovna, sunt Grigorie. Ce surpriză! Ce oameni! A răspuns ea sarcastic. Se pare că v-ați amintit de noi, așa să spunem. Galina Antonovna, nu trebuie să spunem toate acestea. Nu am apărut și nu am sunat pentru că am fost bolnav. Am o operație pe inimă joi. Mi-ar plăcea foarte mult să o văd pe fiica mea. Nu pot să o contactez pe Natalia. Sunt bine cu Veronica. Operație pe inimă. Vocea femeii s-a mai îmbâlânzit puțin. Tonul a devenit mai prietenos. Natalia a spus ceva despre examinarea pe care o faci, dar nu știam că este atât de grav. Da, motorul meu s-a stricat, dar mi-au promis că îl repară. Grigorie a încercat să glumească. Pot să o văd pe fiică. Poți, până la urmă ești tatăl ei. Îi este dor de tine. Dar vino nu la Natalia, ci la mine acasă. Veronica locuiește acum cu mine. De ce? Îți voi spune când ne întâlnim. Scrie-mi adresa și cumpără-i fetiței niște fructe. S-a îmbolnăvit. Pot veni chiar acum? A întrebat Grigorie și, primind un răspuns afirmativ, a început să se pregătească. Ai spus că pleci seara? S-a mirat Oksana, văzându-le pregătit. Vera nu este la grădiniță, s-a îmbolnăvit și acum este la bunica ei, iar mama ei nu răspunde la apeluri. Mai exact, telefonul ei este închis sau în afara zonei. S-a îmbolnăvit? Ce are? Oksana s-a mirat singură de îngrijorarea ei. Nu știu încă, sper că nu este nimic grav. Am luat medicamente, am comandat taxi, nu am vrut să-l deranjez pe Igor, chiar dacă este în concediu, să petreacă timp cu familia, eu mă voi descurca singur. Grigorie. Ce este? Oksana? Ascultă, poate nu ar trebui să mergi, având în vedere că copilul este bolnav? Organismul tău este, de asemenea, slăbit. Poți prinde ușor un virus. Cu o zi înainte de operație, acest lucru este extrem de nedorit. Nu pot să nu merg. Nu am văzut fiica de o lună. Îmi imaginez cât de mult mă așteaptă și este dor de mine. Și mie mi este dor. Cu atât mai mult, având în vedere operația, trebuie să o văd și să o îmbrățișez. Intră, a spus Galina Antonovna, deschizând ușa pentru Grigorie. Ați ajuns repede. Nu mă așteptam. Cum este Veronica? Mai bine. Nu are febră. A fost doctorul. A spus că nu este nimic grav. Cel mai probabil, este o infecție respiratorie. Acum doarme. Hai să mergem în bucătărie să vorbim. Nu știu ce să fac. În ce sens? Natalia a înnebunit. Refuză copilul. Ce înseamnă că refuză? Galina Antonovna i-a povestit lui Grigorie totul așa cum este, omisiunea fiind doar faptul că fiica ei a adus acasă un bărbat cu care s-a cunoscut în club și a petrecut noaptea. A decis că nu este necesar ca Grigorie să știe despre asta, chiar dacă relația lor cu Natalia s-a încheiat. Am încercat să vorbesc cu ea de câteva ori. Am crezut că are depresie, poate are nevoie de ajutorul unui doctor, dar nu mă aude. Se pare că va trebui să mă ocup eu de Vera, Galina Antonovna. Poți conta pe mine. Dacă este ceva, e. Dacă operația mea va decurge bine, vreau să-mi recunosc paternitatea, astfel încât Vera să fie oficial fiica mea. Cum așa? Dar ce se va întâmpla cu soția ta? Oksana știe deja totul. Neobișnuit. Chiar tu ți-ai mărturisit? Nu chiar așa. Dar ce mai contează acum? Mă simt foarte vinovat atât față de soție, cât și față de Natalia și față de Veronica. Nu mai pot să repar multe, dar totuși voi încerca. Dar mai întâi trebuie să mă vindec. Este totul grav? Da, dar doctorii oferă șanse bune ca operația să decurgă cu succes. Dar dacă se întâmplă ceva cu mine, ei bine, Grigorie,
Nu trebuie să te gândești la rău. Nu, trebuie să știi asta. Dacă se întâmplă ceva cu mine, Vera nu va rămâne fără ajutor. Fiul meu Igor se va ocupa de tot. Fiica mea nu va avea niciodată nevoie. Tata! A apărut în ușa bucătăriei o fetiță neîngrijită în pijama. Soarele meu! Grigorie a ridicat fiica în brațe. Cât de dor mi-a fost de tine! De ce ai întârziat atât de mult? Am fost bolnav, de aceea nu am putut. Bolnav? Și eu sunt bolnav acum. Dar tu te-ai făcut bine. Aproape. Dar eu nu sunt contagios. Am o altă boală. Inima mă doare puțin, dar în curând un doctor bun o va repara și totul va fi bine. Tata, promiți? Promit. Grigorie a sărutat fiica. În acel moment, ținându-și comoara aproape, a simțit brusc o putere interioară și încredere că totul va fi bine. Pur și simplu nu are dreptul să-și dezamăgească mica prințesă care are atât de multă nevoie de el. Cu atât mai mult acum, când cu Natalia se întâmplă ceva neclar, iar fetița ar putea rămâne fără dragostea mamei. Grigorie a petrecut aproximativ 2 ore cu fiica sa, iar apoi fetița a început din nou să aibă febră. Bunica i-a dat medicamente, a așezat-o în pat și i-a spus lui Grigorie că ar fi mai bine să plece. Iată, ia asta. A scos câteva bancnote mari. Asta pentru început, pentru fetiță. Mulțumesc, nu refuz. Copilului îi trebuie multe. Bunica a luat banii. Știți, aproape că vă uram. Dar am vorbit astăzi și am realizat că sunteți o persoană bună. Pur și simplu v-ați complicat singur viața și apoi nu ați știut cum să ieșiți din ea. Așa este. Am țesut o pânză atât de complicată. Am crezut că nu voi mai putea ieși. Dar viața, mai devreme sau mai târziu, își va așeza lucrurile la locul lor. Vreau să vă cer iertare. Pentru ce? Nu ești vinovată de nimic. Am un păcat pe suflet, având în vedere că am vorbit atât de deschis despre tot. Am vrut să-ți distrug viața de familie. M-am întâlnit cu Tatiana, menajera ta. Am încercat să o conving să o înfunde pe Oxana. Am vrut să credeți că soția vă este și ea necredincioasă și să o părăsiți pentru fiica mea. Așa. Nimic mai puțin. Chiar nu-mi pot imagina cum ai fi reușit. Ei bine, era un plan, a suspinat Galina. Dar Tatiana s-a dovedit a fi o persoană onestă, a refuzat să mă ajute, deși am promis că o voi plăti. Și bine că nu a acceptat. Totul s-a rezolvat de la sine, chiar dacă nu a fost așa cum mi-aș fi dorit. Dacă m-aș fi amestecat, aș fi complicat și mai mult lucrurile. Îmi pare rău. Am acționat din disperare. Natalia suferea atât de mult de faptul că a fost amanta, iar tu te rușinezi de relația ta cu ea. Și Veronica visa ca tata să fie mereu aproape. Eram gata să fac orice pentru fiica și nepoata mea, chiar și o trădare. Acum îmi este rușine. Nu păstra supărare. Îți mulțumesc pentru sinceritate, Galina. Nu mulți ar avea curajul să recunoască. Nu păstrez supărare, desigur. Am și eu suficiente păcate. Cine sunt eu să judec pe alții? Rușine să-i privesc în ochi soției, dar și fiicei. La revedere! La revedere! Voi aștepta vești bune de la tine. Mai exact, noi cu Veronica. Sunt acasă, Oxana! A strigat Grigorie, intrând în apartament. Bine, a răspuns ea, simțind o ușurare că soțul s-a întors și că totul este în regulă cu el. După ce a plecat, s-a îngrijorat foarte mult. Cine știe ce s-ar putea întâmpla în taxi sau acolo unde va fi cu fiica? Desigur, Grigorie a luat medicamente, dar viața cu boala lui este ca pe un butoi de pulbere, oricând se poate întâmpla ceva. Vrei să luăm cina? Acolo pe aragaz sunt piure și chiftele de pui. Pe masă este salată. Voi. Mulțumesc. Poți să iei cina cu mine sau să fii pur și simplu aproape. Bine, eu deja am mâncat, dar îmi voi face ceai. Oxana nu putea să-i refuze soțului cererea, știind cât de mult îi displace să mănânce singur. Cum este Vera? Mai bine, doctorul a venit, dar temperatura a crescut din nou. Temperatura poate fi mare timp de 3 zile. Ar trebui să facem analize. Da, Galina Antonovna a spus că a luat trimiterea. Dar a apărut mama fetiței? Se pare că Natalia nu are nevoie de fiică. Cum adică nu are nevoie? Așa am înțeles din povestea mamei ei. Vrea ca Vera să locuiască cu bunica.
Ce fel de mamă este asta? Nebună? Sunt de acord. Oxana, conform documentelor, Vera nu este nimeni pentru mine. Vreau, după operație, dacă totul va fi bine, să o adopt. Este dreptul tău. Grigorie. Deci nu ești împotrivă. De ce ar trebui să fiu împotrivă? Numai tu poți decide asta. Dar dacă vrei să știi părerea mea, nu este corect ca fetița să nu aibă un tată. Tu ești. Aceasta este toată lașitatea mea, care m-a împiedicat să recunosc oficial fiica, când s-a născut. Acum trebuie să repar asta. Doamne, Oxana, cât de vinovat mă simt față de tine. Ești atât de bună, sunt gata să mă rog în genunchi pentru iertare. Grigorie, nu trebuie. L-a oprit Oxana pe soț. I se părea ciudat că poate sta așa demn, calm, lângă el și să discute despre problemele lui legate de fiica născută dintr-o altă femeie. Da, o durea, dar nu putea să-l respingă pe soț. Chiar îi părea rău de el, văzând cât de deprimat și supărat era. Și era foarte milă de Veronica, care, se pare, nu era dorită de propria ei mamă. Ce fel de om este acesta? Se gândea Oxana despre Natalia. Nu are inimă sau ce? Copilul are doar 5 ani. Are atât de multă nevoie de o mamă iubitoare. Nimeni nu poate înlocui o mamă pentru un copil. Nici tatăl, nici bunica. Mama este mama. Bietul copil. A sosit ziua operației. Grigorie a fost internat în clinică cu o zi înainte, fiind dus acolo de Igor, cel mai mic. Alexandru, care tocmai aflase despre legătura de mulți ani dintre tată și Veronica, era furios și supărat pe el. Igor avea un caracter bâlând și o fire bună. Alexandru era mai dur și principial. Chiar dacă tatăl urma să aibă o operație complicată pe inimă, nu a vrut să se întâlnească cu el. Nici măcar nu a sunat. Nu-i voi ierta niciodată cum s-a purtat cu mama, i-a spus el fratelui. Și nu-i voi ierta nici ipocrizia. Ne-a spus mereu că familia este cea mai valoroasă, cea mai importantă. Și el se amesteca cu o fată care ar putea fi fiica lui. Și a mai avut și un copil pe lângă. Își ia o pisică sau un câine, a replicat Igor, dar Vera s-a născut. Nu putem schimba asta. Copilul nu este vinovat de nimic. Și este sora noastră. Tatăl a cerut să am grijă de ea, în caz că se întâmplă ceva, și i-am promis. Ei bine, ai grijă, dacă vrei. Eu nu am de gând să mă întâlnesc cu ea. Poate că ar trebui să ne ocupăm și de amanta tatălui? Te-a rugat el să faci asta? Nu m-a rugat. Nu se mai întâlnește cu ea, dar o iubește foarte mult pe fiică. Ai fi văzut cât de mult seamănă cu Nastia mea. Ei bine, ai început să te lași dus. Eu, spre deosebire de tine, nu sunt atât de lipsit de caracter. Și pe asta mă pot supăra. Nu mă consider lipsit de caracter, pur și simplu cred că nu am dreptul să judec tatăl. Iar copilul nu este vinovat de nimic. Bine, hai să trecem peste asta. Nu am vrut să te supăr. Mama este pur și simplu distrusă, se îngrijorează pentru tată. Mă mir, el a trădat-o, iar ea se îngrijorează. Pentru că îl iubește. Au trăit împreună mai bine de 30 de ani. Cum să nu se îngrijoreze? Așa că, îți pasă deloc dacă operația va decurge bine? Nu, desigur. Sunt doar foarte supărat. Dar sper că totul va fi bine. Așa că hai să ne gândim la asta. Și la restul mai târziu. Acum cel mai important este sănătatea tatălui. Oxana Valerievna umbla prin apartament și nu se putea liniști. Nu se aștepta să se îngrijoreze atât de mult pentru soț. În ciuda faptului că luase decizia de a divorța, a realizat brusc că, dacă îi se va întâmpla ceva lui Grigorie pe masa de operație, nu va supraviețui. Auzi telefonul sunând, s-a aruncat asupra mobilului, gândindu-se că este de la clinică. Inima i s-a umplut instantaneu de frică, deoarece operația de multe ori abia începuse, iar dacă o sună din clinică, atunci doar pentru a-i da vești proaste. Dar suna Tatiana. Oxana nu o mai văzuse de aproape 2 săptămâni. Refuzase temporar serviciile ei, deoarece soțul era tot timpul acasă. A decis că prezența unei persoane străine îl va stresa. Tatiana, bine că ești tu. Voiam doar să aflu cum vă merge, Oxana, și dacă am nevoie de ajutorul meu. I-a făcut deja operația lui Grigorie Andrivic? Chiar acum se desfășoară, iar eu sunt pe cale să nebunesc. Nu-mi găsesc locul.
Oksana, încearcă să te calmezi. Vrei să vin la tine după muncă? Doar să vorbim? Vino, Tatiana, te primesc întotdeauna cu drag. Bine, voi lua un taxi și voi ajunge repede. După vizita lui Grigorie la Galina Antonovna, femeia a reușit să vorbească cu fiica ei o singură dată, și aceea la telefon. Natalia nu a vrut să se întâlnească. A spus că nu are timp. La întrebarea mamei ce o ocupă atât de mult, fiica a răspuns că nu este treaba ei. Nu vrea să împărtășească pe nimeni viața ei personală. Și în viața ta mai este loc pentru credință. Mamă, nu începe, bine? Până la urmă, tu m-ai convins să păstrez copilul. Eu nu am vrut să nasc. Ai promis că mă vei ajuta, așa că ajută-mă. Copilul mă împiedică acum să-mi construiesc viața personală. Să stea acum la tine, iar mai apoi vedem. Cel mai important este ca tatăl ei să-mi umple cardul regulat. Apropo, nu am mai primit nimic de la el de mult, deși ar fi timpul. Nu cumva a murit acolo, din întâmplare? A spus că face o examinare. I s-a făcut rău atunci când era cu mine. Doamne ferește să moară. Pe ce am să trăiesc? Grigorie are o operație pe inimă, orice se poate întâmpla. El a fost la mine, s-a văzut cu Vera, au vorbit atât de bine. A spus că nu o va părăsi pe fiică și că, dacă îi se întâmplă ceva, fiul se va ocupa de soră. Și mi-a dat bani pentru Veronica. Ce? De ce ai făcut asta? De ce ai spus că Vera locuiește cu tine? Acum nu-mi va mai da niciun ban. Ce? Ai decis să te amesteci cu el pe la spatele meu? Natalia, țineți limba în frâu, a răspuns mama, șocată. Ah, nu mă așteptam la asta de la tine. Așa că, din aci bani pe care ți va da pentru Vera, jumătate trebuie să-mi dai mie. Nu, mai mult. 2/3. Până la urmă, eu i-am născut fiica, pe care el o adoră atât de mult. Să plătească pentru ocazia de a o vedea. După conversația cu fiica ei, Galina Antonovna a fost atât de supărată încât i-a crescut tensiunea. Nu se aștepta la astfel de cuvinte dureroase de la fiica ei. Cum a putut să permită măcar gândul că mama ei, Egori, a înnebunit complet? Ce se întâmplă cu tine, fiică? Nu înțelegea Galina și nu își imagina cum să o ajute. Și cum poți ajuta o persoană dacă nu consideră că are nevoie de ajutor? Și totul îi convine. Cum curge totul, se întâmplă. Era amar să știe că Natalia se îndreaptă tot mai mult spre prăpastie și face lucruri teribile, respinându-și propria fiică. Când Oksana i-a povestit Tatianei despre tot ce s-a întâmplat în familia ei, aceasta nu știa cum să reacționeze. Să-i spună că era la curent sau să tacă. A decis că este mai bine să nu spună nimic. Nu se știe cum va percepe Oksana asta, mai bine să facă pe nimeni. Așa că, Tatiana, se pare că nu poți fi sigur de nimic și de nimeni. Am crezut că pe mine nu mă va afecta niciodată, dar uite, Oksana, pot să te ajut cu ceva. Vrei să fac curat. Pur și simplu așa, fără plată. Mulțumesc, Tatiana, nu este nevoie. Mă descurc. Curățenia mă distrage puțin. Cel mai important, nu știu ce să fac. Acum, când lui Grigoriei se face operația, îmi dau seama că nu-mi pot imagina viața fără el. Mă îngrijorez foarte mult pentru el. Ce? Sunt atât de slabă de caracter. Alta în locul meu la rur, dar eu nu pot. Oksana Valerievna a început să plângă. Tatiana i-a fost foarte milă, dar nu știa ce cuvinte să folosească pentru a o consola. S-a apropiat de ea și a îmbrățișat-o. Oksana, tu nu ești o persoană slabă, ești pur și simplu o persoană cu o inimă mare și iubitoare. Ea nu este capabilă să urască, dar este capabilă să ierte, iar acest lucru nu este dat oricui, departe de oricine. Mulțumesc, Tatiana. Am vorbit cu tine și m-am simțit mai bine. Eu, când eram cu Grigorie, încercam să mă țin bine, dar în sufletul meu se întâmpla ceva și nu știu cum să continui. Cum să trăiesc? Dar tu nu te gândi la asta acum. Să sperăm că operația va decurge bine, iar apoi veți decide. Așa e. E adevărat. Să sperăm doar că el se va face bine. Tatiana se pregătea să plece, când Oksane i-a sunat de la clinică și i-au spus că totul a decurs cu succes. Grigore Andrivici are toate șansele de recuperare completă și de a reveni la stilul de viață obișnuit. Doamne, îți mulțumesc!
A început din nou să plângă Oksana, după ce a vorbit cu medicul. Iată, vezi, toate grijile sunt în urmă. Mă bucur foarte mult. Mulțumesc, Tatiana, pentru sprijin, că m-ai ascultat și m-ai susținut. Știi, după divorț, îmi voi cumpăra o mică garsonieră. Nu cred că voi mai avea nevoie de ajutor în gospodărie, dar sper foarte mult că vom continua să comunicăm. Ca prietene sau chiar ca surori. Aș fi fericită să am o prietenă ca tine, Oksana. M-am atașat foarte mult de tine. Dar nu te grăbi să vorbești despre divorț. Poate că nu va fi. Nu știu, Tatiana. O parte din mine spune că soțul m-a trădat. Nu se poate ierta așa ceva, iar cealaltă parte nu își imaginează viața fără el. Tatiana a ieșit de la Oksana Valerievna și a sunat pe Victor. Bărbatul locuia în același cartier și a spus că o poate duce acasă. Nu s-au văzut de când a avut loc întâlnirea neplanificată dintre Daria și Victor. După 5 minute, în fața blocului a strigat bărbatul care a așteptat cu nerăbdare o nouă întâlnire. Între timp, Tatiana se gândea la Oksana și la ce ar face în locul ei. Ar ierta sau nu? Și era greu de răspuns, pentru că nu se afla în acea situație. Dar faptul că Oksana Valerievna avea cu adevărat o inimă iubitoare și bună nu ridica nicio îndoială. A sosit Victor. Salut! Acasă? Sau mergem undeva să stăm? Hai să lăsăm pentru altă dată. Oricum, m-am întârziat astăzi. Cum vrei. Atunci, poate, în weekend? Sâmbătă lucrez. Am 2 clienți noi, iar duminica putem. Lucrezi atât de mult. Ei bine, ce să fac? Salariul nu este mare. După moartea soțului, eu și fiica mea ne descurcăm greu. Tatiana, nu vreau să faci curățenie în apartament altora. Vreau să am grijă de tine și de Daria. Căsătorește-te cu mine. Căsătorie. A rămas surprinsă ea. Victor, nu mă cunoști atât de bine. Chiar așa. S-a mirat el sincer. Dar mi se pare că te cunosc de mult. Probabil pentru că te iubesc și nu îmi pot imagina viața mea fără tine. Hai să nu ne grăbim. Eu încă nu am înțeles cum se simte Daria în legătură cu faptul că mă întâlnesc cu tine. A fost o surpriză pentru ea. Nu a spus nimic concret, dar mi se pare că se supără. Este bună, drăguță, dar adolescentă. Copiii la această vârstă sunt deosebit de vulnerabili. Nu înțeleg întotdeauna că lumea este colorată. Văd fie alb, fie negru. Mi se pare că Daria crede că o trădez pe tatăl ei. Tatiana, sunt gata să aștept atât cât este nevoie, dar, te rog, nu mă respinge. După moartea Tamarei, am crezut că nu voi mai putea iubi pe nimeni, dar te-am întâlnit pe tine. Apropo, am uitat să spun. Veronica Stepanovna vrea să te cunoască. Soacra ta? Da, știi, părinții mei nu mai sunt în viață, iar ea a devenit pentru mine mai mult decât o soacră, ca o a doua mamă. I-ai povestit despre mine? I-am povestit. A fost foarte fericită. Ciudat. Tu ai fost soțul fiicei ei. Veronica Stepanovna este o femeie înțeleaptă. Ea mi-a spus de mult că nu ar trebui să fiu singur. Viața continuă. Și așa este. Tatiana, promiți că te vei gândi la propunerea mea? Grigore a deschis ochii și nu a înțeles imediat unde se află. I-a trebuit ceva timp să-și amintească totul. Inclusiv frica lui din ajunul operației, când se gândea că, poate, nu își va mai vedea niciodată apropiații. Dar, se pare, acest lucru nu s-a întâmplat. A mișcat mâna și a clătinat ușor capul. Este viu? Nu cumva totul a decurs bine și acum va fi sănătos? Soarta s-a arătat binevoitoare și i-a oferit o șansă. Asta înseamnă că trebuie să profite de acest dar în cel mai bun mod posibil. Și cel mai important, nicio minciună. Trecuse timpul, iar Galina Antonovna nu reușise să ajungă la fiica ei. Ea deja își pierduse speranța de a schimba ceva. Natalia a renunțat la muncă și s-a apucat, cum s-ar spune, de toate relele. Acum viața ei era plină de cluburi, restaurante și bărbați. Nu își amintea de fiica ei. De fapt, nu a uitat să-i reamintească mamei să-i trimită bani, de îndată ce îi va prinde la Grigorie. Între timp, cheltuia tot ce reușise să strângă în anii relației cu el. Fetița îi ducea dorul mamei și o întreba pe bunica de ce nu vine să o ia acasă. Chiar și educatoarea de la grădiniță a întrebat-o pe Galina Antonovna ce s-a întâmplat cu mama Verei,
De ce nu o aduce la grădiniță și nu o ia acasă? Natalia lucrează mult acum, a mințit ea. Are un nou loc de muncă departe de casă și trebuie să se trezească devreme și să se întoarcă târziu, așa că acum eu mă ocup în principal de nepoată. Înțeleg, a suspinat educatoarea. Pe fața ei, Galina a înțeles că nu a crezut prea mult în cuvintele ei. De îndată ce Grigore a fost transferat din terapie intensivă în secția obișnuită și i s-a permis să folosească telefonul, a sunat-o pe Galina Antonovna și i-a spus că operația a decurs bine. Mă bucur foarte mult pentru voi. Și pentru Vera, ea te întreabă în fiecare zi și așteaptă să te vadă. De îndată ce mă vor externa, voi veni imediat. Și eu îmi doresc foarte mult. Cum este ea? Totul bine, sănătoasă. Merge la grădiniță. Dar Natalia nu se interesează de fiică. Grigore, e bine că operația este deja în urmă și te vei face bine în curând. Nu îmi pot imagina dacă nepoata mea ar rămâne fără tată. Poate că Natalia se va răzgândi. Eu, de îndată ce ies din spital, voi vorbi cu ea. La telefon nu vreau. Mai bine să ne întâlnim personal. Vorbește. Desigur. Da. Nu a vrut să mă asculte. Apoi Grigore a sunat pe Igor, iar apoi s-a decis să o sune pe Oxana. Salut! Ce mai faci? Dar eu ce? Tu cum ești? Cum te simți? Mă simt minunat. Sper că inima mea va mai bate mult timp de acum înainte. E bine. Mă bucur foarte mult. Chiar te bucuri? Bineînțeles. Credeai că îți doresc rău? Nu cred. Mi-ar plăcea foarte mult să te văd. Doctorul a spus că mâine va fi deja posibil. Igor va veni. Dar tu? Nu știu. Grigorie, mă voi gândi. Nu pot promite nimic deocamdată. Îți mulțumesc. Pentru ce? Pentru că nu m-ai respins după tot ce ai aflat despre mine. Ai continuat să mă susții și să ai grijă de mine. Pentru că acum vorbești cu mine, deși ai fi putut să nu răspunzi deloc. Pentru că ai fost și ești în viața mea. Mi-ar plăcea să spun că vei fi. Deși vei fi oricum, nu putem deveni străini unul pentru celălalt, avem copii și nepoți. Dacă nu vom fi împreună, sper că măcar vom putea comunica. Probabil că vom putea. Acum comunicăm. Bine, Grigorie, cred că trebuie să te îngrijorezi și să te odihnești mai mult. Da, eu doar mă odihnesc. M-am săturat să stau întins. Mâine Igor îmi va aduce cărți. Măcar voi petrece timpul cu folos. Oxana, te voi aștepta foarte mult. Dar Oxana nu a mers la soțul ei în spital, deși pregătise pentru el bunătăți permise de medic și le-a trimis prin fiul ei. Îi dorește să-l vadă pe soț, dar și-a stăpânit impulsul, gândindu-se că el va percepe asta ca pe o dorință de împăcare. Iar ea nu era pregătită. Nu se poate pur și simplu să închizi ochii la faptul că Grigore a mințit-o atât de mult timp, chiar dacă acum se căiește sincer. Totuși, ea nu era încă pregătită să-l ierte. Acum, când Oxana nu mai era chinuită de frica pentru viața lui, putea privi mai calm și mai rațional la relația ei cu Grigore. Înțelegea că a fi dușmani nu le-ar folosi la nimic. Se vor vedea și vor comunica oricum. Prea multe lucruri îi leagă, dar a trăi ca înainte, probabil, nu va mai fi posibil. Duminică, Tatiana și Victor au mers în vizită la Veronica Stepanovna. Tatiana i s-a părut ciudat. Merge cu un bărbat pentru care are sentimente, în vizită la mama soției sale decedate. Oare chiar se va bucura să o vadă? Dar Victor a reușit să o convingă pe Tatiana că nu are de ce să se teamă. Și trebuie să se cunoască, deoarece el va continua să aibă grijă de soacră și să o viziteze. Sunt sigur că vă veți plăcea. De data aceasta, când a ieșit din casă, Tatiana nu a mai inventat nimic și a spus fiicei ei, așa cum este, unde merge și de ce. Fetița s-a mirat, dar nu a comentat nimic. A întrebat doar dacă poate invita prietene în vizită. Desigur, invită. Vrei să mâncați ceva? Acolo în frigider sunt borș și chiftele. Tatiana nu a înțeles dacă fiica ei era supărată că mama ei se întâlnește din nou cu Victor sau dacă s-a obișnuit deja. Dar deja faptul că fiica nu a pus cerințe, ceea ce Tatiana se temea atât de mult, nu putea să nu o bucure. Veronica Stepanovna s-a dovedit a fi într-adevăr plăcută și binevoitoare. Ea a primit-o călduros pe Tatiana și a făcut-o să se simtă binevenită. Iată, se pare că trebuia să mă îmbolnăvesc,
ca Victor să mă aducă fructe și să vă întâlniți. Apropo, Tatiana, pe cine ai vizitat atunci? Pe Galina Antonovna. Galina, te cunoști? Nu, pur și simplu după moartea soțului am lucrat ca menajeră, iar Galina Antonovna a fost clienta mea, avea nevoie de o curățenie ocazională. Galina. S-a mirat și mai mult Veronica Stepanovna. Nu m-aș fi gândit. Ea este atât de harnică, se descurcă foarte bine cu tot. Dar, bine, nu este treaba mea. Când a plecat de la Veronica Stepanovna, Tatiana s-a întâlnit în curte cu Galina Antonovna. Femeia se plimba cu Vera în curte, iar ele tocmai se pregăteau să plece acasă, când din bloc au ieșit Tatiana și Victor. Tatiana a vrut să treacă pe lângă, fără să salute, deoarece după întâlnirea anterioară a rămas cu un gust foarte neplăcut, dar Galina Antonovna a oprit-o singură. Tatiana, bine că te-am întâlnit. Am vrut să te sun, dar nu am avut curaj, iar acum te-am văzut și am realizat că trebuie să-ți cer iertare. Tatiana, data trecută te-am împins spre nedreptate, eram în disperare și nu înțelegeam ce fac. Am vrut să o ajut pe fiica mea și aproape am comis un act rușinos. Iartă-mă! Viața, în cele din urmă, a pus totul la locul său. Soția lui Grigore a aflat despre relația lui cu Natalia și despre Vera, dar asta nu schimbă nimic. Nataliei nu-i mai trebuie Grigore, iar fiica nu-i mai trebuie. Cum adică nu-i mai trebuie? Tatiana nu a crezut. Așa s-a întâmplat. Bine, Tatiana, nu te voi reține. Mă bucur că am avut ocazia să cer iertare, privindu-te în ochi. Și, desigur, nu este treaba mea, dar vreau să spun că bărbatul acesta, Victor, este un om foarte bun, îl cunosc de mult. Și cu soacra lui, fosta Veronica, suntem prieteni, ea vorbește mereu despre el ca despre un om de aur. Ei bine, acum am spus tot, nu te voi reține. După aceste cuvinte, Tatiana s-a simțit mai bine, atât din cauza cuvintelor frumoase despre Victor, cât și din faptul că omul a realizat greșeala și și-a cerut iertare. Asta valorează mult. Grigore a așteptat cu nerăbdare ca Oxana să vină la el în spital, dar acest lucru nu s-a întâmplat. Numai fiul său mai mic, Igor, l-a vizitat. Alexandru era în continuare supărat pe tată. În ziua externării, pentru Grigore a venit doar Igor, mama nu a vrut. Ei bine, tată, mama poate fi înțeleasă. Da, înțeleg. Fiule, eu însumi nu știu la ce sper. Am făcut o prostie, iar acum vreau ca totul să fie ca înainte. Dar, se pare, nu va mai fi ca înainte. Mama te iubește, dar este foarte supărată. Și Alexandru este supărat. Da, am înțeles, nu m-a sunat niciodată, nici înainte de operație, nici după. Tată, nu te mai încărca. Cel mai important este că totul a decurs bine, ești din nou în picioare, iar restul se va rezolva cumva. Nu am reușit să aflu de la cine a aflat mama despre escapadele mele. Atunci a mers la coafor, iar când s-a întors, nu era ea însăși. Și cel mai important, eu mă pregătisem în acea zi pentru o discuție cu ea, dar cineva m-a întrecut. Tată, asta este soacra mea. Nu a făcut-o intenționat. Așa s-a întâmplat că, în timp ce mama era la coafor, Lilia Petrovna făcea manicură acolo. Și-a povestit totul, toate ultimele noutăți. Iar mama noastră nu a observat. Da, ei bine, eu sunt de vină. Am întârziat cu mărturisirea, iar acum a ieșit așa, neplăcut. Săraca Oxana, nu îmi pot imagina ce a simțit. Și în același timp, voia să tacă din cauza inimii mele bolnave. Mama ta, fiule, este o femeie extraordinară, iar eu sunt doar un idiot. Igor l-a condus pe tatăl său până la apartament, l-a salutat pe mama și a plecat să-și rezolve treburile. Oxana i-a propus fiului să rămână, dar el a refuzat. Spală-te, schimbă-t. Eu între timp voi pune masa. Iar lui Grigore, inima se strângea de gândul că aceasta ar putea fi ultima lor masă împreună cu Oxana. Chiar nu a fost o mare bucurie că operația a decurs bine și că acum este aproape sănătos. Gândul că în curând va rămâne singur fără Oxana era chinuitor pentru el. Și era și mai chinuitor să realizeze că el este singurul vinovat. Dacă ar fi putut să întoarcă timpul înapoi și să corecteze totul, ar fi trecut pe lângă Natalia. Ar fi rezistat tinereții și frumuseții ei. Dar, din nou, există Vera, regretă el că are o fiică? Desigur că nu.
Și acum, gândindu-se la ea, inima lui Grigore s-a umplut de o imensă duioșie. Când a intrat în bucătărie, Oxana deja pregătise masa. Au mâncat în tăcere. Era neobișnuit. Tăcerea era asurzitoare și grea. Parcă apăsa din toate puterile pe umeri și îi îngreuna respirația. Trebuie să vorbim. Grigorie. Hai să vorbim. Cât timp ai fost în spital, m-am gândit mult la tot ce s-a întâmplat, la noi doi, la viitorul nostru. Și ce ai decis? O cană spartă poate fi lipită, dar nu va mai putea fi băut din ea. Vrei să divorțezi? Pur și simplu nu îmi pot imagina cum vom putea trăi mai departe și să facem ca nimic să nu s-a întâmplat. Mai ales că ai o fiică. Feii ei au crescut de mult, sunt independenți, iar fiicei ei trebuie un tată. Ea este atât de mică. Și nu m-am gândit să renunț la ea. Eu doar am rupt relațiile cu mama ei. Asta nu mai este atât de important. Grigorie, ai rupt sau nu? Hai să divorțăm. Este decizia ta finală. Dat și încă ceva. Pentru a nu ne complica cu vânzarea apartamentului și împărțirea bunurilor, sunt de acord ca acest apartament să rămână al tău, cu condiția să ne cumpărăm altul. Ai bani, nu-i așa? De ce mi-ar trebui un apartament atât de mare fără tine? Rămâi aici, iar copiii și nepoții vor veni la tine. Iar eu mă voi descurca cu o garsonieră undeva aproape de muncă. Ei bine, să ne gândim, poate ai dreptate. Nepoții iubesc să rămână aici, iar în curând Igor și Cristina vor avea un bebeluș. Poate că ar fi mai bine să cumperi un apartament cu 2 camere, să poți să-ți iei fiica la tine în weekend. Fetița va avea o cameră separată. Oxana, nu încetez să mă mir de tine și în același timp să te admir. Alta în locul tău ar fi făcut o isterie, m-ar fi numit cu tot felul de cuvinte urâte. Iar tu discuți atât de calm despre tot și te gândești chiar la ce ar fi mai bine pentru fiica mea. Și la ce te miri, Grigorie? Crezi că în toată viața noastră de familie am făcut vreodată o isterie? Nu mă amintesc. Nu, niciodată. Ce să zici? Și probabil că nu a fost motiv. Iar acum este așa. Se pare că isteria nu este pentru mine. Nu văd niciun sens în ea. Ce se va schimba? Nimic. Îmi este greu, dar am acceptat această situație așa cum este. A fost timpul să accept. Nu vreau ca fetița aceasta, Vera, să sufere. Să fie măcar cineva fericit. Apropo, te gândești să o vizitezi? Da, ea te așteaptă foarte mult. Locuiește în continuare cu bunica. Mama nu se interesează de ea. Ei bine, cu atât mai mult. Fetița are nevoie de tine acum mai mult ca niciodată. Du-te la ea. Iar mâine vom depune cererea de divorț. A sosit aniversarea morții lui Serghei. În acea zi, Tatiana a mers la cimitir. Inițial, se planificase să meargă împreună cu Daria, dar cu o zi înainte, fetița s-a îmbolnăvit, iar Tatiana a decis că este mai bine să rămână acasă. Victor, cu care a împărtășit planurile, s-a oferit să o ducă cu mașina. De asemenea, voi merge să-i aduc flori Tamarei. Apropiindu-se de mormânt, Tatiana a descoperit cu surprindere că nu este singura care a decis să vină aici astăzi. Bună! Artiom! Tatiana! S-a mirat, dintr-un motiv oarecare, verișorul lui Serghei. Bună! A trecut un an. Nu-mi vine să cred. Da, nu-mi vine să cred. A fost de acord ea, observând că Artiom se sprijinea de un baston. Se pare că șchiopăta după rănile suferite. Și, în general, arăta rău. A slăbit mult, s-a îmbătrânit, parcă a îmbătrânit cu 10 ani. Ce mai faci? L-a întrebat Tatiana pe fostul ei rudă. Știu ce s-a întâmplat cu tine. Larisa a venit să mă viziteze. Îmi pare rău, dar mă bucur că te-ai făcut bine. Nu complet încă. Vezi, mă sprijin de baston. Probabil că șchiopătatul va rămâne pentru totdeauna. Și mai sunt o grămadă de alte probleme. Dar asta e nimic în comparație cu faptul că aș fi putut muri. Tatiana s-a apropiat de monument. A pus flori. Tatiana, știu că Larisa a fost la tine și a cerut iertare. Vreau și eu. Nu am fost de mult timp în spital, dar nu am avut curajul să vin la tine sau să te sun. Dar astăzi m-am gândit că tu vei veni aici și ne vom întâlni. Sunt foarte vinovat. Dar, după cum vezi, viața m-a pedepsit pe deplin. În timp ce zăceam acolo în spital între viață și moarte, am gândit atât de multe,
Când mi-am revenit, am realizat cât de greșit trăiesc. Am decis că, dacă scap, voi începe totul de la zero. Și voi face neapărat o faptă bună. E bine că ai realizat totul, Artiom. Din păcate, este o mare pierdere. Tatiana, eu și Larisa am decis să luăm un copil din orfelinat. Dar voi ați spus întotdeauna că nu vreți copii. Nu, pur și simplu nu ne-a ieșit. Nu știu care este cauza. Dar acum vreau să devin tată, chiar și al unui copil adoptat. Vreau să aduc bucurie unui băiețel sau unei fetițe. Încă nu am decis pe cine vrem. Probabil că vom merge, ne vom uita la copii, iar apoi, cum ne va spune inima. Ei bine, îți doresc mult succes cu Larisa. Să vă iasă totul bine. Este, într-adevăr, o faptă foarte bună. Mă bucur pentru voi. Și, Tatiana, îți voi returna banii. Mi-am scos deja mașina la vânzare. De îndată ce o vând, îți voi returna datoria. Nu păstra supărare. Am acționat urât. Îmi este foarte rușine. Și astăzi i-am cerut iertare lui Serghei. I-am promis că îți voi returna totul. Până la ultimul ban. Nu mă grăbesc. Îți vei da seama când poți. Tu îngrijorează-te, recuperează-te cât mai mult posibil. Iar acum, permite-mi să rămân aici singură. Vreau să vorbesc cu Serghei. Desigur, Tatiana, poate te pot duce? Eu încă mai am mașina. Nu, mulțumesc. Mă așteaptă cineva. Femeia a privit în urma lui Artiom, care se îndepărta încet, gândindu-se cu tristețe cât de mult s-a schimbat. Întotdeauna atât de încrezător, cu spatele drept, cu un torace puternic și muscular. Acum părea un bătrân, a plecat și sprijinindu-se de un baston. Au trecut 6 luni. Oxana și Grigore au divorțat. Bărbatul și-a cumpărat un apartament cu 2 camere, pentru ca Vera să aibă o cameră a ei în casa lui. Oxana a rămas în apartamentul lor comun, dar se gândea că ar putea să-l vândă și să cumpere unul nou. Era prea greu pentru ea să trăiască în aceeași atmosferă care îi amintea atât de mult de vremea când era cea mai fericită și iubită femeie din lume. Uneori, Tatiana venea în vizită. Femeile au devenit adevărate prietene și au trecut la tu. Tatiana nu mai făcea curățenie în apartamente. Nu mai era nevoie. Artiom și-a respectat promisiunea de a-i returna Tatianei toți banii, ceea ce a îmbunătățit foarte mult situația financiară și i-a permis să-și îndeplinească unele vise, inclusiv să meargă la mare. În plus, ea nu mai era singură. Relația ei cu Victor a crescut în sentimente serioase. Daria nu a acceptat imediat, dar în cele din urmă a acceptat alegerea mamei. Oxana a jucat un rol important în acest proces. Ea a convins fetița că mama ei merită să fie fericită. Și nu trebuie să renunțe la dragoste și fericire în niciun caz. Este un dar neprețuit al destinului. Iar destinul nu îi place când cineva neglijează darurile sale. Victor și Tatiana s-au căsătorit, organizând o cină mică acasă pentru cei mai apropiați. Au fost Oxana Valerievna și Veronica Stepanovna. Grigore încearcă să petreacă cât mai mult timp cu fiica sa. Vera rămâne adesea la el în weekend. Acum poartă numele tatălui ei și se bucură că poate merge cu el peste tot. S-a împrietenit foarte bine cu Nastia, fiica lui Igor. Vera a fost fericită să afle că are atât de mulți rude și frați mai mari. Alexandru a reușit să-l ierte pe tatăl său în timp și să accepte sora lui mai mică. Cât despre Natalia, nu cu mult timp în urmă s-a căsătorit cu un bărbat destul de înstărit. De fapt, tocmai acest lucru a jucat un rol decisiv în decizia ei de a-și lega viața de un om care, la fel ca Grigore, ar fi putut fi tatăl ei. Alegerea lui a pus condiția că nu are nevoie de copii, are deja proprii, mari, din 2 căsătorii anterioare. Lui este suficient. Natalia l-a asigurat pe bărbat că Vera va continua să locuiască cu mama ei sau cu tatăl ei biologic și că nu va apărea în casa lui. Vera, desigur, la început îi ducea dorul mamei și o întreba mereu despre ea, dar treptat s-a obișnuit cu absența ei. De ea au grijă bunica, tatăl, frații mai mari și soțiile lor. Poate că, cândva, Natalia va regreta că a renunțat la fiica ei și va dori să reia relația cu ea. Numai că, cel mai probabil, va fi deja prea târziu. Vera nu o va ierta. Grigore îi duce dorul Oxanei. Uneori se văd, chiar ies împreună în parc, pentru că, în ciuda tuturor, nu vor deveni străini unul pentru celălalt. Multe lucruri îi leagă.
Oxana s-a întâlnit cu Vera, fetița i-a plăcut foarte mult. De fapt, a simțit o ușoară tristețe când și-a amintit de fiica ei nenăscută. Dar s-a întâmplat că visul acesta s-a împlinit doar pentru Grigore. Cine știe, poate că va trece timpul și eroii noștri vor fi din nou împreună, sau poate că totul va rămâne așa cum este. Oamenii văd adesea în viață doar alb și negru, uitând că viața are o mulțime de nuanțe diferite și nu întotdeauna se pot lua decizii clare atunci când te confrunți cu o problemă. Dar un lucru se poate spune cu siguranță. Mai devreme sau mai târziu, viața va pune totul la locul său.